Viața dincolo de mormânt. Profesor Scarlat Demetrescu. Introducere. Cu mii de ani în urmă omul nu era atât de știutor de cele ce se află în jurul lui și de legile care conduc materia. Trăia o viață simplă în mijlocul naturii, muncind din greu pentru a-și agonisi cele necesare traiului. Dar tocmai prin faptul că era lipit de natură avea mereu înaintea ochilor măreția muntelui, auzea vuietul codrilor, se îmbăta de splendoarea răsăritului soarelui și noaptea îl fascina bolta înstelată a cerului. Această nemărginire, această splendoare năștea în mintea lui întrebări și sufletul său descoperi mai târziu pe autorul lor, o forță infinită, o voință infinită, o înțelepciune infinită, Tatăl Ceresc, Creatorul a tot ce știm și nu știm, a ceea ce vedem și nu vedem. Înfrigurat, temător, plin de respect, își înălță el ruga către cel atotputernic, să-l lumineze, să-l apere, să-l ierte. Și așa secolele s-au înșirat și omul și-a intrat în legătură cu puterile din spațiu și s-a bucurat în simplitatea cunoștințelor lui, de fericirea de a auzi vocea cerului, de a fi povățuit, condus și ridicat la lumină. Pe măsură ce omul se ridica în cunoașterea materiei și afla tot mai mult din legile care o conduc, cu cât viața lui se îndepărta de natură îndreptându-se tot mai mult spre sate și orașe, cu cât traiul lui devenea mai abundent și mai luxos, cu atât mintea lui era mai distrată, până când a pierdut complet contactul cu cei ce conduc viața și ordinea în univers. Inițial era conștient de existența unei lumi invizibile cu care intra în relație, dar mai târziu nu-și mai aduse aminte de ea, materialismul copleșindu-l cu desăvârșire. Cu toată suferința, cu toată dragostea și lumina pe care a asemănat-o pe pământ fiul iubit al Tatălui Ceresc, omul tot nu a devenit mai bun, mai iubitor de aproapele lui. Răul lua proporții din ce în ce mai mult. Așadar, către mijlocul secolului trecut, cu învoirea celui atotputernic, din lumea invizibilă se coborâră spiritele celor morți, manifestându-se printre oameni prin diferite mijloace. Misterele sanctuarelor orientale au reînviat, fenomenele oculte din Evul Mediu s-au reînnoit, se născu spiritismul. La început manifestările erau inferioare, mesele se învârteau ca într-un dans nebun, obiectele se mișcau de la un loc la altul fără să fie atinse, zidurile vibrau, mobilele trosneau și loviturile se auzeau în diferite obiecte și în podea. Existau o serie de fenomene, e drept vulgare, dar numai puțin convingătoare, potrivit timpului și stării de spirit pozitive a societății moderne. Aceste fenomene vorbeau simțurilor, pentru că ele sunt porțile care duc la înțelegere. Aceste impresii deșteaptă în om surpriza, îl împind la cercetare și mai apoi aduc convingerea. După o perioadă de fenomene grosolane, aceste manifestări îmbracă o nouă înfățișare. Loviturile se ordonează, urmând după un alfabet convențional stabilindu-se astfel comunicări inteligente. De acum lumea invizibilă intră în comunicare cu lumea terestră și omul este zguduit în cunoștințele și în credința lui. Află că există un spirit nemuritor, află scopul lui pe pământ și țelul către care este destinat să ajungă. Ca și creștinismul la începutul lui, și spiritismul în primele timpuri a fost batjocorit, calomniat, persecutat, pentru că aducea la cunoștință lucruri noi pe care știința nu le putea explica. Dar timpul își face opera lui. Omul vede, reflectează, oscilează și mai apoi se convinge. Azi aceste manifestări cuprind tot pământul. Pe când la început ele erau simple și vulgare, azi îmbracă un caracter tot mai înalt. Medium scriu comunicări transmise de duhuri din spațiu. Instrumente muzicale cântă fără contactul omului. Creioanele scriu singure pe hârtie, conduse de o mână nevăzută. Se aud voci din spațiu, răsună melodii sublime care par a coborî din cer, tulburând chiar și pe cei mai materialiști. În fine, în timpurile din urmă, entități din lumea invizibilă se încorporează în câte un medium adormit și comunică prin viu grai asistenților lucruri din trecut sau care se vor realiza în viitor. După 3 luni, timp în care nu s-a petrecut nimic ieșit din comun, loviturile au revenit, dar de data aceasta mult mai impresionante. Se auzeau lovituri în podelele casei, tremurau zidurile, fenomene ce se produceau mai cu seamă în timpul nopții. Din această cauză nu mai era chip de dormit. Obosită, îngrijorată, familia chemă vecinii ca să-și dea și ei părerea. Lumea veni din toate părțile, s-au pus la pândă 5-6 inși prin podul casei,
Alții prin pivniță și alții au înconjurat casa, dar nu au aflat nici ei nimic. Într-o seară, doamna Fox se culcă cu cele două fiice ale sale în aceeași cameră, dar abia au adormit că loviturile începură și mai puternice ca altădată. Atunci una din fete bătu și ea cu degetele în podea, imitând pe agentul invizibil. Observă curând că atunci când bătea mai des, când rărea sau oprea bătăile, agentul o imita bătând și el la fel. Arunci domnișoara Fox i s-a adresat. Lată, eu bat 2 lovituri. Bate și tu 2. Și imediat agentul a răspuns prin 2 lovituri. Lată, bat 5. Agentul bătu 5 și așa mereu. Agentul bătea numai de atâtea ori de câte ori lovea și domnișoara Fox. Mamei domnișoarei Fox îi veni atunci în minte să întrebe, spune-mi, invizibilule, câți ani are fata mea Caterina? Au urmat loviturile indicând exact numărul de ani pe care îi avea această copilă. Mirată, doamna Fox întrebă, invizibilule, ești o ființă omenească? Nu, i se răspunse nimic. Întrebă a doua oară, ești sufletul unui muritor de pe pământ? Dacă da, lovește de 2 ori. Imediat se auziră 2 lovituri. Aceasta este cea dintâi conversație consemnată a timpurilor moderne între un pământean și o ființă din lumea spațiilor. Doamna Fox îl mai întrebă, dar dacă aș chema vecinii, tu ai răspunde și la întrebările lor? Răspunsul a fost afirmativ. Vecinii chemați din nou au pus rând pe rând întrebări și erau mirați cu toții de răspunsurile exacte pe care le primeau. Unuia dintre asistenți mi veni în minte un procedeu ingenios. Ascultă, suflete, zise el, eu am să înșir literele alfabetului, iar tu să lovești la litera cu care dorești să formulezi o silabă sau să începi un cuvânt. Și spiritul execută admirabil. Astfel au aflat că cel cu care vorbesc este spiritul unui om care s-a numit Charles Ryan, a locuit în casa unde șade acum doamna Fox, că era colportor de meserie și că a fost asasinat cu mulți ani în urmă, la vârsta de 32 de ani, de către stăpânul casei pentru a-i lua banii pe care îi agonisise. Vâlva acestui straniu fenomen se răspândi ca fulgerul și în curând sosiră din toate părțile magistrați, ziariști, profesori, medici etc. ca să vadă și ei acest ciudat fenomen. Familia Fox se mută într-o altă casă, dar agentul invizibil o urmărea peste tot locul. În fine, se decise să plece din orașul Hydesville în orașul Rochester, dar nici aici n-a scăpat de prietenul invizibil și de lumea care năvălea cu întrebări și o silea să îi se permită să cerceteze, dacă nu e la mijloc vreo șarlatanie. Din această cauză, bieții oameni nu mai aveau momente de liniște, ba chiar într-o zi lumea adunată se dedă la manifestări dușmănoase pe motivul că sunt în legătură cu dracul și puțin a lipsit să nu fie chiar omorâți de bigotismul omenesc. În această epocă au început să se producă și prin alte ținuturi diferite manifestări, întinzându-se în curând în toată S. Ziarele din acea epocă scriau articole zilnice asupra acestor cazuri, încât autoritățile, dar mai ales savanții, vedeau în aceste împrejurări o cauză, o tulburare a minților și au hotărât să le cerceteze pentru ca să demonstreze lumii absurditatea existenței unor ființe invizibile. Cu această misiune a fost însărcinat Edmund, șeful Curții Supreme din New York și în același timp președintele Senatului, ca împreună cu marele profesor de chimie al Academiei Naționale, Mapes, să cerceteze și să se pronunțe asupra acestor cazuri. Concluziile raportului lor sunt: fenomenele sunt absolut reale și nu pot fi atribuite decât unor ființe invizibile. Din acest moment toată lumea avea ca subiect de discuție fenomenele spiritiste. Celebrul savant Robert Hare, profesor la Universitatea din Pennsylvania, a făcut și el cercetări personale, scrise, și se pronunță categoric cum că există spirite care sunt foarte doritoare să comunice cu noi oameni, trăitori pe pământ. Un alt mare savant, în același timp diplomat și scriitor cu renume, Robert Dalehaven, scrise și el mai multe cărți care au avut un mare succes în lumea întreagă. De atunci mari celebrități ale S.L. au scris și au vorbit de existența acestor spirite. Aceste fenomene au început să se producă însă și în alte țări. Anglia este țara unde ele au fost cercetate metodic și studiate în amănunt. În anul 1869 se formează o societate, savanți, lumini intelectuale dintre cele mai mari ale lumii, printre care cităm pe Lubbock, Wallace, Crookes,
Huxley și alții, care au decis să adune fenomenele produse în Anglia și să le cerceteze. După 18 luni de studii și experiențe, Comisia în raportul ei recunoaște realitatea acestor fapte și conchide la existența unei lumi invizibile, populată de entități trăitoare în spațiile infinite. De atunci episcopi, ziariști, medici s-au ocupat și au scris mii de pagini despre acest adevăr al existenței sufletului după moarte și al manifestărilor lui printre noi, pământenii. Cităm între alții pe Stanton Moses, profesor la facultatea din Oxford, pe Oliver Lodge, rectorul Universității din Birmingham, Valery, fizician și inginer, Morgan, președintele Societății Matematicienilor din Anglia, V. Barrett, profesor la Universitatea din Dublin și lista este destul de lungă. Rând pe rând, în Italia, Franța, Germania, Spania și în alte țări s-au produs fenomene spiritiste îmbrăcând o infinitate de forme. În Franța aceste fenomene au fost studiate de savantul Charles Riquet, astronomul Camille Flammarion, de Gibier, directorul Institutului Antirabic din New York, poetul și scriitorul Victor Hugo, de Duclaux, directorul Institutului Pasteur etc. Italia enumera printre spiritiști pe savantul Cesare Lombroso, pe Schiaparelli, directorul Observatorului din Milano, Ercole Chiaia, profesor la Universitatea din Neapole, de Milesi, profesor la Universitatea din Roma și alții. Și acum, după ce am vorbit despre manifestările spiritiste din timpurile moderne și personalitățile de seamă care în urma numeroaselor comunicări din diferite țări au studiat și au scris despre aceste fenomene, vom concentra cunoștințele adunate prin aceste comunicări despre lumea invizibilă și evoluția omului și prin sintetizare le vom expune în paginile următoare. Planurile în care își duce omul existența, pământul cu toți munții, văile, dealurile, câmpiile, mările și uscatul, plantele și animalele care îl populează, rasele de oameni și aerul care ne înconjoară, constituie lumea fizică sau planul fizic. Toate lucrurile și ființele din lumea fizică sunt formate din materie cea mai concentrată, cea mai densă, numită materie fizică. Ea este percepută prin simțurile corpului nostru fizic, poate fi văzută, pipăită, cercetată în laborator. Departe de pământ, dincolo de atmosfera lui se află o pătură de o altă materie, în stare eterică, cu mult mai fină, formată din atomi extrem de fini, materie care nu mai poate fi cercetată cu organele fizice ale omului. Această pătură de materie fină constituie planul astral. Materia planului astral pătrunde atmosfera, se furișează printre moleculele și atomii fizici ce intră în alcătuirea regnului mineral, vegetal și animal, pătrunde peste tot, prin toate, până în centrul pământului. Prin urmare noi, oamenii, pe lângă materia fizică, solidă, lichidă, gazoasă, radiantă, suntem înconjurați și de materie astrală. Ca să înțelegem această penetrație a materiei astrale prin materia și corpurile fizice, ne vom referi la pătura de aer care se află deasupra apei oceanelor. Este adevărat că aerul din atmosferă și apa oceanelor sunt două stări diferite ale materiei. Cu toate acestea, aerul pătrunde în apa oceanului, asigurând viața plantelor și animalelor. Deși aceste două elemente sunt separate, totuși unul dintre ele, cel subtil, pătrunde prin cel dens. Tot astfel materia planului astral pătrunde materia planului fizic. Dincolo de planul astral se află o altă categorie de materie, care constituie planul mental, planul spiritual. Materia planului mental e cu mult mai fină decât cea a planului astral. Atomii care formează această materie sunt de cea mai fină constituție. Mintea noastră, extrem de redusă, nu poate înțelege rarefierea, finețea acestei materii, și nici nu găsește în lumea fizică ceva de comparat. Substanța care este răspândită în planul mental este așa de fină, încât e considerată a fi esența materiei, prima fază, începutul materiei, intermediarul între energie și materia astrală, este eterul de bază de la care și cu care încep toate creațiile din univers. După cum materia astrală străbate materia fizică, tot astfel și materia planului mental străbate materia astrală și pe cea fizică până la centrul pământului. Prin urmare, omul este scăldat de un ocean de materie mentală, astrală și fizică, aerul. Aceste trei materii intră în constituția corpurilor de pe pământ astfel. Mineralele vor avea numai materie fizică și astrală,
Plantele vor avea materie fizică, astrală și, cele superioare, o infimă parte din materie mentală. Animalele vor avea materie fizică, astrală și materie mentală proporțional cu gradul de superioritate al animalului. Omul este constituit din materie fizică, astrală și mentală. În existența lui veșnică, omul va trăi în acest circuit care începe în planul fizic, apoi în cel astral, după care va trece în planul superior, în planul mental, pentru a reveni din nou ca om pe pământ sau pe altă planetă și așa mii și mii de ani, învățând și evoluând mereu. Corpul fizic al omului, corpul nostru, format din carne, oase, sânge, diferite organe, nu este altceva decât unul din învelișurile ființei noastre reale, învelitoarea externă a spiritului nostru, servindu-i ca instrument de manifestare, pentru a putea observa, munci și gândi în lumea fizică, în lumea vizibilă. Acest corp este format din materie fizică sub 7 stări distincte unele de altele, solidă, lichidă, gazoasă și 4 stări de materie eterică sau radiantă, de o finețe din ce în ce mai mare. Oricare din aceste 7 stări pot să se transforme în una inferioară, prin concentrare sau condensare, și pot să se transforme într-o stare superioară, prin rarefiere sau dilatare. Așa, de exemplu, un solid poate deveni lichid, iar acesta un gaz sau invers. Eterul 4 să dea prin condensare eterul 3,2, un și să treacă mai departe în gaz, lichid și la urmă în solid. După cum un meșteșugar poate produce lucrări mai fine, mai de artă, având un bun instrument, tot astfel spiritul omului va putea lucra, cugeta, voi, într-un cuvânt, se va putea manifesta cu atât mai bine cu cât învelișul său va fi mai pur și mai armonios constituit. Ca atare, corpul nostru trebuie să fie educat, întreținut curat, dezvoltat prin exerciții fizice și constituit din elemente care să facă din el un instrument admirabil pentru evoluția omului spirit pe pământ. Deoarece materialele din care se constituie corpul fizic sunt de două categorii, unele vizibile, tangibile și analizabile, iar altele invizibile și deci imposibil de cercetat, suntem nevoiți să deosebim în corpul nostru fizic două părți, corpul carnal și corpul eteric sau dublul eteric al corpului carnal. Corpul carnal este partea cea mai externă a corpului nostru fizic. El este format dintr-un complex de organe, fiecare organ la rândul său fiind format din celule, iar fiecare celulă din molecule și acestea din atomi. Atomul se comportă în lumea fizică ca și o ființă viețuitoare, deci este capabil să ducă o viață independentă, având o conștiință a sa proprie, extrem de redusă, dar nu mai puțin reală ca și a oricărei ființe, formă de conștiință pe care noi, pământenii, nu o putem aprecia. Celula este un complex de atomi și molecule având și ea viața ei proprie și o formă de conștiință superioară a atomului, iar o asociație de celule formează un tot organic, un corp care servește ca instrument de exprimare unei conștiințe și mai înalte decât cea a atomului, a moleculei sau a celulei. Acestui corp, pentru a servi cât mai bine spiritului nostru, trebuie să-i procurăm alimente din cele mai simple, mai apropiate de natură, formate din particule cât mai fine, care prin absorpție să formeze un corp sensibil, bun reflector în exterior a ceea ce produce spiritul și un bun primitor al impresiilor lumii fizice și astrale. Un corp care să răspundă intervențiilor lumii astrale și care să redea fidel și integral manifestările spiritului, trebuie hrănit cu alimente vegetale și produse lactate în proporții și în forme cât mai asimilabile. Vom evita carnea, narcoticele și băuturile alcoolice, pentru că aceste substanțe introduse în corpul nostru fizic îl întunecă și îl fac nesimțitor la vibrațiile eterice venite din lumea invizibilă și rău interpretator al voinței și înțelegerii spiritului nostru. Se impune deci eliminarea lor din viața noastră sau reducerea într-o proporție cât mai mare. S-ar părea că viața nu este posibilă fără carne, și cu toate acestea sute de milioane de oameni trăiesc prin alte regiuni ale pământului și sunt pe deplin sănătoși și inteligenți, hrănindu-se numai cu vegetale și produse lactate. E o problemă numai de obișnuință. Cine dorește să progreseze mai repede spiritual, cine dorește să scurteze din numărul revenirilor în mii și mii de vieți fizice, acela nu are decât să acorde mai multă atenție aerului pe care îl respiră, apei pe care o bea, alimentelor pe care le consumă, mai ales, niciodată carne, tutun și băuturi alcoolice. Fără această hotărâre,
mii și mii de ani, vii și pleci de pe acest pământ, realizând un progres, dar acest progres este prea lent, în loc să urci dintr-o dată multe trepte ale evoluției tale spirituale. Încorporând și asimilând alimente fizice, formăm în corpul nostru noi celule care înlocuiesc pe cele uzate, astfel că în decurs de 7 ani toate celulele și deci toate organele corpului nostru, inclusiv creierul, sunt înlocuite. Din această cauză toate părțile corpului nostru, de la substanța moale a creierului și până la partea tare a scheletului, toată ființa noastră fizică este supusă unei necontenite primeniri. În timpul vieții noastre, așadar, corpul carnal se topește și se reformează de mai multe ori. Cu toate aceste transformări, noi rămânem aceiași. Materia creierului nostru se reînnoiește, dar gândirea rămâne aceeași și cu ea, memoria, suvenirurile unui trecut la care actualul nostru corp carnal nu a luat parte. Tocmai aceasta dovedește existența în noi a unui principiu deosebit de materie, a unei forțe invizibile care persistă în mijlocul acestor prefaceri. Facultățile noastre spirituale nu au nimic comun cu materia. Inteligența, judecata, voința sunt lucruri abstracte care nu se pot confunda sau presupune a fi produsul sângelui, mușchilor sau materiei cenușii a creierului nostru. Dacă spiritul nostru persistă, dacă spiritul nostru e mereu același, înseamnă că după dispariția, după dizolvarea finală a acestei materii, va rămâne spiritul nepieritor. Fizica și chimia ne spun că materia nu piere, ci se transformă. Ei bine, la moartea noastră, materia fizică se va reîntoarce în lumea fizică de unde a fost luată. De asemenea, cunoștințele științifice de azi ne spun că energia nu piere nici ea, ci se transformă. Ei bine, spiritul nostru, forța care conduce trupul fizic la moartea trupului va părăsi această haină, locuință, care nu ne mai poate servi la nimic, dar rămânând același ca și mai înainte și ducându-și mai departe sub o formă foarte subtilă noua sa viață. Corpul eteric. Cu ajutorul unui aparat foarte sensibil, cu un galvanometru, se constată că atunci când celulele corpului carnal sunt în activitate, când mușchii se contractă ori nervii sunt în funcțiune, se produc în corpul nostru curenți electrici mai mari sau mai mici, în funcție de intensitatea activității celulelor organelor corpului carnal. Prezența electricității implică prezența materiei eterice din aer. Rezultă așadar că toate celulele, toate asociațiile corpului nostru sunt înconjurate și pătrunse de eter, reproducând astfel o copie exactă a organelor și deci a întregului corp carnal, un dublu, un al doilea corp, de natură eterică, de unde și numele de dublul eteric al corpului carnal. De fapt, corpul eteric este tiparul, matrița în care este turnat corpul carnal. Cu toate că până acum acest eter nu a fost captat și studiat în laborator, el se poate vedea ca și orice obiect fizic, masă, scaun etc., însă nu cu vederea ochilor fizici, ci cu vederea astrală pe care unele persoane o au naturală, ca un dar de la Dumnezeu, sau o pot obține prin anumite antrenamente. Deci un om înzestrat cu vederea astrală vede acest dublu eteric, care are o culoare cenușiu-violetă. Calitatea, finețea, organizarea și puterea de funcționare a acestui dublu eteric depind de calitatea și finețea corpului carnal. Când printr-o anumită alimentație și conduită morală purificăm corpul carnal, atunci în mod automat, inconștient, purificăm, înnobilăm și dublul nostru eteric. Rolul acestui dublu eteric este ca să întrețină vigoarea, puterea și căldura corpului carnal. Grație lui mușchii se contractă, nervii conduc impresiile din afară sau ordinele venite de la creier, inima pompează sângele care curge prin vene și artere, se prefac alimentele etc. Întreaga vitalitate a corpului carnal se datorește unei forțe plecate din soare, care scaldă sistemul nostru planetar și pătrunde prin pielea și organele noastre, în lungul substanței eterice a dublului eteric. Această forță plecată din soare și care întreține viața în plante, animale și om se numește forță vitală sau curent vital. Dublul eteric mai joacă și rolul de punte între corpul carnal și corpul sufletesc al omului. Toate impresiile culese din lumea exterioară se transmit în lungul nervilor prin materia eterică a dublului eteric și toate gândurile și voința plecate de la spirit se transmit la organe, sau în afara corpului tot prin materia eterică ce însoțește nervii corpului nostru carnal.
Dacă dublul eteric pierde prin radiere în spațiul înconjurător prea mult din fluidul său eteric, deci forță vitală, atunci corpul carnal obosește și dacă se continuă această stare, cădem bolnavi. În acest caz se impun repaus, liniște, aer curat, alimente ușoare și substanțiale. Pentru ca să absorbim din spațiu și din alimente, noi forțe vitale, care să redea sănătatea și vigoarea necesară traiului. În timpul somnului, spiritul se furișează afară din corpul fizic, format din corpul carnal și eteric, lăsându-l în pat să doarmă, pentru ca primind curent sau forță vitală din spațiile planetare să-și câștige forțele necesare lucrului pentru ziua umietoare. În această escapadă, spiritul rămâne mereu în legătură cu corpul fizic printr-un fir fluidic, fiind gata în orice secundă să reintre în trup. La moarte spiritul iese din corpul carnal, dar de această dată definitiv, rupând orice legătură cu el și târând acum după el și dublul eteric, pe care îl va lepăda curând după ieșirea din corpul carnal. Dublul eteric trăiește astfel câteva ceasuri lângă asociatul său de existență, corpul carnal, devenit cadavru și poate fi văzut de cei din jurul mortului, mai ales în prima noapte, deasupra sicriului sau a mormântului, ca o fantomă mută și nemișcată. Ea va pieri peste câteva minute, materia ei risipindu-se în materia eterică a planului fizic înconjurător, servind în viitor la crearea unui nou corp eteric al unui copil ce va îmbrăca spiritul care va veni în lumea terestră. Din cele spuse rezultă că depinde de noi ca acest corp carnal și dublul eteric, să le avem grosolane sau să le formăm mai fine, prin alimentația noastră, prin gândurile și acțiunile noastre nobile. După cum un om, prin cultură muzicală și prin educația simțului muzical ajunge să perceapă cele mai fine note și tonul fiecărui instrument dintr-o orchestră, tot astfel printr-o lungă și metodică preparare, care nu este timpul și locul a o descrie, omul își poate face corpul foarte sensibil, ca auzul și vederea lui să perceapă vibrații mai fine decât cele fizice și astfel să poată auzi și vedea în lumea invizibilă, în lumea astrală, care e chiar în jurul său. Asemenea persoane sunt rare, dar cei care prin viețile lor trecute, pline de cumințenie, și prin prepararea din viața prezentă au ajuns la această supersensibilitate, la această simțire mai fină decât cea obișnuită, fie auditivă, fie vizuală, sunt datori ca aceste daruri dumnezeiești să le pună la dispoziția umanității, să le întrebuințeze dezinteresați pentru progresul omenirii. Corpul carnal și eteric constituie corpul fizic. Prin el conștiința noastră, spiritul nostru gândește, acționează în lumea sau în planul fizic, în lumea supusă cercetărilor noastre, în lumea ce cade sub simțurile corpului fizic. Corpul astral, un alt înveliș ce intră în alcătuirea omului, este corpul astral. El este format din 7 feluri de eteruri, mai fine decât eterul corpului fizic. Această finețe rezultă din modul de asociere a lor, din distanța care îi desparte, din mărimea lor, din mișcarea lor în spațiu, dar mai ales din viteza extraordinar de mare pe care o au particulele ce compun atomii acestei materii astrale. Spiritul omului cât trăiește pe pământ, în corpul său fizic, nu poate să se manifeste, să aibă percepții auditive, vizuale, tactile etc. decât atât cât îi permite acest înveliș fizic. Spiritului nu-i poate veni din spațiu nici o știre, nici o manifestare care ar trece hotarul planului fizic. Spiritul stă așadar închis în trupul fizic ca într-o pușcărie. De îndată ce spiritul iese din închisoarea trupului, el poate să se manifeste mai liber, devine mai înțelegător, mai văzător în trecut, în prezent, ba chiar și în viitor, mai puternic în acțiunile lui, în voința lui, dar și de astă dată este limitat de învelișul al doilea, corpul astral. După cum corpul fizic poate fi de diferite calități sau stări de purificare, tot astfel și corpul nostru astral poate fi mai grosolan sau mai fin. De asemenea, după cum în corpul nostru fizic circulă curenți de forță vitală, tot astfel și în învelișul astral circulăm toate sensurile curenți de forță vitală veniți din spațiu și intrați fără știrea noastră în adâncul corpului nostru. Această forță întreține vitalitatea corpului astral. Materia corpului astral pătrunde toate celulele, toate organele corpului fizic și iese din el formând în jurul său o zonă astrală. Din cauza acestei întrepătrunderi, corpul astral, asemenea corpului eteric, reproduce forma celulelor, țesuturilor, organelor,
forma întreagă a corpului carnal, adică are forma unui om, dar de materie astrală. La fel se întâmplă și cu animalele, plantele și mineralele, toate au în corpul lor materie astrală și o formă astrală. Să presupunem acum că ar pieri materia fizică. Cum materia astrală reproduce perfect forma corpurilor fizice, am vedea atunci, cu ochii mentali, o lume identică populată cu oameni, animale, plante și minerale astrale, un peisaj asemănător cu cel fizic, dar format numai din materie astrală. Așa se explică cum spiritelor oamenilor inferiori care trăiesc în planul astral, văzând același decor ca și pe pământ, le vine a crede că încă trăiesc în sânul lumii fizice. Această lume astrală nu poate fi văzută de oameni cât trăiesc pe pământ, pentru că ei nu posedă vederea astrală. Ei nu văd această lume, după cum orbul fizic nu vede lumea fizică din jurul lui. Și după cum chiar în lumea fizică nu poți vedea tot ce e fizic, decât numai când întrebuințezi un microscop, tot astfel în lumea astrală, prin exerciții lungi și perseverente, prin aplicarea unor metode ce solicită multă răbdare și credință, poți ajunge să vezi în lumea astrală, să auzi muzica spațiului, cuvinte venite din planul astral de la spirite. Bineînțeles că și între aceste facultăți sunt diferite grade, ca între auzul, văzul, înțelegerea unui copil și ale unui matur, ca între inteligența unui sălbatic și a unui om civilizat. Învelișul astral este un intermediar între corpul fizic și spirit, având rolul de a primi impresiile din afară venite prin nervi și a le transforma în senzații și, astfel elaborate, să fie trimise către spirit. Corpul astral este sediul în care impresiile venite din afară se transformă în plăcere sau durere, în senzații de căldură sau frig, de neted sau aspru etc. Este sediul de unde pornesc sentimentele de ură, pasiune, generozitate, egoism sau iubire. Este sediul mândriei noastre, a vanității, a dorințelor senzuale, într-un cuvânt este corpul sentimentelor, dorințelor, înclinațiilor nobile sau josnice. Persoanele la care s-a format în mod natural vederea astrală, așa numiții clarvăzători sau lucizi, văd foarte bine în jurul corpului nostru. O aureolă cu culori cu atât mai vii, tinzând spre roz, cu cât omul este mai cult sau are o dezvoltare spirituală mai mare. Cu cât omul este mai evoluat, cu atât aureola sa este mai definită pe margine, având un contur bine determinat. Această aureolă nu este în marea ei parte decât radierea în afara corpului nostru fizic a învelișului astral. Corpul astral al omului sălbatic este mai puțin dezvoltat, având o calitate inferioară și vibrând numai la dorințele și pasiunile cele mai animalice. La omul profund credincios, la omul cult, cu desăvârșire moral, el este foarte dezvoltat, format dintr-un material fin și vibrând puternic la sentimentele nobile de iubire, milă, la auzul unei muzici sau poezii subtile, într-un cuvânt la tot ce este nobil, moral și conform cu legile divine de iubire, adevăr și justiție. Perfecționarea corpului astral se îndeplinește și din afara lui, de către corpul fizic, și din interior, de către un înveliș și mai intern, numit corpul mental. Când ne gândim la lucruri frumoase, înalte, nobile, aceste gânduri atrag din mediul înconjurător particule astrale fine și elimină treptat din sânul său particulele astrale, de calitate grosolană. Când gândurile noastre sunt bestiale, josnice, de ură, de nedreptate, atunci atragem, fără știrea noastră, particule astrale de cea mai proastă calitate și corpul nostru astral devine grosolan. Cum acest înveliș joacă un rol foarte însemnat în existența noastră terestră, dar mai ales în cea spațială, se impune să veghem ca mentalul nostru să nu fie preocupat decât de gânduri inspirate de iubire, frumos, bunătate și milă de aproapele nostru, de tot ce poate înălța umanitatea și duce la progresul spiritual și material. Pe de altă parte, corpul astral este în intimă legătură cu corpul fizic și din această cauză orice impuritate a corpului fizic ar vătăma și corpul astral. Cu cât corpul fizic este mai pur, cu atât această puritate înlesnește și pe aceea a corpului astral. Când un om a ajuns să fie preocupat numai de idei frumoase și altruiste, care au ca bază înțelegerea că toți oamenii sunt frații noștri, fii ai aceluiași Tată Creator, arunci corpul lui astral înnobilat nu va mai vibra la toate gândurile care curg în valori prin astralul lumii, ci numai la acelea care sunt frumoase, în unison cu calitatea lui.
După cum o coardă nu intră în vibrație decât atunci când va vibra o altă coardă de aceeași înălțime, de același ton, tot astfel ajungem cu vremea să fim mișcați numai de sentimentele frumoase, potrivite corpului nostru astral. Ajungi la cunoașterea acestui fapt, nu avem decât să punem în practică voința noastră și vom acorda prin această voință corpul nostru astral ca și o coardă de vioară, practicând binele și iubind sub toate formele pe semenii noștri. În stare de veche, corpul astral al omului funcționează în interiorul corpului său fizic. În timpul somnului, corpul astral este atras de spirit afară din corpul pământesc, pe care îl lasă în pat împreună cu corpul eteric. Corpul astral apare lucizilor, somnambulilor, hipnoticilor ca o masă cețoasă, oscilând, iar în cazul în care omul nu este prea avansat spiritualicește neputând să se depărteze de trupul de care ține. Dacă însă o persoană este de o înălțime mai mare de cugetare este animată de sentimente frumoase, nobile, atunci corpul astral e capabil să se întindă, legat printr-un cordon fluidic de materie astrală, imperceptibil de subțire. Pe când spiritul omului inferior nu poate să se exprime, să se manifeste, să înțeleagă prin intermediul corpului astral, decât atunci când e în interiorul corpului fizic. La omul evoluat, corpul astral servește pe deplin spiritului, pentru a călători în orice parte a pământului și a se întoarce în corp cu amintirea celor văzute și auzite. Spiritul trăiește, se manifestă așadar în acest corp astral pe deplin și perfect conștient ca și cum ar fi în corpul fizic. Puterile lui în acest caz sunt mai mari, facultățile mai înalte, înțelegerea mai deplină, iar deplasarea de la un loc la altul se face cu repeziciunea gândului. În tot acest timp trupul carnal stă liniștit, adormit profund în patul său și își recuperează. Există și o serie de stări intermediare. Așa de exemplu spiritul cu haina lui astrală părăsește corpul fizic, vagabondează în spațiul astral, află, vede, știe pe unde a fost, dar întorcându-se în corp, la deșteptarea trupului carnal nu își mai aduce aminte de nimic. Aceasta din cauză că nu s-a stabilit încă o legătură deplină între creierul fizic și creierul astral. Corpul astral reintrat în corpul fizic produce vibrațiile necesare, dar creierul fizic nu poate traduce acele vibrații sau nu poate memora impresiile culese de corpul astral în timpul plimbării sale pe când trupul dormea. În fine, sunt cazuri când pentru un moment omul e conștient de plimbările sale în astral, dar imediat după deșteptare pierd toate din memoria creierului său. Și cazuri din acestea sunt numeroase. Sunt cazuri când în timpul zilei omul e preocupat de rezolvarea unei probleme tehnice sau de orice altă natură și nu poate găsi soluția cea mai fericită. Ei bine, în timpul nopții, când spiritul se degajează împreună cu corpul astral afară din corpul fizic, atunci el, lucrând încă asupra acelei probleme, o vede mai clar, îi găsește soluția și după deșteptare constată cu mirare că rezolvă cu mare ușurință problema insolubilă de ieri. Acei oameni care își sacrifică viața lor terestră, care lucrează pentru binele și progresul omenirii, pe măsură ce se devotează spiritelor superioare ale spațiului, pe măsură ce îndeplinesc o parte din planul de evoluție al omenirii care li s-a încredințat spre îndeplinire pe pământ. Acești oameni dezvoltă în ei corpul lor astral în așa măsură că spiritul îmbrăcat în haina sa astrală poate părăsi corpul fizic. Chiar ziua sau oricând voiesc, călătoresc în planul astral, lucrează, gândesc cu putere și înțelegere înzecită, după care revin în corpul fizic conștienți pe deplin și de momentul plecării, și de momentul sosirii, păstrând perfect în memorie tot ce a gândit și a văzut în planul astral. Odată ce omul a ajuns această etapă, începe să dea adevărata sa valoare vieții fizice și de acum moartea nu-l mai neliniștește, nu-l mai înspăimântă. Viața terestră capătă pentru el altă înțelegere. Acum înțelege sensul vieții terestre, necesitatea suferințelor de tot felul prin care învață și cunoaște pentru iluminarea spiritului său. După moartea fizică Duhul se poate arăta rudelor, prietenilor, sau dacă e vorba de un om care a ajuns la starea de a se dedubla, de a-și părăsi corpul fizic, de a ieși în astral, atunci poate să se ducă la depărtări oricât de mari și să se arate unui prieten. În ambele cazuri spiritul atrage din atmosferă particule de materie fizică pe care le introduce în corpul său astral și astfel devine mai material, mai vizibil pentru prietenul său, pentru ochii săi fizici, carnali.
În cazul în care persoana vizitată este un clarvăzător sau un lucid, atunci această materializare nu mai este necesară. Cazurile acestea sunt rare, dar omul căruia i s-a arătat o asemenea fantomă a unui prieten mort sau viu, crede că a fost înșelat de o iluzie optică, de o halucinație a creierului, și de cele mai multe ori, de rușine de a nu fi ridiculizat, nu spune la nimeni. Sunt împrejurări când oamenii, fără a avea darul lucidității și fără a fi la mijloc o materializare, totuși văd fantoma unui prieten. Aceste persoane au pentru un moment sistemul nervos foarte sensibil din cauza slăbirii corpului de vreo boală sau mare osteneală. Ei bine, această slăbire a fizicului dă o libertate mai mare corpului astral, din care cauză el începe să funcționeze mai intensiv și omul devine pentru acele momente clarvăzător, lucid. Dacă o persoană are pe cineva drag într-o țară îndepărtată și se culcă cu gândul încordat, de exemplu la mama sa, în timpul nopții va pleca prin vehiculul astral spre mama sa și dacă aceasta este într-o stare de hipersensibilitate, va vedea câteva minute pe fiul său. Acesta e cazul când cel care vede e într-o stare excepțională, dar sunt și cazuri când voiajorul care pleacă în astral este cel care se află într-o stare spirituală încordată și se arată mamei sale, a cărei stare este normală. Acest caz este des întâlnit mai ales când cineva e în ultimele momente ale morții sau este într-un moment de mare pericol. Într-o secundă spiritul iese din corpul fizic și ca un fulger vine lângă mama lui și îi se arată. Aproape întotdeauna asemenea arătări fantomale sunt semnul morții celui care s-a arătat. Gândul de iubire pentru mama lui, dorința de a o mai vedea sau a-i comunica un secret, o recomandare, îl fac pe muribund ca într-o secundă, între momentul morții și viața, să se prezinte ființei lui iubite. După părăsirea definitivă a corpului fizic, după moartea terestră, spiritul învelit de corpul astral se înalță în regiunile superioare ale spațiilor. Aici începe să piardă treptat din păturile ce constituie învelișul astral, începând din exterior, care este cel mai grosolan, spre interior. Cu cât pierde din materialul mai greu al acestui înveliș, cu atât el se înalță mai sus. Cu cât această haină este în ansamblul ei mai fină, cu atât mai sus se va înălța și spiritul. Am putea compara ascensiunea spiritului în spațiu cu niște baloane umplute cu gaze de diferite densități. Unele se vor opri mai jos, altele mai sus după greutatea lor specifică, după puterea cu care sunt atrase de pământ. Durata acestei ascensiuni este în funcție de calitatea de materie astrală a celor 7 scoarțe sau straturi de materie astrală. Cu cât stratul de materie astrală grosolană va fi mai mare, în lipsa altora mai fine, cu atât șederea în straturile inferioare ale planului astral va fi mai de lungă durată, de 10, ba chiar de sute de ani. Depinde de noi, câtă vreme trăim pe pământ, ca prin viața noastră, prin gândurile noastre, prin sentimentele noastre să construim astfel corpul nostru astral ca atunci când vom părăsi trupul fizic, trecerea prin planul astral să fie mai scurtă și ridicarea noastră către un plan superior și mai fericit, planul mental, să se facă cât mai repede și cât mai automat, adică conștiința noastră să nu mai lucreze în planul astral, prin haina sa astrală aproape deloc. Un om care a avut o viață corectă, morală, pioasă, înțeleaptă, va trece prin planul astral întocmai ca și călătorul care străbate adormit între anumite regiuni ale țării fără să le fi văzut și deci aprecia. Am văzut că în corpul astral sunt localizate, fixate toate dorințele, poftele, aspirațiile, sentimentele și pasiunile noastre. După un timp mai lung sau mai scurt de șederea omului spirit în planul astral, are să vină o vreme când el va trebui să părăsească și acest plan. La termenul hotărât pentru acest lucru, spiritul leapădă și haina astrală, iar omul moare a doua oară. A murit odată pe pământ, în planul fizic și a părăsit trupul său fizic. Acum moare în spațiu, în planul astral, părăsind și trupul astral. Încă înainte de a lepăda haina astrală, tot ce fusese înscris, localizat în acest corp astral, sentimente, aspirații, pasiuni etc., toate se transcriu în învelișul sau haina internă în corpul mental, sub formă de germeni, de esențe. Pentru a înțelege această transcriere, voi reaminti ceea ce face planta în vederea perpetuării speciei sale. Copacul face flori, fructe, semințe. În structura intimă a seminței,
în embrionul ei se înscrie, se pune ca esență, în stare de germene toate calitățile copacului, forma frunzelor și a florilor, toate sucurile caracteristice ale diferitelor părți din copac. Acolo, în micul embrion se îngrămădesc imaginile copacului generator, însușirile lui, necesitățile lui etc. Toate aceste particularități sunt închise în embrion nu sub forme concrete, ci ca imagini, ca forțe ce vor sta molcom, somnolente până în ziua când această sămânță va fi pusă în lumea ei firească, în pământul roditor. Atunci și numai atunci aceste forțe esențe vor intra în acțiune și micul embrion va reproduce o plantă cu frunze, rădăcini, tulpina, asemenea cu ale părintelui copac care a produs această sămânță și embrion. Și evoluția ei va urma până la completa reproducere a copacului generator. Materia astrală a învelișului astral al omului se va reîntoarce în oceanul de materie astrală de unde fusese luat, iar omul real, spiritul, se va ridica de acum într-un plan superior, în planul mental. Corpul mental învelișul care, dintre cele descrise până acum, este și mai apropiat de interior, de spiritul omului se numește corpul mental. El este format din materie mentală, materie cu mult mai fină, și mai eterată ca materia învelișului astral, vecină cu energia, adică în pragul materiei. Rolul acestui înveliș este de a servi ca centru al inteligenței, al memoriei, al voinței. El constituie în același timp și vehiculul cu care călătorește și lucrează spiritul în planul mental al lumilor. Ca și corpul astral, și corpul mental poate să fie format dintr-o materie mentală puțin dezvoltată și neorganizată, sau prea puțin organizată. În acest caz, omul are puteri mentale foarte reduse, judecata întunecată. Spiritul lucrează la un asemenea om în planul fizic și astral prin corpul său astral. Așa se explică că omul inferior, omul sălbatic, este dominat în existența lui terestră mai mult de simțul foamei, al setei, al odihnei, al cruzimii, pentru că în viața lui pământească spiritul său se manifestă mai mult prin corpul simțurilor, al pasiunilor, al geloziei, al poftelor, al fricii, al sentimentelor inferioare, într-un cuvânt prin corpul astral și mai deloc prin corpul său mental, care nu este încă bine organizat. Materia acestui corp este așa de fină, că nu mai este văzută prin vederea astrală de lucizi sau clarvăzători. Cu cât omul în viața pământească are o activitate cerebrală mai mare, cu cât subiectele care fac obiectul gândirii lui sunt mai abstracte, cu cât aceste gânduri sunt de un profund adevăr și îmbrățișează idei de frumos, de bine, de iubire, de milă, de dreptate pentru toți, cu atât corpul său mental se dezvoltă, se organizează, atrăgând din spațiu, din planul mental particule mentale fine care zi de zi contribuie la înnobilarea, la purificarea corpului său mental. Nu numai că el devine mai fin, dar în același timp crește, cum nu poate crește corpul astral, crește în mărime pe măsură ce omul se ridică mai sus. Pe când materia astrală se introduce în toate celulele, în toate organele corpului nostru fizic și formează o inimă astrală, un ficat astral, un stomac astral etc. Așadar un corp astral asemănător ca formă cu corpul fizic, corpul mental din contră, are o formă ovoidă, mai mic ca omul, dar având raze care străbat corpul astral, corpul fizic și ies afară, depășind aura formată de corpul astral și pe chei o colorează cu culori foarte frumoase. Numai oamenii care și-au consacrat viața pentru cercetări spirituale, pentru cultivarea iubirii aproapelui, printr-un antrenament foarte greu de realizat pentru majoritatea oamenilor din cauza vieții lor firești pământești, numai acești oameni, foarte rari ajung să li se dezvolte în ființa lor simțul mental. Numai acești oameni pot vedea la alții aura mentală, culoarea și mărimea corpului lor mental. Pe când în corpul astral se găsesc mai multe centre, chakre, ale simțului, auzului, văzului etc., corpul mental este capabil de a vedea, auzi, mirosi, gusta sau pipăi cu orice parte a lui, cu toată suprafața sa. Cu alte cuvinte, corpul mental are un singur simț, dar acesta este general, însumând toate simțurile astralului și fizicului, simț cu mult mai puternic decât cele fizice sau astrale. Se înțelege că acest simț se exercită mai bine când spiritul se află în planul corespunzător acestui simț, adică în planul mental.
Sunt unele persoane care, din cauza că în viețile lor anterioare au exersat mereu corpul lor mental cu preocupări dacă nu înalte, cel puțin nu josnice, în viața prezentă au corpul mental așa de bine organizat și simțul mental așa de puternic, încât în stare de veche, legați la ochi, sunt în stare să citească un ziar punându-l la picior ori la creștetul capului. Se înțelege că asemenea cazuri sunt extrem de rare. Întărirea, dezvoltarea corpului nostru mental trebuie să o urmărim cu voință și conștienți prin activitatea noastră mentală ordonată, logică, și animați fiind de sentimente înalte spirituale sau artistice. Să nu lăsăm ca mintea noastră, corpul nostru mental să le nevească, căci în acest caz el va fi asaltat de curenții, de valurile, de gânduri care circulă prin spațiu. Cum omenirea pe pământ, în momentul de față, este în majoritatea ei încă înapoiată, ea emană mereu gânduri care pornesc prin spațiu și dacă vehiculul tău mental nu este în activitate, este primitor, visător, atunci te pomenești că ești cuprins de o idee, apoi de alta, și mereu gândești și la un moment dat te miri de unde ai pornit cu gândul și unde ai ajuns. E o gândire dezordonată, deoarece creierul nostru astral și corpul mental au devenit o răspântie unde se opresc torentele de idei ce aleargă prin spațiu. Se cade așadar să fim atenți și să ne revenim, să ne scuturăm mintea de idei care răsar fără niciun rost, fără nicio logică. Să ne silim să avem idei serioase, ordonate, în ordinea lor firească. Numai așa vom organiza corpul nostru mental, numai așa vom exercita prin mentalul nostru, ca un magnet, o atracție din spațiu a ideilor bune și vom respinge în mod automat pe cele rele. Corpul cauzal. De când a apărut omul pe pământ și până azi, corpul său mental s-a îmbunătățit în calitate, s-a organizat treptat și s-a diferențele în două părți. Jumătatea externă a constituit mai departe sediul voinței și al inteligenței, deci ca vehicul mental, iar jumătatea internă a constituit un nou înveliș spiritului, un nou corp numit corpul cauzal. I s-a dat denumirea de cauzal pentru că în el se înscrie, în esența sa, tot binele și tot răul pe care l-a făcut omul în viața lui terestră, în el se înscrie, se așează ca recolta într-un hambar tot ce a semănat pe pământ. Această recoltă va determina în viața lui viitoare pe pământ bucuriile și nefericirile, tot destinul lui, rolul pe care îl va juca în viitoarea lui reîncarnare. Viitorul său corp mental, viitorul său corp astral și fizic cu care va trăi în viitor pe pământ vor fi astfel făcute după cele ce au fost înscrise în corpul cauzal. Cu alte cuvinte, tot ce va întâmpina omul în viața viitoare terestră este înscris în corpul cauzal și își găsește cauzele în ceea ce a făcut pe pământ în precedenta viață. Semeni într-o viață și culegi în altă viață. Cu alte cuvinte, viața prezentă pregătește viața viitoare. Noi suntem făuritorii destinului nostru. Corpul cauzal este format și el dintr-un eter extrem de subțire, pe a cărui finețe nu ne-o putem închipui. El ființează în jurul spiritului mii și mii de ani, sute și mii de încarnări până ce omul ajunge așa de evoluat încât nu va mai fi nevoie să se mai încarneze. Atunci corpul cauzal pire și el și spiritul va fi acoperit de un nou înveliș format din forță comprimată a cărei natură nu o putem cuprinde cu mintea noastră slabă, înveliș numit corpul buddhic. În lungimea secolelor nesfârșite și în miile de încarnări, corpul cauzal a înregistrat toate actele, cunoștințele și facultățile noastre câștigate. Sunt înscrise mii și mii de pagini a tot ce am fost, pe unde am trăit, ce am înfăptuit, ce bine sau ce rău am comis, o cinematografie fidelă a tuturor vieților noastre nenumărate. Tot răul pe care l-am putut face în aceste vieți, nu contribuie cu nimic la organizarea corpului cauzal. Tot binele însă care l-am făcut contribuie nemăsurat de mult la subtilizarea, din viață în viață, a corpului nostru cauzal. Credința profundă în divinitate, iubirea, aproapelui nostru, până la sacrificiu, gândurile cele mai înalte spirituale, contribuiesc la nobilarea, la fortificarea corpului cauzal. Cum asemenea împrejurări sunt cât se poate de rare, evoluția acestui corp este și ea cât se poate de lentă. Corpul astral, corpul mental și corpul cauzal la un loc constituie în jurul spiritului o învelitoare materială, dar invizibilă, numită perispirit. Tot timpul cât spiritul va fi nevoit să se reîncarneze pe o planetă oarecare,
pentru a se ridica în evoluție spirituală, va purta în jurul său aceste haine pe care le va lepăda rând pe rând, și le va schimba mereu cu altele. Numai pe una o va păstra mereu aceeași, mii și mii de ani, pe toată durata reîncarnărilor, și acesta este corpul cauzal. Deci totdeauna spiritul are un perispirit în jurul său. Evoluția omului pe pământ sau în planul fizic la început, omul a fost foarte aproape de animalitate. Mintea lui era foarte simplă. Gândurile lui se reduceau la mijloacele de a-și găsi un adăpost și a-și procura hrană, iar sentimentele sale se concentrau în jurul dorinței de a avea cât mai multă mâncare, a-și potoli setea, a-și odihni trupul. Pentru realizarea acestor dorințe el a săvârșit acte de cea mai mare cruzime, își părăsea copiii, pentru a nu le mai da de mâncare, ori își omora femeia, ca să-și astâmpere foamea care îl chinuia. Cunoștințele sale erau extrem de reduse. Nu avea instrumente de niciun fel și singurul mijloc de apărare îi era fuga, unghiile și dinții. Asemenea tipuri umane au trăit pe pământ în urmă cu 20-30 de mii de ani. Ele se mai întâlnesc pe pământ, dar pe o treaptă evolutivă mai ridicată, prin Australia, pădurile Braziliei ori centrul Africii. Ceva mai târziu, omul prin observație, comparație, suferință, a învățat o mulțime de lucruri. Capitalul de cunoștințe i s-a înmulțit. Mintea i s-a mai ascuțit, iar sentimentele au devenit ceva mai înalte. Se născu în el mila. Întemeiază o familie. Iubește copiii pe care îi apară cu sacrificiul vieții. Devine deci sociabil și viața ei se desfășoară mai bogată. Moartea, actul cel mai enigmatic din existența noastră, care l-a preocupat pe om veacuri nesfârșite, este moartea. Este unul din marile mistere pe care noi nu l-am cunoscut, dar pe care acum înalta și nesfârșită înțelepciune care a creat totul și conduce totul, găsind că omul a ajuns la evoluție suficientă de a înțelege acest mister, ni l-a revelat. Nici știința, nici religia nu ne-au spus nimic în această privință. Știința merge până unde se termină materia tangibilă. Religia merge până în pragul spiritualității, dar mai departe nu ne spune nici ea nimic. Numai spiritele înalte, misionarii celui atotputernic, ne-au luminat asupra Constituției noastre, asupra modului cum se face această trecere de la viața pământească la cea astrală, a spațiilor cerești. Ele ne spun că senzațiile care preced și urmează morții sunt infinit de variate de la om la ora și ele depind mai ales de meritul, de înălțimea morală a spiritului care părăsește pământul. În general, separarea sufletului de corp se face gradat, încetul cu încetul. Uneori această separare se face cu mult timp înainte de încetarea funcțiilor organismului nostru. Cu cât legătura fluidică dintre corp și suflet este mai strânsă, mai puternică, cu atât cel ce moare simte o mai mare durere și agonia este mai lungă. Momentul dezîncarnării spiritului este plin de frică pentru cei ce au greșit în viața terestră. Ce va fi? Unde va merge? Are impresia că un abis se va deschide în curând lângă el, îndare va pieri pentru totdeauna. Celor ce au fost blânzi, miloși, morali în viața lor terestră, moartea le face impresia unei slăbiciuni, îi cuprinde o piroteală care îi trage pe nesimțite într-un somn dulce, plăcut, care va avea o deșteptare fericită. Degajarea spiritului la aceștia se face pe nesimțite, pentru că, îndeplinindu-și datoriile morale pe pământ, prin aceasta ei au fost slabuniți de partea materială a acestei lumi și de corpul lor fizic, gândurile lor ridicându-se din când în când la lumea spirituală, la bunurile spirituale. Câtă luptă, câtă agonie la cel ce a fost lipit de bunurile pământului, la cel ce n-a cunoscut decât plăcerile materiale și a uitat că e vremelnic pe acest pământ. Când omul e gata să treacă din planul fizic în cel astral, adică din viața terestră în cea spirituală, se observă că funcțiile se sting din ce în ce mai mult, deși se constată că organele fac mari eforturi pentru a-și îndeplini și mai departe rolul lor, pentru că vitalitatea, forța universală care circulă în corpul omului se reduce, se stinge ca și lumina candelei în care s-a isprăvit uleiul. În cazuri de accidente, procesul acesta fiziologic este scurt, de numai câteva minute, iar în caz de boală, slăbiciune fiziologică, îl cuprinde pe om încetul cu încetul. Când ora morții a sunat, nici o putere din lume, nici o știință omenească nu poate împiedica plecarea spiritului din lumea fizică și trecerea lui în lumea spațiului.
În momentul în care perispiritul începe să se desfacă de adeziunile atomilor, moleculelor, celulelor, organelor, de întregul corp fizic al omului, acesta simte furnicături în tălpile picioarelor. Treptat, de-a lungul extremităților corpului, din mâini și din picioare, perispiritul începe să se retragă. Vitalitatea nemai circulând în aceste extremități, ele încep să se răcească și devin insensibile. Perispiritul se retrage apoi din picioare în lungul abdomenului și se întâlnește cu cel din mâini în regiunea toracelui. Aici se face un mic popas, după care retragerea se urmează în lungul gâtului, ajungând în cap, unde înconjoară creierul. Din cauza îngrămădirii perispiritului în craniu, creierul dobândește o puternică luminozitate, care radiază prin oasele craniului în afară, luminozitate care poate fi văzută când camera este ceva mai întunecoasă sau în timpul nopții de către cei ce veghează pe lângă cel în agonie. În aceste momente omul e dus, pierdut ca într-un vis, și vede defilându-i pe dinaintea minții toate actele vieții sale, toate întâmplările prin care a trecut, toate nedreptățile și mâhnirile ce i-a săvârșit, toate actele de cruzime sau de iubire ce i-a arătat. Nimic nu se uită. Toate trec ca un film de cinematograf pe dinaintea spiritului său. Își vede ambițiile neîmplinite sau triumful acțiunilor lui în alte direcții, vede recunoștința celor pe care i-a mângâiat sau ura celor pe care i-a făcut să sufere pe nedrept. Te vezi așa cum ești spiritualicește, nu mai ești nici bogatul, nici împăratul, nici savantul, ci omul cu merite sau cu greșeli contra omenirii, contra iubirii pentru aproapele tău. Această revedere a tot ce a întâmpinat și făcut în viața terestră se face fulgerător și imediat spiritul este cuprins de o uitare completă, de o întunecime, de o pierdere desăvârșită a conștiinței de sine. De acum spiritul învelit de perispirit se strecoară afară prin creștetul capului, ieșind sub forma unei cete alburii ce se înălță spre tavanul camerei. Când tot perispiritul s-a degajat din corpul fizic, această masă se concentrează și reproduce o formă de om identică cu a celui ce moare. E spiritul lui, învelit în perispirit. Acest om de ceară, ieșit din trupul celui ce zace pe patul de moarte, este legat printr-un fir fluidic invizibil de corpul fizic, care ține pentru câtva timp fantoma de corpul fizic, după curnosfoară ține legat un balon ca să nu se înalțe. Această fantomă are o ușoară legănare la dreapta și la stânga, ca și cum ar fi mișcat de vânt, mișcări ce au ca scop desprinderea cordonului sau firului fluidic de capul celui ce moare. În fine, cordonul fluidic se desprinde și spiritul își ia zborul spre regiunile eterate ale spațiului, trecând prin tavan, pereți ori fereastră ca și cum acestea n-ar exista. Până ce nu s-a desprins sufletul de corp, creierul încă funcționează, vorbirea se poate manifesta, bineînțeles, automat, sub voința sufletului ce s-a exteriorizat, și atunci omul ce agonizează vorbește, spune că vede în camera lui ființe fluidice în care își recunoaște părinții, frații sau prietenii plecați înaintea lui din lumea terestră. Întreține o conversație cu ei, cei de față se uită, dar nu văd nimic. Aceste ființe invizibile au venit din iubirea ce o poartă celui ce moare, să-l conducă, să-l petreacă în noua lui călătorie. Unul din ei este călăuza și instructorul în noua viață a spațiilor. În fine, o respirație prelungă, un suspin profund e semnul separării complete a spiritului de corp. În acest moment inima își încetează activitatea și totul s-a isprăvit. Omul real, adevărat, și-a părăsit haina trupească. În acest moment solemn cei din jurul mortului sunt cuprinși de fiori și jalea năpădește în sufletul lor. Încep să plângă, să se jelească și să se arunce peste trupul celui ce moare, dar totul este zadarnic. E fapta cea mai necugetată, pentru că aceste țipete, explozii sufletești ale celor ce l-au iubit, tulbură spiritul celui ce moare, și nu-i dau libertatea necesară de a se separa de trup, ba chiar îl atrag, îl reîntorc în trup pentru câteva momente pentru ca din nou să se efectueze dezîncarnarea. Dacă arști lumea ce mare durere, cât mare rău fac aceste lamentații, s-ar abține de la ele. Dacă cu adevărat l-am iubit pe acest om, se impune să ne stăpânim durerea. Să păstrăm o liniște desăvârșită în jurul lui și în această tăcere religioasă să pronunțăm în gândul nostru rugăciuni fierbinți către Cel ce a orânduit așa de sublim totul,
Rugăciuni care vor da puteri spiritului ca să se poată separa și desprinde de trupul fizic și cu forțe câștigate să se înalțe în planul astral. Să nu mai plângem pe cel ce moare, pe cel care se naște într-o lume unde omul este mai văzător, mai înțelegător al legilor și fenomenelor, ci să ne plângem pe noi care rămânem încă în planul suferinței, al întunericului spiritual. Să nu-i mai plângem pe iubiții noștri, pentru că ei vor flutura mereu în jurul nostru, din spațiul ochilor vor fi mereu spre noi și dragostea și ajutorul lor mereu vor lucra pentru ridicarea noastră și pentru a ne sprijini în suferințe. Ei ne plâng pe noi, cu drept cuvânt, pentru că încă n-am terminat seria încercărilor și sufletul lor e torturat de mila noastră. Fac și ei ce pot pentru întărirea corpului și spiritului nostru, pentru a trece și noi aceste încercări care ne asigură ascensiunea spirituală. Trecând pragul morții, spiritul nu-și redobândește câteva vreme cunoașterea, conștiința, tocmai din cauza condițiilor noi pe care le găsește în planul astral. Tulburarea spiritului în timpul morții terestre trecut în planul spiritual, Duhul privește în jurul său și îl cuprinde o negrăită mirare. Se simte sănătos și cu toate acestea vede că cei din jurul său îl plâng cu lacrimi amare. Vrea să le vorbească celor de față, dar lucru ciudat, vorbirea lui nu este auzită. Crede că poate boala, slăbiciunea organică sau medicamentele care i-a luat i-au adus o slăbire a glasului. Ridică atunci tonul, dar în zadar, nimeni nu dă atenție celor spuse de el. Mirarea îl cuprinde și mai tare și se întreabă dacă nu cumva visează ceea ce vede și aude. Dar nu, el se vede treaz și pe deplin vindecat, întrucât crede că cuvintele lui n-au răsunet, se gândește că poate cel puțin gesturile sale vor atrage atenția lor. Se îndreaptă către cel pe care îl iubește și vrea să-l ia de mână, dar, minune, mâna sa se închide fără să apuce nimic, ca și cum degetele sale ar fi trecut prin mâna acelei persoane. Poate, se gândește el, nu sunt destul de îndemânatic, și mai repetă gestul, dar și de această dată tot fără rezultat. Nu știe ce să mai creadă. Privește în jurul său și recunoaște totul. Vede camera în care a zăcut, recunoaște mobilele pe care i-a cumpărat. Ei, atunci ce e cu el? Ascultă la cei din cameră și înțelege că e vorba de moartea lui. El mort. El se vede viu, trăiește. Cum de nu-l văd ai săi? Vede pe unul din ai casei apropiindu-se de pat și închizând ochii unui om. Atunci o groază îl cuprinde. Cum, în patul în care a fost până adineauri este un om, un mort? Dar groaza sa se mărește pe măsură ce privește, pentru că în cadavrul pe care îl vede în patul său vede un om identic cu el. O groază profundă îl cuprinde. Eu sunt mort. Dar aceasta nu se poate. Aici e o eroare sau se joacă o comedie lugubră pe seama lui. El nu poate fi mort pentru că trăiește. Nu este mort pentru că nu a căzut în neant, în neștiința de sine. Nu este mort, crede cel credincios, pentru că atunci ar trebui să se prezinte înaintea judecății. Pe când reflectează el ce o fi la mijloc, vede că se aprind lumânările la capul mortului. Atunci pornește în strigăte disperate, dar bine, oamenilor, eu nu sunt mort. Eu sunt bine acum, mai bine ca oricând. Dar strigătele sale nu se aud, nu mișcă pe nimeni. Se procedează la toaleta funerară, unii plâng, alții se prefac. Dar curios, el înțelege că unii plâng sincer, iar alții în dosul măștii plânsului nu simt nimic în inima lor, pe cât voiesc să arate. Unii din ei încep să estimeze valoarea lucrurilor din casă, să reflecteze asupra averii moștenite. După câtva timp ușa se deschide și în pragul ei se arată unul din cei mai buni prieteni cu care a împărțit bucurii și supărări, dureri și plăceri. Cum îl zărește, se repede la el și îi strigă: "A, dragul meu, bine ai venit, cel puțin tu poți spune acum că acești oameni se înșeală, că eu trăiesc." Dar lucru curios, nu a mutat picioarele, nu a pășit, ci a fost dintr-o dată lângă el, fără să știe cum. Vrea să-l ia în brațe, dar brațele sale nu apucă nici acum nimic. Și lucru și mai curios, prietenul care nu-l aude și nu-l vede, trece apropiindu-se de pat prin corpul lui. Atunci vede pe prietenul său foarte abătut și profund mișcat, curgându-i lacrimile sincere. Înțelege că l-a iubit din toată inima. Și mereu îi vine în minte: Doamne, dar cum nu-i vine nici unuia de aici ideea că nu am murit?
Timpul trece, seara vine și rând pe rând prieteni și amici se retrag și rămân numai cei ce vor vedea la capul lui. Îi privește în tăcere și observă în jurul lor o lumină colorată. Se miră ce să fie cu această lumină din jurul lor. El nu a auzit niciodată de aura pe care o au toți oamenii în jurul lor. Se apropie de pat, privește omul culcat și lucru ciudat. El are o lumină, dar nu e colorată ca aceea a celor ce veghează în jurul lui. Lucru și mai curios e că vede corpul celui mort prin, care reprezintă luminozitatea cea mai mare. Și mirarea crește mereu. Vede acum că luminozitatea de la cap este legată printr-un fir luminos de el. Atunci pentru prima oară îi se furișează în minte ideea că acela care zace acolo, în patul lui, ar putea fi propriul său corp. Dar iar revine. Nu se poate, pentru că eu văd că tot trăiesc. Nu e corpul meu, pentru că dacă eu sunt viu, atunci corpul meu s-ar mișca, pe când acesta e înțepenit. Pe când reflectează astfel, simte un suflu continuu, de fluide în jurul său, deși observă că flăcările lumânărilor stau nemișcate și deci aerul din cameră nu se mișcă nici el. În goana acestui fluid care se rostogolește în toate sensurile pare a zări sclipiri, forme bizare care vin, trec și pleacă de lângă el, apar și dispar. Îngândurat, cuprins de neliniște, zărește deodată o dâră luminoasă care se coboară din tavan în cameră, se apropie învăluindu el. În curând se configurează în această lumină niște figuri în care recunoaște rude plecate de pe pământ pentru care a simțit pe când trăiau o adevărată dragoste. Acum aude și glasul lor: dragul nostru, vino cu noi, tu acum ai părăsit regatul umbrelor pentru a intra în regatul luminii. Te-am iubit și acum lasă-ne să te conducem. Vino cu noi în spațiile nemărginite unde locul tău este pregătit. Eu sunt, spune unul dintre ele, copilașul pe care tu atât l-ai plâns. Eu sunt tatăl tău pământean și te-am iubit în viață cum te iubesc și la moarte și te aștept să vii lângă mine. Noi ți-am fost prieteni pe pământ, spun ceilalți, te-am așteptat și te-am asistat în cele din urmă momente ale trecerii tale din lumea pământului în aceea noastră, lumea astrală. Eram colea, în umbră și am așteptat momentul când, în fine, tu vei fi înțeles trecerea ta peste fluviul necazurilor, din viața materială în cea spirituală. Vino cu noi să-ți urmezi destinul în spațiul infinit. Vino să te refaci de încercările pământești, înainte de a-ți lua zborul spre regiunile divine. Corpul tău carnal e mort, vino între cei cu adevărat vii și înțelegătorii. Dar el respinge cu violență acele ființe pe care le socotește niște creaturi ale viselor sale, vedenii ale coșmarului în care se zbate de câteva vreme. Da, voi aveți înfățișarea celor scumpi ai mei, dar voi nu sunteți ei. Plecați. Voi sunteți niște umbre, pe când eu sunt un trăitor. Vedeți bine că eu vă văd tot așa cum am văzut și până acum. Cum spuneți că eu sunt mort? Vedeți, eu sunt aici pe pământ și de mâine îmi voi relua treburile. Și ființele astfel respinse se depărtează triste. Îi se pare că aude spunându-i: noi rămânem alături de tine, gata de a veni la chemarea ta. Raza luminoasă dispare și el rămâne scufundat în gânduri. Doamne, dar când are să se risipească această negură ce mă apasă? Se face ziua și el tot în această nelămurire rămâne. Atunci îi vine în gând să fugă de acolo, dar grozăvie, o putere, ceva ca un magnet, îl ține legat de această formă omenească în care el refuză să vadă propriul cadavru. Încetul cu încetul se naște intuiția că trebuie să fie ceva comun între el și acest om întins în patul lui. Încep iar a defila prieteni, rude, curioși, cuprinși de milă și regrete, alții rămânând indiferenți. Vede pe florari care aduc flori, vede pe cei ce servesc în ocazii mortoare, iată și pe medicul care face cea din urmă vizită, cu inima ușoară și toată sinceritatea și minciuna ce se ascunde în dosul valului ipocriziei. Se face slujba religioasă și el, împietrit, nu știe ce să mai creadă, ascultă și el până la sfârșit. Dar când a sosit momentul să fie luat cadavrul pentru a-l pune pe carul mortuar, o groază îl cuprinde, țipă, urlă, aleargă, se roagă de unul, de altul, cere să se convingă dacă acest corp este al său. Obosit, cade în letargie și cere să îi se aducă medicul, ca să-i dea ceva fortifiante spre a-l readuce la viață. Nimeni nu-l vede, nimeni nu-l aude.
Dar disperarea cea mai grozavă o încearcă atunci când a ajuns la cimitir, unde vede cum îl așează în groapă. Niciodată cântecele religioase nu l-au pătruns ca acum. O puternică credință se naște în el și mintea îi fuge către cel atotputernic. Doamne, Doamne, fă minunea ca acest cadavru să se ridice ca pe vremea lui Isus. Dar minunea nu se produce. Dumnezeu este departe și ajutoarele lui sunt neputincioase pentru a schimba legea vieții și a morții stabilită de divinul Creator. Bulgării de pământ se rostogolesc cu un sunet îngrozitor peste coșciug. Capul ei se pleacă și se lasă târât de ideea că într-adevăr corpul așezat în pământ a fost al său, că a plecat din lumea pământului. Această înțelegere, această idee la cei care s-au împăcat în lumea suferinței cu ideea morții revine mai repede. La alții care au trăit mai intens, s-au bucurat de toate bunurile pământești cu tot elanul, care au fost lipiți de materie, această înțelegere întârzie foarte mult, spiritul lor stând în apropierea gropii sau revenind spre a el vizita. Cei ce au crezut că viața este atât cât este pe pământ, cei cu totul alipiți vieții terestre stau ani în preajma cadavrului, asistând la destrămarea, dizolvarea părticică cu părticică a corpului lor, văzând cum viermii se hrănesc cu ceea ce a fost el odată. Moartea fizică este deci o naștere în lumea astrală, naștere, care se aseamănă cu cea fizică. Într-adevăr, în momentul nașterii, noul născut trece printr-o mare zăpăceală provenită de presiunea exercitată asupra copilului în momentul expulzării, de tăierea cordonului umbilical care silește sângele să ia alte direcții în corpul copilului, de pătrunderea aerului în plămâni și de prima respirație aeriană. Din cauza acestor suferințe, noul născut are nevoie de odihnă. Rudele apropiate, după primele îngrijiri, îl culcă în leagănul lui dinainte pregătit de dragostea maternă și îl lasă în liniște să doarmă, pentru a se obișnui cu noile condiții de viață. Ei bine, tot astfel se petrece și cu cel ce se naște la viața astrală. Ca și la copil, trecerea dintr-o lume într-alta se face cu oarecare durere, resimțită în special la cap. Și el suferă ruperea unui cordon umbilical, cordonul fluidic care unea corpul astral de cel fizic. Și el trebuie să se obișnuiască cu noua viață astrală ca și copilul venit în lumea fizică, și în fine tata, mama sau alte persoane apropiate ce au părăsit înaintea lui pământul, arată celui venit în lumea astrală toată dragostea și îl înfășoară cu o pătură fluidică ce el adorme, pentru ca în acest repaus mental omul venit în acest mediu să se obișnuiască și natura să lucreze asupra sa, fără știrea lui. Numai astfel se face separarea de cei iubiți lăsați pe pământ, de suveniruri, de bunuri materiale. Când acest proces s-a îndeplinit, spiritele ce l-au asistat la trecerea din lumea terestră revin lângă acest suflet și îl înconjoară cu toată dragostea lor. Spiritul ghid îl ia atunci și îl duce în spațiul astral. Viața omului în planul astral odată ce s-a rupt orice legătură dintre corp și perispirit, spiritul cuprins încă de zăpăceală, de întunericul conștiinței, este luat și purtat în spațiu până la acel nivel al planului astral până unde materia acestui plan se potrivește cu materia astrală a perispiritului. Nu este dus mai sus deoarece condițiile de existență din regiunile superioare ale planului astral nu i-ar permite, acelea fiind mai fine, nepotrivite cu natura corpului său astral. În acest nivel și numai în acesta spiritul trăiește și se poate deplasa în toate părțile. Durata zăpăcelii, a întunericului care înconjoară mintea spiritului, variază după viața pe care a dus omul pe pământ. La unii este lungă, foarte lungă, la alții scurtă, cum a fost în exemplul precedent, când aproape după o jumătate de oră sufletul se vede în lumea astrală. În general însă, chiar la spiritele ceva mai evoluate ieșirea din întunericul pricinuit de trecerea pragului morții se face ceva mai târziu, după câteva ore. La aceștia spiritul începe să audă șoapte în jurul lui, care devin din ce în ce mai clare. În fine, îl aude bine pe spiritul său povățuitor, care îi spune să se roage celui fără de început și fără de sfârșit. El își înalță mental ruga către atotputernicul și treptat lumina se arată în jurul său. Ca la un revărsat de zori se luminează totul în jurul său. Acum vede și înțelege noua sa situație. Lumina în planul astral este ceea ce respirația este pentru noul născut în planul fizic. Ea nu vine puternică dintr-o dată, deoarece spiritul transpus din planul fizic în cel astral nu ar suporta-o.
Unele spirite ies din întuneric foarte repede, pe când altele foarte târziu, după zile, săptămâni, luni sau chiar ani. Spiritul evoluat, după ce și-a revenit la conștiință, după câteva ore de la moartea terestră, este luat de spiritul său ghid și dus acasă la el, sau la biserică, ca să-și vadă corpul, haina sa carnală rece și neînsuflețită, pentru ca privindu-l să înțeleagă că adevărata sa viață nu este pe pământ, că ceea ce vede nu era el, omul real, ci o simplă haină ajunsă acum dărăpânată prin întrebuințare îndelungată sau prin boală. Haină pe care a trebuit să o părăsească ca nemai putându-i folosi la învățătură, la avansarea spirituală în viața terestră. Acest spectacol îi produce o mare traumă spirituală, pentru că îi face foarte rău bocitul celor pe care i-a lăsat pe pământ. Lacrimile lor, spiritualicește, se transformă în râuri de lacrimi pe care cu greu le trece. Nu este deci bine să plângem pe cei plecați dintre noi. Le îngreunăm ascensiunea spirituală. Îi tulburăm cu lamentările noastre, îi atragem către planul fizic, către noi, în loc să le înlesnim zborul către regiunile înțelegerii adevărurilor eterne, ale vieții din planul astral, care este mai apropiată de real decât cea terestră. Mai bine să-i ajutăm prin rugăciunile noastre. Toată rugăciunea se înalță în infinit și vibrațiile ei în materiile eterice, fine ale planului astral. Rugăciunea dă puteri spiritului, îl ajută la dematerializarea fizică completă și la evoluția lui în această nouă lume în care se găsește. Spiritul apoi însoțește corpul său până la mormânt și vede cum îl așează în locul unde se va desface în părticele din ce în ce mai mici de materie. Din pământ, aer și apă, din materie fizică a fost format, din momentul conceperii și până în ceasul morții. În pământ, în aer se reîntoarce corpul fizic după ce a fost părăsit de purtătorul său real, de spiritul său, materie fizică ce va intra în ciclul fizic pentru a forma noi corpuri vegetale, animale și umane. Spiritul călăuză îl ia apoi pe noul născut în lumea astrală și îl poartă prin toate părțile pe unde și-a petrecut viața terestră, și spiritul își retrăiește, în haina sa astrală, toată viața terestră, într-un chip fulgerător. Este o reamintire a fazelor acestei vieți, pentru a-i da prilej spiritului ca să mediteze ce fel de fapte a făcut, care au folosit sau nefericit pe alții, ce fel de vorbe a spus, ce gânduri l-au frământat și din analiza lor să tragă concluzii foarte exacte despre viața pe care a adus-o pe pământ. După ce a făcut această călătorie, spiritul își începe în astrolucenicia, sub călăuzirea spiritului superior care îl însoțește mereu din momentul dezîncarnării sale. În astral spiritele evoluate desfășoară o intensă activitate, fiecare având o misiune de îndeplinit fie pe lângă spiritele nevoluate ce au domiciliul în astral, fie devenind călăuze pe lângă spiritele încarnate de pe pământ, conducându-i și apărându-i de influențe negative și de dușmănia altor spirite nevoluate. Dacă această viață este oarecum plăcută pentru un spirit evoluat, pentru că el curând se obișnuiește cu ea și își dă seama de trecerea care a avut loc, nu tot astfel este și cu un spirit nevoluat. La acesta ieșirea din întuneric se face cu mare greutate, după vreme îndelungată de la dezîncarnare. Pe când se trezește și începe să se orienteze, se vede și se simte în coșciug, în întunericul mormântului. Îi este frig, foame și simte o puternică durere fizică, deoarece corpul său astral este puternic impregnat cu materie fizică. De aici nevoia de a se arde lumânări, pentru că aceste spirite dezîncarnate le zăresc în lumea fizică, luminându-le întunericul mormântului. Dar aude un glas care îi spune să părăsească mormântul. E glasul spiritului său ghid și, susținut de acest spirit, el iese la suprafața pământului și câtva timp rătăcește în jurul gropii. În aceste momente, cei care locuiesc în vecinătatea cimitirelor au prilejul să vadă umbrele celor morți îmbrăcați în alb. Nici acum spiritul nu-și dă seama de schimbarea ce s-a întâmplat cu el. Spiritul călăuză îl poartă pe acasă, unde are o impresie foarte penibilă, o frământare cumplită, văzându-și bunurile împărțite, risipite, folosindu-se alții de ele. Această durere îi este necesară ca să tragă învățăminte că averile acumulate nu folosesc omului real în existența lui veșnică decât în măsura în care cât a trăit. Pe pământ a putut alina cu ele durerile altora, a produs bucurie copiilor sau a ridicat din mizerie pe alții. Cei care au fost pătimași, bețivi, cartofori, afemeiați,
Sunt lăsați de călăuză să viziteze localurile unde se practică asemenea patimi și, la văzul celor care se dedau la aceste pasiuni, ei sunt cuprinși și mai puternic de viciile lor, dar nemai având corp fizic, organe fizice, ei nu-și pot potoli pasiunea, plăcerile care i-au copleșit când erau pe pământ, și de aici o durere și mai sfâșietoare. Multă, foarte multă vreme pentru cei vicioși, pentru cei răi, care au semănat în jurul lor numai ură și dezastru. Viața noastră este nefericită, dureroasă, cu mult mai chinuitoare decât cea terestră, pentru că simțurile în acest plan sunt mai puternice decât în lumea fizică. Rătăcesc în toate părțile, sunt zbuciumați de pasiunile lor și au conștiința deplină a durerii lor nesfârșite. Pentru aceste spirite, viața petrecută în necontenite dureri corespunde viții descrise de preoți, corespunde iadului, unde omul suferă de focul curățitor al păcatelor de pe pământ. Cum până azi majoritatea omenirii se găsește pe o treaptă foarte joasă din punct de vedere moral și spiritual, înțelegem că și în spațiile astrale mișună o lume imensă de spirite cu aceleași sentimente, cu aceleași greșeli, cu aceleași neînțelegeri, cu aceleași înclinații spre rău ca și atunci când trăiau pe pământ. Cum aceste spirite trăiesc la baza astralului, înțelegem că aici la suprafața pământului ele se amestecă în viața oamenilor de pe pământ. Ele simt o nespusă plăcere văzându-i și pe ei căzuți cât mai adânc în această bestialitate. În neștiința lor, în pornirea lor spre rău, cei care au fost bețivi pe pământ îndeamnă pe pământeni să bea, să facă exces, să se îmbete. Cei ce au fost niște mincinoși se complac pe lângă alte persoane de acest fel, îndemnându-i să mintă mereu. Alții roiesc prin casele de joc, influențând prin cuvintele lor spiritul vizitatorilor ca să-și încerce norocul, cu deplină știință că îi împing la pasiune, că ei se vor ruina până la ultima centimă. Toată gama pornirilor spre rău este pusă rând pe rând în acțiune, pentru a îndemna și pe alți pământeni către fapte rele. Așa învrăjbesc frați între ei, seamănă discordie, provoacă divorțuri între soți, împing copii pe căi rele etc. Toate acestea le săvârșesc împinși de natura lor înapoiată, nevoluată sau din răzbunare. Într-adevăr, în planul astral își aduc aminte de persoanele de la care în viața precedentă sau în vieți anterioare au suferit nedreptăți, calomnii sau alte prejudicii. Ei bine, le caută, le găsesc în planul fizic, pe pământ, și toată ura lor o revarsă asupra acestor oameni de care se țin tot felul de necazuri, de nereușite, de boli și nenorociri. Bietul om caută o explicație, dar nu o găsește pentru că viața lui actuală o știe foarte corectă și atunci murmură contra lui Dumnezeu că îi dă numai supărări, dureri și nenorociri, nemeritând asemenea lovituri. El nu știe, sărmanul, că a greșit în altă viață față de cineva care acum se răzbună din spațiu, ori de pe pământ, dacă s-a reîncarnat. Spiritele nevoluate, neștiutoare, care fac rău, care torturează pe cei de pe pământ și răspândesc în jurul lor numai suspine și dureri, sunt acele entități din spațiu pe care biserica creștină îi numește draci. Nu există deci draci, demoni, ci există viață înapoiată pe pământ și în cer, există spirite nevoluate, neștiutoare, încarnate pe pământ, sau dezîncarnate în spațiu. Aceste sărmane spirite înapoiate vor fi pedepsite și în planul astral pentru faptele lor rele. Sunt lăsate în această rătăcire vreme lungă, de zeci și sute de ani, până când ele însele își vor da seama de starea în care se găsesc. Pentru că de la un timp sfaturile spiritului călăuză și ale celorlalte spirite evoluate care le vin în ajutor lucrează asupra lor și de la o vreme începe să încolțească în ei înțelegerea noilor vieți. Încep să se căiască de toată viața lor terestră, de greșelile acelei vieți și se hotărăsc pentru îndreptare. Când spiritul a sosit în planul astral, după ce a ieșit din întuneric și și-a revenit pe deplin, printre alte întrebări care îi vin în minte e și aceasta: ce s-a întâmplat cu mine? Își aduce aminte de o amorțire, de un leșin în care a căzut când era pe pământ, care vede că a durat până ce a ajuns în planul astral. Se lămurește că a murit în planul fizic și că s-a deșteptat în planul astral. Și în minte îi fuge a doua întrebare: dar cât să fie de atunci? Cât timp am stat eu așa adormit? Se silește să aibă o noțiune a timpului, dar aici noțiunea de timp este alta, cu totul deosebită de cea de pe pământ. Anii par zile, secolele ani, existența omului pe pământ foarte scurtă.
Spiritul nu are noțiunea timpului pentru că nu are ceva după care să aprecieze scurgerea lui. Cât trăiește omul pe pământ are ca punct de reper pentru măsurarea timpului răsăritul și apusul soarelui, ziua și noaptea, schimbarea vremii odată cu venirea noului anotimp sau diferite instrumente de el inventate. Așa ne explicăm pentru ce în comunicările spiritiste, când este vorba de a se fixa termene, spiritele greșesc de multe ori. Înfățișarea omului în planul astral e asemănătoare cu cea de pe pământ, numai că e fluidic, diafan, putându-se vedea lucrurile din spatele lor ca printr-un geam. Când o persoană este magnetizată și spiritul se exteriorizează, ea se arată asistenței ca un fum alburiu, ca o ceață, prezentând o formă identică cu aceea a omului fizic alăturat din care a ieșit. Talia omului astral este însă mai mică decât aceea a omului fizic. Dacă spiritul voiește, poate da învelișului astral orice formă, orice înfățișare, aceea a unei alte persoane, ori chiar a unui animal, câine, pisică, urs. Asemenea fenomene se pot repeta și în ședințele de dedublare prin magnetizare, magnetizorul rugând spiritul să dea înfățișarea unui animal corpului său astral. Deși omul astral mai are picioare, întrucât aceste picioare în lumea spațiului și a fluidelor nu mai funcționează, ele se reduc, se subțiază, prezentându-se la spiritele mai evoluate ale planului astral ca două prelungiri ale abdomenului. Ca și când trăia pe pământ, aici tot voința e motorul noului organism și ca și în lumea fizică, tot dorința constituie axa principală, izvorul acțiunilor Duhului. Dorește ceva și apoi pune în acțiune voința pentru a-și satisface dorința. Deși Duhul locuitor al planului astral mai are picioare, în deplasările sale nu se folosește de ele, ci dorește să fie într-un anumit loc și când s-a hotărât a și sosit acolo unde vroia să fie. Viteza de deplasare e mai mică decât aceea a gândului, dar este mai mare ca aceea a luminii. Această absență de tranziție între punctul de plecare și cel de sosire e greu de înțeles pentru omul terestru, obișnuit cu mișcarea greoaie a materiei fizice și fără o reprezentare conștientă a experienței astrale. Se întâmplă omului carnal să viseze că plutește prin aer, că aleargă ca un nor mânat de vânt, peste dealuri și câmpii, situație care îl umple de mirare și în același timp de o senzație nespus de plăcută. Aceasta însă e departe de a fi egalată cu aceea pe care o simte omul când se transportă instantaneu de la un punct la altul prin infinitatea planului astral. Corpul astral prezintă și două mâini, dar ele nu mai au funcțiunea mâinilor carnale. E destul ca Duhul să-și îndrepte atenția spre ceva, spre o plantă astrală, fluidică, și are de îndată impresia tactilă a acestei plante. În alte împrejurări, întinde mâinile spre obiectul pe care vrea să-l atingă și din mâinile lui pleacă un fluid care se duce și se combină cu fluidul obiectului, având astfel o senzație de contact. Aparatul digestiv, circulator, excretor și respirator, care în corpul fizic al omului împleau cavitatea toracică și abdominală, în planul astral nu-și mai au rațiunea de a exista, pentru că omul aici nu se mai hrănește și nu mai respiră elemente ale materiei fizice, rămânându-i doar amintirea lor, pentru timpul când spiritul va veni iar în lumea fizică. Cât privește organele genitale, ele dispar cu totul. Omul astral este fără sex, nici bărbat, nici femeie. Sexualitatea nu există decât în lumea fizică și sexul se schimbă în seria reîncarnărilor după necesitate, după cum vor decide spiritele conducătoare ale omenirii. În general, când va trebui ca spiritul să desfășoare pe pământ o voință hotărâtă, o judecată profundă, spiritul va veni pe pământ sub formă de bărbat. Când însă spiritul va avea să treacă prin grele încercări în viitoarea încarnare, când deci se va cere o mai mare rezistență la durere, o sensibilitate mai accentuată, o răbdare mai mare, spiritul va veni sub formă de femeie. Toată viața omului astral e concentrată în gândire, astfel că creierul său astral are aproximativ aceeași mărime ca și fostul creier fizic și tot din această cauză capul își păstrează mărimea și forma capului fizic. Cunoașterea, înțelegerea, conștiința omului astral, în totalitatea ei, se arată mai clară, cu un orizont mai vast decât cea de pe când era pe pământ. Organele de simț, ochii, urechile, nasul, se menții ca formă și ele, dar funcțiile lor respective nu mai sunt localizate în aceste organe. Simțul este răspândit pe toată suprafața corpului,
Duhul având percepții vizuale, auditive, olfactive, gustative și tactile, prin întreaga suprafață a corpului astral și cu o intensitate ce întrece cu mult pe cea a simțurilor din planul fizic. Duhul dedublat al unei persoane magnetizate va auzi sunetele cele mai fine, șoapta cea mai subtilă, nepercepută de ceilalți carnali. Ceea ce e curios este că sunetele în această lume fluidică au culoare. Prin urmare, deși spiritul în planul astral are ochi, vederea nu se realizează prin intermediul lor, ci cu întreaga suprafață a corpului astral. Omul astral însă nu vede lucrurile numai la exteriorul lor, ci vederea lui pătrunde prin interiorul corpurilor. Trebuie să spunem că toate lucrurile și ființele din planul astral sunt într-o oarecare măsură luminoase și vederea spiritului pătrunde prin lumina lor până în cea mai profundă, constituția lor. Spiritele se văd unele pe altele, dar numai cele care sunt de aceeași valoare evolutivă. Un spirit superior vede pe cel inferior, dar unul inferior nu vede pe cel superior, în afară de cazul când spiritul superior vrea să se facă văzut, producând pentru acest lucru o dispoziție anumită a materiei astrale din corpul său astral. În acest caz, spiritul inferior vede trecând o scânteie, dar nu știe cine a fost, nu-l recunoaște, pentru că nu-i vede forma corpului astral, chiar dacă acest spirit i-ar fi fost cunoscut. O altă experiență a Duhului din planul astral care îl uimește peste măsură este că el vede gândurile altora, când vrea, dar constată că acest lucru îl poate exercita numai asupra spiritelor inferioare lui, fără a fi capabil de a vedea gândurile spiritelor superioare lui. Această vedere a gândului este pusă în evidență și în ședințele de magnetizare. Odată Duhul exteriorizat, magnetizorul va gândi, iar Duhul va citi gândurile, persoana adormită, trupul carnal al Duhului exteriorizat, reproducând verbal aceste gânduri ale magnetizorului. Chiar în viața ordinară se dau diferite spectacole cu persoane adormite, mediumi, care citesc gândurile asistenților din sală. Dar cea mai frumoasă dintre facultățile câștigate în acest plan astral este facultatea, aproape divină, de a transforma o idee într-o ființă reală. Omul a auzit de pe când era în trup de carne pe pământ, de puterea creatoare a cuvântului, dar nu i-a înțeles sensul. Aici e destul să gândească la ceva și imediat apare vederii sale o ființă astrală. Omul creează așadar în planul astral, în mic, ceea ce a creat în mare Tatăl Ceresc numai gândind universul cu tot ce se cuprinde în el. E greu pentru mintea omului de pe pământ să înțeleagă asemenea lucruri, deoarece pe pământ nu a trecut prin nicio experiență asemănătoare. Este adevărat că pictorul sau sculptorul are la un moment dat o inspirație, o idee pe care caută să o materializeze într-un tablou sau statuie, dar această creație făcută prin muncă fizică și din material fizic e departe de ceea ce creează spiritul gândind în planul astral. Curios însă, aceste creații ale gândirii Duhului, aceste forme trăitoare, după puțin timp pierd, ele sunt efemere. Din timp în timp, în planul astral spiritul este cuprins de o ușoară letargie, care ar corespunde cu somnul omului carnal. La revenirea din această dulce reverie, aceste forme viețuitoare create de spirit nu mai există. Creează mereu și mereu pierd creațiile sale, un fel de muncă a Penelopei. Când gândurile spiritului sunt însoțite de sentimentul profundei recunoștințe către cel nevăzut, creator al spațiilor infinite, atunci creațiile lui sunt de o frumusețe răpitoare și el este cuprins de o senzație deosebită, care îi umple ființa cu o nesfârșită fericire. În lumea fizică omul vede lucrurile și ființele pentru că sunt luminate la exterior de lumina venită de la soare, lună și stele, distingând astfel forma și culoarea lor. Privită în profunzime, materia planului astral se arată albastră închisă și în el se desemnează ființele și lucrurile luminoase și colorate cu forme diafane, cu nori străvezii. Totalitatea lor constituie, ca și pe pământ, peisaje fluidice care reproduc imaginea celor de pe pământ, dar cu mult mai splendidă. Privind în jurul său și mai ales spre pământ, spiritul vede un imens ocean de materie astrală, prin care vede cum aleargă cu mare viteză curenți, valuri fluidice ce para avea uneori o direcție, alteori având un joc de balansare sau sensul unor vârtejuri colosale care se pierd în depărtare. Curenții și vârtejurile acestea fluidice par stabil în hotar mai evident între lumea astrală și cea fizică a Pământului.
Mari sforțări și mari dureri încearcă spiritele ca să învingă acești curenți astrali, pentru ca să se pună în comunicare cu cei lăsați pe pământ. Această comunicare ei o realizează prin voința lor, dar mai ales sunt ajutați de apelul, de rugăciunile fierbinți ale celor de pe pământ, care solicită comunicarea cu cei plecați în lumea invizibilă. Rugați-vă, gândiți-vă mereu la cei scumpi ai voștri, care au plecat în cer și ei vă vor vizita. De câte ori îi fuge spiritului gândul la cei iubiți lăsați pe pământ, el face eforturi ca să comunice cu ei, dar nu o poate face decât foarte rar și atunci doar în somnul lor terestru sau în ședințele spiritiste. Nu numai curenții astrali împiedică spiritele să intre în comunicare cu frații lor încarnați de pe pământ, ci alături de această barieră mai este suferința nespus de mare pe care o îndură spiritele, pentru că venind către lumea fizică se agață de corpul lor fluidic particule de materie fizică, particule care le provoacă mari dureri. Și cu toate acestea el suferă, se sacrifică în dragostea ce o poartă unei mame duioase, unei soții neconsolate, unui copil iubit, pe care i-a lăsat pe pământ, pentru a-i încuraja, instrui și apăra. Comunicarea cu lumea astrală se realizează cu atât mai ușor cu cât gândurile noastre sunt mai concentrate la cei plecați în lumea spațiilor, cu cât în sufletul nostru și buzele noastre murmură rugăciuni mai fierbinți, cu cât noi le împrumutăm fluide mai multe și mai fine din corpul nostru în timpul ședințelor de spiritism. Cât timp a trăit pe pământ, omul a iubit cu toată puterea sufletului său o ființă, o mamă, o soție, un copil. Sufletul lui se simțea atât de strâns legat de această persoană, că se socotea fericit alături de ea sau nefericit departe de ea, fiind în stare de orice sacrificiu pentru această ființă iubită. Mai târziu, ajuns în planul astral, este întâmpinat de ființa iubită, plecată înaintea lui, și în compania ei își va petrece toată viața astrală. Cuvintele ne lipsesc pentru a descrie sentimentul de fericire resimțit de aceste ființe în existența lor unită, în această lume a celor mai profunde simțuri. În planul astral, ca și în planurile superioare, există o ierarhie deplină, de la spiritul cel mai neștiutor până la cele mai evoluate ale acestui plan. La baza planului astral, locuiesc, se mișcă spiritele nevoluate, vicioase, sinucigașii, criminalii, toxicomanii etc. Într-un nivel mai ridicat este o altă serie de spirite ceva mai evoluate și totuși înapoiate prin avariția, egoismul, gelozia, răutatea lor. Într-un nivel și mai înalt sunt spiritele care tind spre înăltuță, cu tendințe spre bine, dar posedând totuși urme de aplecare spre rău. În fine, în nivelele superioare plutesc spiritele evoluate care, de curând venite în astral, așteaptă trecerea în planul superior, în planul gândirii, planul mental. Există așadar în planul astral, de la baza lui spre partea lui superioară, o scară pe care se înșiră, după gradul lor evolutiv, spiritele de la cele mai întunecate la cele mai evoluate. Voința unui spirit superior este poruncă pentru spiritul inferior și așa din grad în grad, până la cel mai înalt. În acest plan astral, în afară de spiritele plecate de pe pământ prin moarte, mai rătăcesc din când în când și spiritele celor capabili de a se dedubla și pleca, în cercetare în planul astral. Mai sunt apoi spiritele persoanelor magnetizate, care au fost trimise după anumite spirite de către magnetizorii lor, pentru a le aduce anumite cunoștințe. Tot în acest plan mai rătăcesc spiritele nefericiților care trăind pe pământ își ruinează fizicul cu droguri, morfină, eter, cocaină, cloroform etc. Tot în planul astral se mai găsesc sufletele animalelor, spiritul vegetalelor și al mineralelor. Spiritele animalelor sacrificate de om pentru experiențele sale sau pentru nutriție formează la baza astralului o zonă înfiorătoare, prin care spiritele care au părăsit pământul abia pot străbate, sub protecția ghidului și a spiritelor apropiate. Tot în regiunea aceasta se află și arhetipurile formale ale corpurilor de pe pământ din trecut și prezent, ba chiar modelele celor viitoare. Am putea compara astralul cu dulapul unui arhitect, în care se păstrează o serie de modele, planuri. Când se prezintă un client, un duh candidat la încarnare, se materializează unul din aceste planuri într-o construcție pe pământ. Aceste forme arhetip au fost create de divinitate, în planurile divine. Din planul mental, unde au fost făcute din esența materiei, au trecut în planul astral, unde au fost îmbrăcate și cu materie astrală.
Aici le așteaptă momentul când vor veni în lumea fizică pe pământ. Clișele acestea astrale nu reprezintă doar arhiva și viitorul corpurilor de pe pământ, minerale, vegetale, animale, oameni. Ele reprezintă și memoria gândurilor și a faptelor entităților. Acei oameni carnali care au darul prezicerii viitorului, care au darul de dublării, trec în planul astral și aici citesc clișele viitoarelor evenimente apropiate și ale gândurilor din trecut, prezent și viitor ale anumitelor persoane. Acești oameni sunt foarte rari și după cum există medicamente autentice și medicamente false, tot astfel în această materie sunt și oameni pretinși văzători ai faptelor din trecut, prezent și viitor, oameni care amăgesc pe bieții muritori ai pământului. Spiritul omului, fie pe pământ, fie în planul astral, este foarte activ, nu stă în repaus niciodată. Într-adevăr, în lumea fizică, noaptea, pe când trupul doarme și primește din spațiu forțe noi, spiritul lucrează mereu, analizează, combină, călătorește prin spațiu și trage învățăminte din tot ce a văzut și auzit în timpul zilei, ori în timpul nopții prin spațiu. Această activitate se desfășoară cu o viteză incredibilă. Ca să ne facem o idee despre această viteză cu care lucrează spiritul, voi aminti că în caz de mare pericol, să zicem în caz de nec, defilează înaintea minții lui cu o viteză vertiginoasă toate actele, toate suvenirurile vieții lui din copilărie și până în acel moment, care poate să fie chiar momentul morții. Durata acestei panorame cinematografice a unei întregi vieți carnale nu ține mai mult de câteva secunde. În legătură cu aceasta se vorbește în diferite tratate de un vis provocat de o lovitură fizică, vis care s-a desfășurat în mai puțin de o secundă. În timpul somnului, un om visează că e acuzat de o crimă. Se vede arestat, asistă la scena judecății sale, aude pledoaria procurorului care îl acuză și apărarea avocatului din oficiu, se vede protestând că nu e vinovat de ceea ce îi se impută, dar în fine aude condamnarea sa la moarte. Se vede readus la închisoare și apoi scos din celula lui și condus la ghilotină, unde îi se taie capul. În momentul când cuțitul i-a căzut pe gât, se deșteaptă plin de sudori, într-o agitație extraordinară. Ce se întâmplase? Constată atunci că acoperișul patului care susținea pologul căzuse jos și îl lovise la gât. Ei bine, tot visul, toate imaginile care i-au trecut pe dinaintea ochilor mentali, s-au perindat în timpul, mai puțin de o secundă, de când s-a rupt pologul și până când i-a lovit la gât. Iată cât de activ lucrează spiritul omului. Și dacă pe pământ, în haina de carne, el poate să lucreze atât de activ, în planul astral, unde nu mai are această piedică, activitatea lui este și mai mare. Spiritele aleargă, lucrează asupra fluidelor, dar activitatea lor este mai ales mentală. Această activitate are nevoie și ea de odihnă, deci în planul astral se manifestă o ușoară oboseală. Ca urmare a acestei activități mentale, clar ea nu se referă la corpul astral, care nu simte nimic, ci la corpul mental care este reprezentantul gândirii, la creierul astral, care transmite aceste gânduri și deci și el simte de la o vreme o oarecare oboseală. Acest lucru se poate demonstra în experiențele de magnetism. O persoană adormită prin pase magnetice vede, știe, răspunde bine, clar la început. Treptat, de la o vreme vederea astrală îi se reduce și răspunsurile devin neclare. Atunci e deprisos să se mai continue cercetarea. Creierul astral, ca și cel fizic, e obosit și mediumul este deșteptat. Șederea, imobilitatea în planul astral este necunoscută. Acolo toate spiritele sunt într-o continuă activitate. Ele aleargă în toate părțile, să vadă, pentru a trage noi învățăminte, să asculte fie spiritele avansate din spațiu, fie pe pământenii mai știutori, fie asistă la ședințe spiritiste spre a se ridica în moralitate prin audierea prelegerilor spiritelor evoluate ce comunică asistenților. Alteori se duc în căutarea ghidului lor spre a-l întreba și a primi de la el explicații în ceea ce privește unele probleme auzite sau văzute, sau vin noaptea la cei pe care îi iubesc de pe pământ spre a le comunica mental, în somn, ceva care le-ar folosi la apărarea lor, la îndreptarea lor spre bine, la întoarcerea de pe calea greșită pe care eventual au apucat-o. La deșteptare, sentimentele deosebite care ne cuprind, glasul conștiinței care ne îndeamnă spre iubire, altruism și ne trage din calea răului,
Nu sunt decât reminiscențele sfaturilor date de cei iubiți ai noștri, care veghează asupra noastră din spațiu. Ca și pe pământ, spiritele se adună, se grupează după afecțiunile lor, după natura încercărilor prin care au trecut pe pământ, după aspirațiile lor, formând cercuri, familii astrale. Deci ca și pe pământ cei asemănători se adună. Aceste cercuri își întind simpatia lor asupra unor anumiți oameni de pe pământ care gândesc ca ei, care suferă după cum au suferit și ei, care fac cum au făcut și ei. Atunci când vreunul din aceștia vine în planul astral, îi ies în cale și îi explică noua lui viață. Peste asemenea grupuri se află un spirit mai avansat, un povățuitor, un instructor, care îi inițiază în viața din astral, în energiile fizice și chimice ale acestei lumi și le arată ținta către care este destinat omul în ascensiunea lui infinită. Li se explică pentru ce unele spirite strălucesc de lumină și urcă în regiuni mai fericite, și pentru ce spiritele nevoluate stau jos în lumea întunericului și a viciului, pentru că primele și-au îndeplinit datoriile lor morale, au executat programul pentru care s-au încarnat, pe când cele din urmă s-au abătut de la legea iubirii și nu au făcut nimic pentru îndreptarea defectelor din trecut, pentru avansarea lor spirituală. La rugăciunile celor adunați într-o ședință spiritistă, rugăciune ce răsună în spațiile astrale și mentale, unele spirite mai avansate răspund și vin între cei adunați. Atunci spiritul chemat magnetizează mental o persoană din asistență, care cade în câteva minute într-un somn profund. Spiritul comunicator împrumută de la persoana medium și de la asistenți fluide odice său ale dublului lor eteric, pe care le va uni cu astralul lui și va forma astfel un aliaj temporar, care îi va procura o putere fizică cu care va lucra asupra creierului lui fizic, a nervilor și mușchilor mediumului care va rost ceea ce comunică spiritul. Adică spiritul întrebuințează corpul fizic al mediumului ca pe un instrument pentru a comunica fizic asistenței. În tot acest timp spiritul mediumului, învelit în hainele lui, stă la o parte, lângă trupul său în inactivitate. Câteodată intervine și el în conversație, în comunicare. Tot astfel se petrec lucrurile și în cazurile de ectoplasmie, deplasări de obiecte sau levitații. Din cele descrise se vede că tot timpul cât stă spiritul în planul astral, totul în ființa lui este spiritul, iar haina lui astrală nu este decât păstrătoarea sentimentelor, dorințelor, pasiunilor pe care i-a avut pe pământ, care aici sunt puse în funcțiune, analizate până ce omul ajunge să le distingă josnicia unora sau înălțimea altora și din reflecția care o face, după sfaturile celor din jurul lui și mai ales după explicațiile ghidului său, ajunge să le înțeleagă. Cu ajutorul acestui înveliș astral, spiritele, când voiesc și dacă au permisiunea conducătorilor superiori, pot să se arate celor de pe pământ. Pentru acest lucru au nevoie de un medium, a cărui faptă de sacrificiu și iubire de a se pune în evidență adevărul nemuririi sufletului va fi răsplătit în cer, care împrumută, ca și asistenții, fluide din dublul lor eteric și mai lungi și materie astrală din natură, le prelucrează, le modifică cu știința pe care au dobândit-o în planurile superioare și realizează un corp fizic care trăiește, vorbește, cântă, se mișcă și după câteva ore pierde într-o ceață, în văzul asistenților. În fine, după o ședere mai lungă sau mai scurtă în planul astral, după valoarea spiritului, viața în astral își dă fructul, omul înțelege ce a fost, ce este, ce a greșit și dorește să se ridice. Viața aceasta astrală s-a terminat atunci și omul moare a doua oară, se dezbracă și de haina a doua ce acoperă spiritul, haina astrală. Cu aceasta ocazie spiritul cade iar într-un fel de neștiință de sine, de tulburare ca și atunci când a trecut din viața terestră în cea astrală. Din acest moment se destramă ultimul înveliș astral, ajutat în această operație de spiritele binevoitoare. De acum spiritul rămas acoperit numai cu haina mentală se ridică și trăiește în planul mental. Viața în planul mental este regiunea de splendidă lumină, de completă conștiință, unde omul este cuprins de o nespusă fericire. Când spiritul a sosit în acest plan, este învelit în corpul său mental. Prin el simte tot ce îl înconjoară, prin el se exprimă sub toate formele. Ajuns în acest nivel, facultățile lui, cunoștințele câștigate în viața terestră, în ultima sa existență, îi vin în memorie rând pe rând și îi se arată mai puternice, mai complete,
pentru că nu mai există haina astrală care îi reducea mult din puterea de exprimare a acestor cunoștințe, a acestor facultăți. Toate bucuriile, toate satisfacțiile îi vin rând pe rând, cu puteri înzecite resimte o mare fericire pentru toate actele izvorâte din iubire care îi dau acum prilejul acestor mulțumiri. Supărările, amărăciunile, actele de egoism sau gelozie, de răutate sau vanitate nu le mai simte, nu-și mai aduce aminte de ele, pentru că nu mai are în jurul său niciun material inferior, dezbrăcându-le în sfera astrală, a cărui vibrație să-i reamintească de aceste pete întunecate ale existenței lui terestre. Aici așadar nu se mai știe nimic de răul care l-a făcut sau l-a suferit. Aici știe numai binele, mulțumirea pe care a provocat-o altora, ajutorul acordat, lacrimile pe care i-a șters, toate actele frumoase ale vieții sale constituie materialul de care își reamintește cu plăcere. Aici reflectează cât ar fi trebuit încă să mai facă pentru ca bucuria altora și a lui să fie și mai mare. Acesta e cerul, e locul unde nu sunt lacrimi, nici suspine, ci o viață plină de fericire. Oricât de puțin bine a făcut omul cel mai depravat, acest puțin e pus aici în evidență pentru care amintindu-și, reflectând la el, să vadă folosul pentru el, dar mai ales urmarea acestui bine pentru omenire, pentru semenii lui, și să devină astfel conștient că a făcut prea puțin și ce mari bucurii l-ar fi cuprins aici dacă ar fi făcut și mai mult. Durata cât va sta în omul în acest plan, bucurându-se de fericirea ce o resimte, este în raport cu măsura actelor frumoase, cu binele ce l-a înfăptuit față de frații săi pe când era pe pământ. Unii stau în acest plan câteva luni, alții 10 de ani, în fine, puțini dintre oameni, anume acei care au fost adevărați sfinți sau martiri, cei ce au îndurat nedreptăți, moarte pentru neadevăr, pentru o credință, marile lumini intelectuale ale omenirii, care au fost dublați de o moralitate desăvârșită, toți aceștia își duc existența chiar sute de ani în acest plan. În timpul existenței sale în planul mental, omul constată cât de nereală era viața în planul fizic, cât de reduse puterile lui, percepția a tot ceea ce îl înconjura, cât de întunecate erau sunetele ce le auzea și culorile ce le vedea. Cât a trăit omul pe pământ, gândurile lui nu puteau fi traduse în practică decât ca niște acte imperfecte, în niște creații mult reduse. Așa, de exemplu, pictorul nu putea realiza frumosul absolut, deoarece culorile sale erau prea puțin luminoase și simțurile sale prea reduse, deoarece concepțiile sale, plecate de la spirit, trecând prin haina mentală, astrală și fizică, se reduceau treptat și se concretizau în afară în niște creații mult mai prejos decât ceea ce spiritul concepuse. Aici sculptorul, în loc de marmura grosolană, pictorul în loc de culori posomorâte, muzicianul în locul instrumentelor imperfecte au la dispoziție un ocean de materie mentală, din care cu gândurile lor spiritul poate făuri forme, culori și sunete sublime, ceea ce nu era posibil pe pământ. Privindu-și creația cu ochii lui mentali, spiritul își găsește cea mai desăvârșită fericire, ca urmare a perfecțiunii acesteia. Se înțelege că această fericire pe care o simte omul în planul mental nu e resimțită la fel de toți oamenii. Cei care au venit aici cu o recoltă mică nu se vor putea simți fericiți decât atât timp și atât de intens cât a semănat pe pământ. Cei ale căror fapte sunt multiple, care au avut ca scop general avansarea cunoștințelor umanității și înaintarea ei morală, se vor bucura mult mai intens și fericirea lor va fi mai profundă, recolta lor mai abundentă, potrivit cu ceea ce au semănat în existența lor terestră. Aici îți apar înaintea ochilor spirituali toate ființele pe care le-ai iubit pe pământ, părinți, frați, copii, prieteni. Gândul la ei îi atrag și spiritul creează cu materia mentală a planului, forma trupului lor din viața terestră. Ei se arată aici frumoși, deși au fost urâții, se arată mai tineri, deși au fost bătrâni, iar spiritul lor își manifestă dragostea prin aceste forme, reproducând imaginea corpului fizic de pe pământ. Ființele care i-au urât, dușmănit, persecutat, nu pot apăra niciodată, pentru că aceste ființe nemai venindu-le în minte, nemai având idee de ei, nu le mai pot crea forma ființei lor terestre, și ca atare ei nu le mai apar, ca să le tulbure fericirea planului mental. Tot în acest plan întâlnesc ființe care le întrec, prin evoluția lor. Regiunile cutreierate de ele se întind foarte departe, până unde le este lor posibil, deocamdată.
Ei se apropie de ele, le laudă activitatea, le ajută prin explicații în înțelegerea lucrurilor și fenomenelor, a actelor trecute, le dau povețe de viitor, le arată o mare iubire, de care cu adevărat sunt profund mișcați. Comunicarea între oameni în acest plan se face prin exprimarea gândului care, ieșind din spirit, se traduce în forme colorate însoțite de unde sonore. Aceste gânduri ies valuri din spiritul vorbitor și în același timp sunt văzute, auzite de cel ce ascultă. Schimbul acesta de idei se desfășoară cu o viteză vertiginoasă și astfel se întreține o conversație cu un înțeles mult mai profund decât cea pe care o întrebuințăm pe pământ, prin vorbe care redau palid ideile emise, vorbele nefiind decât simboluri ale ideilor spiritului nostru. Viața în acest plan este o viață plină de fericire, dar nu trebuie să credem că e una de visare, de ședere în lenevire, ci o viață de muncă spirituală. Aici se cercetează și se frământă tot ceea ce am gândit, vorbit, făcut în viața terestră. Aici are loc vizionarea cinematografică a filmului vieții noastre spirituale din timpul scurtei noastre existențe terestre. Facem bilanțul binelui realizat pe pământ și al câștigului spiritual pe care l-am realizat. Comparăm starea spirituală din acest moment față de progresul realizat până aici din alte vieți și constatăm ascensiunea mai mare sau mai mică a spiritului nostru. Din acest întreg material extragem învățăminte, iar învățăturile le transformăm în facultăți mentale și morale cu care vom veni pe pământ în noua viață, în viitoarea reîncarnare. Așa, de exemplu, un duh când era pe pământ a învățat muzica. În planul mental, acest învățământ se întărește și se transformă în facultate mentală, în aptitudine spirituală. Când va veni pe pământ în viitoarea sa renaștere, această facultate sau aptitudine se va arăta de timpuriu și va produce mirare la cei din jurul copilului, atât părinților, cât și cunoștințelor. Va fi un copil precoce muzical, reamintindu-și ceea ce a învățat în altă viață. Tot astfel se întâmplă și cu alte aptitudini în alte domenii. Simple încercări din viața terestră sau numai aspirațiile se transformă în planul mental în forțe care se vor realiza în acte reușite în viitoarea viață terestră. Greșelile și suferințele ce le-am îndurat pe pământ sunt pietre prețioase, care vor împodobi mintea noastră cu raze de înțelepciune și de voință în noua reîncarnare. Totul este analizat, din tot se trag învățăminte, totul este transformat în forțe ce vor fi puse în joc când Duhul va reveni pe pământ. La fiecare venire în planul mental, înțelegerea, cunoștințele noastre sunt mai largi și la fiecare revenire în planul fizic puterile noastre mentale mai mari, moralul nostru mai accentuat, viziunea noastră mai clară asupra scopului vieții, ca și o înclinare din ce în ce mai clară către problemele spirituale. În fine, când tot materialul a fost complet transformat, asimilat, facultățile mentale care erau localizate în corpul mental sunt trecute la interior, în corpul cauzal, sub formă de germeni, unde vor rămâne în stare latentă tot timpul cât omul va sta în planul mental superior. După aceea spiritul le apădă și acest al treilea veșmânt, care începe a se dezagrega, reîntorcându-se și el în oceanul de materie mentală de unde a fost luat. De acum spiritul, învelit numai de corpul cauzal, trăiește în planul mental superior sau în planul unde nu mai există forme, deci nici chipuri de oameni, ci numai scântei, fiecare fiind un spirit care radiază în jurul lui lumină cu atât mai vie, mai strălucitoare, cu cât spiritul este mai înalt pe scara evoluției. Această lumină orbitoare a spiritelor evoluate provine din învelișul lor infinit de subtil, de diafan, corpul cauzal, înveliș pe care îl vor purta mii și mii de ani în nesfârșitele reîncarnări. Cât trăiește omul pe pământ, lumina acestui corp cauzal nu se poate vedea, pentru că nu poate pătrunde prin corpul astral, dar mai ales prin corpul fizic, decât redus, extrem de redus, formând în jurul omului aura lui cu totul desăvârșită cea mai viu colorată, cu culori pe care nu le putem cunoaște după știința noastră, culori care nu corespund spectrului solar cunoscut de noi, pământenii. Numai cei ce posedă simțul mental pot vedea această aura a spiritului nostru. Existența Duhului în acest nivel al mentalului superior este scurtă și se petrece în stare de inconștiență, de somnolență, la cei a căror iubire s-a limitat la familia lor. Ea este mai lungă și petrecută într-o stare semiadormită la cei ce au dus o viață modestă, dar plină de pietate.
și este îndelungată și plină de fericire pentru cei ce au fost iubitori ai semenilor lor, pentru cei ce au luminat pe semenii lor, pentru cei ce s-au ridicat prin concepțiile lor geniale și au împins omenirea în evoluție mai departe, prin descoperirile lor. Cei ce au parte însă de o reședință cât mai prelungă și de o infinită fericire sunt cei ce s-au ridicat deasupra materiei și vieții plină de tentații a pământului. La o viață pur spirituală în acest stadiu, spiritul învață principiile lumii mentale, care în lumea astrală se traduc în legi după care se construiesc corpurile în lumea fizică și le conduc după norme imobile. Aici spiritul învață cum se mânuiesc fluidele, cum se nasc esențele, cum se formează din ele substanța astrală și cum din acestea se naște materia fizică. Și tot aici spiritele iau cunoștință cum se mânuiesc diferitele feluri de materii, pentru a se face materializările și aporturile în ședințele spiritiste. În acest plan spiritul face școala înțelegerii fenomenelor ce au loc în diferitele puncte ale universului. Spiritul învelit numai de corpul cauzal trăiește în regiunile superioare ale planului mental o viață spirituală. De fericirea negrăită a acestui nivel se vor bucura numai acele spirite care au în urma lor o serie nesfârșită de reîncarnări, care s-au ridicat spiritualicește, care au un înalt grad de evoluție. Privirea lor se întinde la infinit, văd cum călătoresc în spațiul azurat milioane de sori, albaștri ca safirul, roșii ca focul, verzi ca smaragdul și admiră somptuosul lor cortegiu de planete. Văd drumurile lor și înțeleg legile care le guvernează. Li se desfășoară înaintea vederii spirituale fazele prin care a trecut omenirea care populează pământurile și înțeleg infinita măreție a ordinii ce domnește în univers. Dar oricare ar fi durata existenței în acest nivel superior al planului mental, va veni o vreme când, în fine, spiritul este cuprins de necesitatea de a reveni în viața de pe pământ, pentru a realiza, în fapte, iubirea nesfârșită ce îl cuprinde față de frații săi, față de oameni mai puțin evoluați și pentru a se desăvârși prin suferințe la o viață spirituală mai apropiată de perfecțiune. În nesfârșita lui ascensiune spirituală, omul a îmbrăcat diferite personalități, de la sălbaticul necunoscător al focului și până la savantul cercetător al secretelor naturii. Cât este îmbrăcat în haina carnală, el nu cunoaște formele vieților sale trecute. Când ajunge în planul mental și mai ales în cel superior, el le știe pe toate și este fericit că a scăpat de nesfârșitele suferințe și s-a ridicat la lumina înțelegerii universului și a legilor lui. Se vede în noaptea vremurilor, un sălbatic plin de cruzime, în altă etapă, un plugar neștiutor, dar cu minte, pe o treaptă mai sus, un meseriaș plin de pietate, iar mai târziu, un cărturar neînțelept, cu o moralitate superficială. Odată a fost un sărac revoltat și altădată un bogat nemilos, ori un biet om plin de suferințe și totuși cu gândul la cel de sus, și așa rând pe rând, când mahomedan, când creștin, când mozaic, când român, când maghiar, când englez ori indian, prin toate etapele sociale, prin multe neamuri, prin multe familii ale aceluiași neam. În planul mental superior, Duhul află de puterea rugăciunii, pentru el, pentru cei dragi, dar mai ales pentru dușmani, pentru cei față de care a greșit. Află că rugăciunea poate să îmblânzească aceste suflete care, când au ajuns în planul astral, știu că tu l-ai nenorocit pe pământ, l-ai persecutat, furat, distrus familia sau ucis, și ele vor căuta să urmărească pe autor, cu ura lor, în viitoarele reîncarnări. Acum știe că multe din nenorocirile, nefericirile pe care omul le întâmpină în viețile terestre sunt datorate greșelilor sale, dar și urii cu care lucrează asupra lui spiritele pe care i-a nefericit. Înțelege că multe din nebunile cerebrale de care sunt cuprinși unii oameni se datoresc influenței spiritelor ce se răzbună. De aici noi, pământenii, să tragem învățăminte. Dacă vrem să îndreptăm o greșeală știută față de cineva, să facem rugăciuni pentru iertarea greșelilor lui, pentru ridicarea lui spirituală, și în cazul în care a plecat în planul astral, pe lângă aceste rugăciuni, să o ajuți pe soția și copiii lui, sau pe cei dragi lui, pentru ca astfel, prin rugăciuni și caritate, să-l întorci și să îi se șteargă din memorie, din sentimentele lui ura ce o nutrește pentru tine, seta de răzbunare. Oricât te vei sili să fii mai iubitor cu frații tăi, să fii mai filantrop cu cei nefericiți, care își ispășesc sub această formă greșelile din alte vieți,
cu atât vei progresa spiritual pe nesimțite, în mod automat. Cu cât te vei ridica din punct de vedere spiritual, cu atât vei obține un povățuitor, un ghid spiritual mai puternic. Nu uita, omule, nicio clipă că ești supus unui destin pe care tu ți l-ai croit în viețile precedente. Nu uita că acest crud destin se poate modifica, îmbunătăți prin supunere la încercările morale de tot felul. Nu uita că rugăciunile tale pot schimba calea destinului tău din prezent. Ruga ta poate fi făcută acasă, în pădure, în moschee, în sinagogă, în biserica creștină, în templul brahman sau budhist. Oriunde, ea se va înălța sus, la infinit și calea vieții tale se va îmbunătăți, asistența divină te va acoperi și destinul tău va lua altă înfățișare. Când în viața ta terestră ești cuprins numai de porniri materialiste, de sentimente animalice și de nimic spiritual, atunci tu atragi în jurul tău numai spirite nevoluate, din cele apropiate de pământ, și vei fi mult amărât, cu toată aparența de fericire pământească. Când însă ființa ta este cuprinsă, în afară de grijile vieții terestre și de sentimentul iubirii, al existenței celui nevăzut, atotputernic, atunci tu atragi asupra ta spirite înalte, care te vor sprijini în pașii vieții tale terestre. Reîncarnarea, după cum nu se poate fixa durata vieții unui om pe pământ, unii trăind câteva zile și alții zeci de ani, tot asemenea nu se poate stabili cât timp stă omul în planul astral sau mental. Dar se știe că această ședere este scurtă pentru cei ce au murit de mici și mai ales pentru cei ce s-au sinucis. Șederea în planul mental este mai lungă pentru cei ce au fost mai puțin greșiți pe pământ și cu atât mai lungă cu cât viața omului a fost mai senină, mai iubitoare, mai luminată de credința în Dumnezeu. Ea poate dura în acest caz zeci și chiar sute de ani. După un timp mai scurt sau mai lung, timp necesar pentru examinarea a tot ceea ce a învățat omul în viața terestră și spațială, în urma sfaturilor primite de la ghidul său spiritual și ale altor spirite binevoitoare, se naște în duh dorința de neînfrânt de a reveni iar în viața terestră, de a coborî din nou în corp de carne, pentru a suferi și plăti tot trecutul acuzator. Atunci spiritul ghid îl ia și îl duce înaintea sfatului marilor spirite albe, unde el își face cunoscută dorința de a reveni în viața terestră. În acele momente de irezistibilă dorință îi se arată, rând pe rând, toate împrejurările, toate greutățile, toate nefericirile pe care le va întâmpina pe pământ în viitoarea viață fizică. Astfel vede că va avea o copilărie amărâtă, rămas orfan de mic, brutalizat de suflete nemiloase, crescut în mizerie. Se vede mai târziu contractând o căsătorie nefericită, urmată de o serie nesfârșită de torturi morale. Ori poate să îi se desfășoare bucuria ce o radiază în jurul lui un copil de mare inteligență, de o desăvârșită cumințenie, dar care în plină viață pleacă de lângă el, în lumea spirituală. Câtă durere, ce sfâșietoare amintiri în urma acestui drăgălaș copil. Alteori își vede tabloul unei cumplite sărăcii, boala și mizeria sufletească urmărindu-el toată existența terestră. Altora li se arată o viață somptuoasă, râvnită de toată lumea, înconjurat de glorie, și totuși într-o zi, în plină fericire, este lovit de moarte sau este dezonorat de soția și copiii săi, producând gol în jurul lui și o întunecată noapte în sufletul său. Și aspectele sub care se înfățișează spiritului viața viitoare, lecția ce va trebui să o învețe, pot îmbrăca o infinitate de variații și nuanțe. La vederea acestor perspective grozave, spiritul omului se cutremură, oscilează, dar curând își revine, pentru că înțelepciunea spiritului în acest plan este aproape divină. Înțelege rostul lor, știe cauzele pentru care trebuie să treacă prin aceste încercări, cunoaște perfect urmările acestor expieri, urcarea lui pe scara științei, a înțelegerii, a puterii, a înțelepciunii, a moralității. În urma acestor analize, spiritul se declară gata și tare pentru a înfrunta aceste grozave suferințe pentru ridicarea lui spirituală. Alegerea vieții viitoare odată hotărâtă de om, sub conducerea spiritului ghid, spiritul o pornește la drum însoțit o bună distanță în planul mental superior de sufletele care îl iubesc și care îl încurajează și sfătuiesc să fie tare. Spiritul se coboară în planul mental inferior. Aici recolta de cunoștințe, de înțelepciune și moralitate este luminată, pusă în acțiune de spiritele lumină și ca urmare a acestei reînvieri,
Materia mentală din acest plan se adună în jurul spiritului și îi formează o învelitoare mentală, bineînțeles, de aceeași calitate pe care au atras-o din mediul înconjurător facultățile esențe, aptitudinile în stare potențială care erau înscrise în corpul cauzal al acestui spirit. Ceva mai târziu, spiritul trece în planul inferior, în planul astral. Aici, prin reînvierea facultăților astrale de iubire, milă, duioșie, compătimire, simț pentru frumos și bine, atrage din mediul acestui plan materia astrală și astfel, treptat, își formează o haină astrală, înveliș cu o finețe proporțională cu înălțimea și valoarea esențelor astrale înscrise în corpul cauzal. Acum omul real, spiritul, este gata pentru viitoarea sa reîncarnare. Unde se va reîncarna acest om? Locul reîncarnării nu este ales la întâmplare, după cum am văzut, ci este ales și de calitățile dominante pe care le are spiritul. E determinat de legăturile pe care i-a avut, de îndatoririle pe care i-a contractat altădată pe pământ față de alți oameni. Dacă a avut un frate pe care l-a iubit mult, se va încarna din nou în familia lui, ca din nou să-i fie frate, ori se va încarna ca fiu al acestuia, pentru ca astfel să fie împreună în noua viață terestră. Dacă a avut o soție pe care a adorat-o, se va naște ca fiu al ei, astfel ca dragostea lor să continue și să se întărească sub această formă în noua viață. A fost în altă viață femeie, se va renaște bărbat și va lua în căsătorie pe una din fostele sale surori din alte vieți. Și așa mereu, în toate combinațiile posibile, numai și numai ca să se întărească prin iubire însușirile câștigate împreună în alte existențe terestre. Alteori reîncarnarea se face într-o asemenea combinație ca Duhul să se nască alături de acela pe care în altă viață l-a nedreptățit, pentru ca în noua viață să fie frate cu el și astfel, prin dragostea ce îi va arăta, să repare nedreptățile făcute altădată. La reîncarnare se ține seama și de calitățile dominante ale spiritului. În vederea dezvoltării acestor calități spirituale, Duhul se va naște într-o familie cu părinți ale căror corpuri fizice au caracteristicile care se pot transmite pe cale ereditară, procurându-i și lui un corp fizic care să îi permită dezvoltarea și mai mult a calităților caracteristice. Așa, de exemplu, dacă e vorba de un spirit care posedă calități muzicale, acesta se va naște într-o familie cu corpul sensibil, impresionabil, care va da naștere unui copil cu un corp sensibil la melodii și armonii sonore, dându-i posibilitatea spiritului închis în acest copil să ducă și mai departe cunoștințele sale muzicale. Trebuie să știm că reîncarnarea în decursul sutelor, miilor și zecilor de mii de ani, cât are nevoie spiritul pentru evoluție, nu se face numai în aceeași familie, în aceeași națiune ori în aceeași rasă, ci în tot felul de familii, națiuni sau rase, ba mai mult, în tot felul de situații sociale. Va fi când bogat, când sărac, când frumos la chip, când hidos, când ignorant, când înțelept. Prin toate treptele, prin toate categoriile omul trebuie să treacă, pentru a învăța în fiecare câte ceva, care îl va ridica pe scara spiritualității. Când ora reîncarnării a venit, spiritul se simte atras printr-o misterioasă afinitate către familia unde trebuie să se nască. Acest moment este pentru spirit mai teribil decât cea mai grozavă moarte. Într-adevăr, moartea are ca urmare eliberarea spiritului din cătușele cărnii și intrarea într-o viață liberă și de lumină. Încarnarea este, din contră, pierderea acestei libertăți, trecerea de la lumina spațiilor într-o închisoare obscură, descinderea într-o viață de necazuri și de felurite mizerii. Deci e mai penibil să te naști decât să mori. Când cu toții vom fi conștienți de acest lucru, nu ne vom mai bucura la nașterea unui copil, ci îl vom plânge cu lacrimi amare pentru că, cine știe ce încercări grozave îl așteaptă. Când omenirea se va ridica pe o treaptă mai înaltă a spiritualității, nu va mai plânge când cel iubit va închide ochii de lut, ci se va bucura că a scăpat de încercări și merge spre fericire. Spiritul furișat în pântecele mamei și condensează perispiritul, se face mic, atrage în jurul său moleculele și celulele viitorului fetus și servește viitorului copil drept tipar, un fel de calapod fluidic în jurul căruia se va orândui întreaga organizare a copilului. El totuși până în luna a treia va mai putea evada din pântecele mamei. Din luna a treia spiritul nostru este cuprins de întunecime, de neștiință de sine. Când s-a ridicat în lumea astrală, spiritul a fost cuprins de întuneric.
Când s-a coborât în lumea fizică este iarăși cuprins de întuneric. Facultățile lui se voalează atunci una câte una, memoria îi piere, conștiința adorme cu desăvârșire. Spiritul se află închis de acum în materie grosolană, ca și larvă fluturelui închisă în gogoașa sa de mătase. Fenomenul reîncarnării în pântecele mamei este precedat de formarea unui corp eteric. Astfel, după ce spiritul s-a introdus în pântecele mamei, spiritele constructoare adună din spațiu, din planul fizic, materie eterică și formează un corp mic, un mic fetus eteric, care va fi canavaua pe care se va împleti materia creată de părinți, celulele născute prin înmulțirea celulei ou. Odată construit acest copil, învelișul extern al spiritului, corpul său astral, se pune în legătură cu învelișul eteric al fetusului. Când s-a stabilit un raport între spirit, învelișurile lui și corpul fizic, copilul e pregătit pentru a se naște. Această legătură a învelișurilor mai fine, mentalul și astralul, cu al celui fizic se dezvoltă an de an după naștere, până la vârsta de 25-30 ani, când devine deplină și spiritul se exprimă corect de acum înainte în lumea fizică. Până la 5 ani spiritul se manifestă, aude și vede prin corpul fizic, dar din când în când el vede și aude și în lumea astrală. Trăiește în acele momente în două planuri, planul fizic și planul astral, ca și oamenii primitivi. Vorbește sau desenează peisaje frumoase, ferice, descrie și comunică cu entități invizibile. Părinții lui uimiți se uită, ascultă, dar nu văd nimic și sunt cuprinși de neliniște față de aceste manifestări ale copilului lor, pe care îl cred căzut într-o stare bolnăvicioasă și caută să-l sustragă de la ceea ce aude sau vede, îl contrazic sau îl ceartă, ca nu cumva să mai spună asemenea bazaconii. Sărmanii neștiutori. Ei nu au cunoștință de existența vederii astrale, de lumea din planul astral, cu care copilul într-adevăr este în relație. Doctrina reîncarnării e veche de mii și mii de ani. Cunoștința aceasta au posedat-o indienii, tibetanii, chinezii, asirienii, perșii, egiptenii și creștinii în primele secole ale erei creștine. Reîncarnarea este un act pe care îl întâlnim în toate lucrurile și ființele, în tot universul. Totul evoluează, totul se preface, materia lucrurilor, ființelor, planetelor și sorilor distruși servind ca material ce intră în constituția noilor lucruri, ființe, planete și sori. Reîncarnarea nu este așadar un fenomen particular omului, ci ea face parte dintr-un complex infinit de evoluție în care este angajată întreaga sferă a creațiilor. Acum că am făcut această observație, să ne ocupăm cu spiritul omului. Spiritul este o scânteie aruncată în spațiile infinite de razele pornite din divinitate, care în drumul ei infinit s-a îmbrăcat cu materie, mai întâi invizibilă, materie mentală, astrală, și mai departe cu materie vizibilă, tangibilă, constituind mineralul. Mineralul, așadar, are viață în el, căci ca și omul este format dintr-un spirit, o materie astrală și un corp fizic la exterior. În decursul a mii și mii de secole, acest mineral se distruge și se reformează mereu, până la forma cea mai nobilă, la cristal, care stă în pragul regnului vegetal. Spiritul închis în mineral posedă în el toate posibilitățile, toate atributele divine, dar într-o stare de somn, în stare latentă, împrejurările din afară, vibrațiile externe nu-l trezesc, din cauza că materia fizică care îl înconjoară este extrem de grosolană. Dar cu vremea, din cauza nenumăratelor cauze fizice care îl asaltează, cu tot învelișul greu care îl închide, vor fi unele care deșteaptă spiritul din toropeala lui și îl vor face să acționeze. Atunci forțele care se degajează din el fac ca astralul și cuirasa fizică, ce îl înconjoară, să intre în vibrație. Odată ce acest efect exterior a început să fie resimțit în interior de către spirit, acesta reacționează repetat, din ce în ce mai des în afară. Acest proces se desfășoară tot mai des, vibrațiile repetându-se, mineralul se distruge și se reface de multe ori, până ajunge la forma de cristal, forma perfectă a regnului mineral. A plecat de la forma neregulată și prin evoluție a ajuns la cristal, formă regulată. De acum înainte spiritul trece pragul materiei zisă neorganică în lumea zisă organică. Spiritul mineral se reîncarnează într-o formă de plantă inferioară.
Secolele se înșiră fără de sfârșit și planta urcă în virtutea legii universale a evoluției toată scara ierarhiei regnului vegetal, după care spiritul se reîncarnează într-un animal. Și drumul evoluției continuă în regnul animal, până la mamiferele superioare. Spiritul unui animal, în afară de învelișul astral și fizic, a mai dobândit în timpul infinitelor sale reîncarnări un al treilea înveliș, învelișul mental. Acum, dacă un câine face un sacrificiu, printr-un act de un mare devotament pentru om, atunci spiritul său se va reîncarna într-o formă nouă, în om. Așa de exemplu, dacă în timpul iernilor lungi și grele care domnesc în Alaska, într-un sat blocat de mari zăpezi și bântuit de o cumplită boală, un câine inteligent transportă medicamentele necesare prin nămeți de zăpadă cu mari dureri, cu mari eforturi, după care cade mort de oboseală și frig, atunci sufletul acestui câine, prin sacrificiul vieții sale terestre, se va reîncarna în viitor într-un corp omenesc, va deveni un om din treapta cea mai de jos a rasei umane. Să nu pierdem din vedere că de-a lungul acestei infinite evoluții avem de-a face cu două aspecte, cu evoluția formei corpului, cu evoluția vieții închise în această formă. Orice formă evoluează mereu, o formă nouă fiind un derivat al unei forme mai vechi, asupra căreia au lucrat cauze externe care au modificat-o și perfecționat-o. Dar orice formă nouă fizică a fost pregătită, născută mai întâi fluidic, în spațiu și pe urmă s-a materializat pe pământ. Alături de această formă, și spiritul cuprins în ea, prin jocul acțiunilor din afară și al reacțiunilor sale din interior, s-a ridicat din ce în ce mai mult la stări de mai clară înțelegere, de mai mare forță, evoluând din ce în ce mai mult. Când forma a fost aruncată, a murit, cum se zice, spiritul păstrează toate energiile culese din mediul înconjurător prin intermediul acestor învelișuri. Când se va reîncarna spiritul într-o nouă formă, tot ceea ce a acumulat ca energie o va pune în acțiune în noua formă și forma astfel împinsă din afară, acționată de spirit din interior, va tinde să se modifice, să se perfecționeze, lată înțelesul schimbărilor de formă și a progresului spiritului. Când spiritul câine s-a reîncarnat în forma om, formă pregătită în prealabil în spațiu, în stare fluidică, de anumite spirite, s-a ridicat până în planul mental superior, unde a creat un înveliș nou, corpul cauzal. Deci spiritul om va avea în jurul său de acum încolo un înveliș cauzal, mental, astral și fizic. În primele momente ale existenței formei om, s-a coborât din înălțimi un nou suflu de viață de la Duhul Sfânt, a treia față a Dumnezeirii, care a întărit spiritul primordial, acela al câinelui cuprins în această formă om. Negreșit, la început omul este foarte aproape de animalitate, dar suferind, observând și condus fiind din spațiu de mari conducători spirituali, sălbaticul se ridică din noaptea vremurilor la lumina civilizației, a științei și moralității, la omul cult și moral. Omul născut pe pământ în primele timpuri era așa de neștiutor că și-ar fi urmat evoluția în mod lent în decursul a milioane de ani, ca oricare animal. Dar în vederea scurtării, grăbirii acestei lungi și nesfârșite evoluții, din spațiile divine spirite superioare s-au întrupat și au trăit printre acești oameni primitivi, conducându-i, înfrânându-i, și astfel mintea lor a fost deșteptată mai devreme decât dacă ar fi fost lăsați la propria lor evoluție. Alteori oameni ceva mai avansați din alte planete s-au reîncarnat pe pământ, pentru a le servi acestor oameni copii ai pământului drept conducători și învățători. Pe măsură ce acești oameni primitivi se ridicau în cunoștințe și moralitate, pe aceeași măsură alte suflete se întrupau pe pământ în formă de om, care începeau și ei ucenicia vieții de om, și așa s-a urmat mereu în lungul veacurilor. Astfel se explică diferențele ce există azi pe pământ între oameni din punct de vedere mental și moral, unii fiind în faza copilăriei, alții mai evoluați în stadiul tinereții și în fine, alții către maturitatea evolutivă a spiritului omenesc. Savantul de azi, spirit cunoscător ce strălucește prin concepțiile lui geniale față de sălbaticul din centrul Australiei, a fost în alte timpuri și el tot așa de întunecat la minte, tot așa de neștiutor de milă ca și semenul lui de prin pădurile întunecoase ale Braziliei sau Africii. Va veni vremea și pentru acești frați ai noștri, copii ai omenirii, să se ridice prin nenumăratele lor reîncarnări la rangul unui sfânt ori la treapta unui mare descoperitor, ca și savanții popoarelor civilizate de azi,
Și așa rând pe rând își vor lumina cu toții mintea și spiritul și alții noi îi vor înlocui pe scara evoluției. Să examinăm puțin evoluția sufletului embrionar. La început omul nu știa nimic, pentru că nu înțelegea nimic. Atunci spiritele care conduc evoluția omului au intervenit și au născut în om dorințe puternice, plăceri profunde și dezordonate, dureri brutale. Biciuit continuu de aceste imbolduri ale lumii exterioare, el începe să facă o deosebire între lucrurile și faptele care îi produc durere și cele care îi procură plăcere. E începutul percepției. Acest proces, repetându-se necontenit, l-a silit pe om să țină minte fenomenele care i-au produs durere, acest fapt ducând la dezvoltarea memoriei. Un număr de percepții mentale au creat în mintea lui o imagine mentală. Când a avut 2-3 imagini mentale, i-a comparat între ele și din această operație s-a născut în el facultatea de deducție. O înlănțuire continuă de deducții îl poartă pe om la raționament. Din acest moment el a învățat prima lecție de la școala naturii care îl înconjoară. Acest început de cunoaștere are ca rezultat să exalteze în om dorința pentru ceea ce îi place și înțelegerea să fugă de ceea ce i-ar produce durere. Acțiunea aceasta, repetată zi de zi, cheamă la activitate corpul lui mental și inteligența în el începe să licărească. Curios însă că în această perioadă a copilăriei sufletului, omul nu are cea mai mică noțiune de bine și de rău, noțiuni care prin ele însele nu există. Există numai acțiuni care sunt în acord cu legile divine și care duc la evoluția omului, acestea constituie binele, și există acțiuni ale omului care îi întârzie evoluția, îl țin pe om într-o stare inferioară, și acestea sunt actele rele, răul. Până să ajungă omul să cunoască binele și răul, el ajunge să cunoască existența legilor din natură. Așa, de exemplu, omul copil este de o lăcomie feroce. Gândul lui este mereu la mâncare. Aleargă pretutindeni după alimente, pentru a-și astâmpăra foamea. Aceste alimente îl hrănesc și îi fac bine pentru că sunt conforme cu legea naturii de a-l întreține, dar în alte ocazii având belșug de aceste alimente delicioase, care îi plac foarte mult, le consumă cu lăcomie cu mult peste necesități. Atunci el se îmbolnăvește și suferă cumplit. Fenomenul acesta, repetat de mai multe ori, îl face pe omul primitiv să cunoască legea că excesul de plăcere produce durere. Din acest moment el devine moderat în consumul de alimente, își dă seama că va suferi dacă va face ceea ce a mai făcut. Curând intră în joc și un alt factor al ființei noastre, voința. Ea este energia spiritului manifestată în afară și determinative, concluziile pe care rațiunea i-a scos din învățămintele anterioare. Odată descoperit acest resort al vieții, omul voiește să facă unele lucruri care îi procură mulțumire și nu mai vrea să facă ceea ce îi procură neplăceri și dureri. Asemenea lecții omul le primește în multe alte împrejurări ale vieții sale și astfel în existența lui terestră adună un bagaj de învățăminte. Când va muri, toate aceste cunoștințe se vor înscrie în corpul lui mental și astral. Viața fluidică a acest om primitiv o va petrece mai mult în planul astral și va trece inconștient și va trăi adormit pentru scurt timp în planul mental superior, cauzal, pentru ca aici în mod inconștient să se prefacă, să se elaboreze, prin ajutorul spiritelor evoluției, puținele cunoștințe, învățăminte ce i-a adus din lumea fizică. Apoi se va întoarce somnolent în planul mental inferior, pentru a-și forma o nouă haină mentală, apoi în planul astral, pentru a se acoperi cu o nouă haină astrală și, în fine, se va naște pe pământ într-un nou corp carnal. Din cele expuse mai sus se vede, așadar, că tot ce există pe pământ, toate corpurile fizice au existența lor inițială în stare fluidică, invizibilă, în planul astral, în lumea invizibilă. Când acest om se va reîncarna, el va porni de la o treaptă superioară față de alte duhuri embrionare ce abia acum se ridică la viața de om. Duhul, în peregrinările lui necontenite din spațiu pe pământ, de pe pământ în spațiu, apoi pe pământ, când într-o climă, când în alta, când într-o regiune fertilă, când într-o alta săracă, când pe coasta mării, când la poalele munților, observă, suferă, învață mereu, cunoaște din ce în ce mai mult și astfel, din încarnare în încarnare, spiritul lui se luminează, se ridică la forțe nebănuite și în înțelepciune. Pentru această ascensiune din bezna ignoranței până la picioarele luminii divine, e nevoie de mii și mii de ani.
Nu trebuie să pierdem din vedere că evoluția omului este individuală, acest lucru explicând pentru ce în sânul aceluiași popor constatăm diferențe de la om la om, ba chiar în sânul aceleași familii, un copil fiind mai inteligent, altul mai prost, unul mai atent la ceea ce îl înconjoară, celălalt mai visător, unul însetat după învățătură, altul indolent, și așa mai departe, fiecare având în adâncul său un alt grad de evoluție. Omul va urma evoluția sa personală pe această planetă o perioadă de aproximativ 26.000 de ani, timp în care ar trebui să epuizeze toate posibilitățile de avansare, potrivit cu condițiile infinit de variate și speciale ale Pământului. Când acest termen a fost atins, Duhul său se va reîncarna pe o altă planetă, printre oamenii aflați acolo pe treapta cea mai de jos a scării evolutive și unde va reîncepe șirul reîncarnărilor infinite până la desăvârșirea evoluției posibile pe acest glob. Omul va emigra astfel din planetă în planetă, trecând prin mai multe planete și sisteme solare, în civilizații tot mai înalte, unde școala evolutivă se face fără bolile, războaiele și suferințele caracteristice școlii planetei Pământ. După cum pe pământul nostru s-au încarnat și se încarnează în continuare spirite din alte planete mai avansate pentru ca să ne instruiască, și noi, duhurile planetei Pământ, prin decizia marilor spirite conducătoare ne încarnăm pe alte planete, pe alte sisteme ale universului nostru. Doctrina reîncarnării, veche de când lumea și mereu repetată în comunicările spiritiste, ne dă explicația multor situații și stări ale omului, inexplicabile altfel. În lumea terestră vedem oameni stupizi și alții radini de inteligență, vedem oameni care se răsfață în bogății și plăceri și alții îndurând mizeria, frigul, neavând o bucată de pâine și un adăpost. Vedem oameni falnici din punct de vedere fizic, bucurându-se de o deplină sănătate, iar alții plini de suferințe, bolnavi și infirmi chiar din momentul nașterii lor, unii având un trup ce place tuturor și alții schilozi, cocoșați, cu diferite malformații, ce produc mila ori râsul celor din jurul lor. De ce aceste diferențe grozave de la om la om? Tot ce ne înconjoară, toată creația naturii ne dă probe de planuri splendid urmărite, de o voință determinată, de o desăvârșită inteligență diriguitoare. Nu se poate, așadar, ca motorul acestor suferințe să fie jocul întâmplării sau fatalitatea oarbă, ci acestea sunt trepte sau încercări la care este supus spiritul omului, pentru ca el să învețe și să iubească. Astfel, dacă un spirit a fost într-o viață orgolios, pentru a plăti greșeala sa trecută, sau mai bine zis pentru a nu o mai repeta, se va naște într-un bietom cu o viață modestă, care va fi brutalizat, batjocorit de alții. Dacă a fost egoist, se va reîncarna într-un muncitor, care va împărți bucata lui de pâine cu semenii săi. Dacă a fost mândru, se va naște într-un trup ce provoacă râsul și în toată existența sa terestră va fi nefericit. Dacă a ucis, în cea mai mare parte a vieții viitoare va fi paralitic sau va fi și el ucis. Dacă a greșit în contra lui Dumnezeu, a fost un ateu sau avid materialist, a uneltit împotriva unui frate al său sau a greșit mereu cu gândul, se va naște în viața viitoare sub forma unui idiot și spiritul său, deși cunoscător a multor lucruri, nu se va putea exprima și face înțeles. Dacă a păcătuit contra adevărului, a mințit continuu, a părât pe nedrept, a bârfit pe semenii săi, pentru greșelile sale repetate prin grai se va naște mut, pentru ca limba lui să nu mai poată greși. Să fie conștient și să simtă această neputință a vorbirii sale când toată lumea vorbește, numai el este lipsit de grai, numai el este lipsit de acest dar al Tatălui Ceresc. Cu alte cuvinte, omul se va înălța prin acte unu sale, prin stăpânirea pasiunilor, prin iubirea ce o va arata în jurul său, dar va fi pedepsit sau mai exact se va pedepsi el însuși prin gândurile josnice, în organele de gândire, prin vorbirea lui mereu nesocotită, în organele lui de vorbire, și pentru faptele lui, în organele fizice, în corpul lui fizic. Când spiritul se află în spațiu, el își face bilanțul actelor sale de pe pământ, își recunoaște perfect greșelile și, conștient că repararea acestor greșeli se poate face numai prin suferință și o viață trăită conform legilor divine, primește să se reîncarneze și să treacă prin torturi fizice și morale. El știe, în spațiu, că acestea sunt vremelnice, pentru ca să plătească greșeli din trecut. Consimte să se lipsească de talentul lui pe care l-a avut,
de cunoștințele care i-au adus glorie altădată pe pământ, pentru că știe că acesta este prețul expierii sale. Să respectăm deci pe cei infirmi și nebuni, iar durerea lor să ne fie sfântă. În mormanul de carne din fața noastră zace un spirit înalt și în plină suferință, căci el în intimitatea lui este conștient de mizeria în care se găsește. Dar aceste daruri ale minții lui pe care Duhul i-a ascuns pentru a se umili, la moartea sa îi revin toate, în plus ceea ce a mai câștigat din ultima viață de suferință pe pământ. Grație reîncarnării ne explicăm inteligența uimitoare, cunoștințele vaste, memoria fenomenală a unor copii care pun omenirea pe gânduri prin manifestările lor în diferite direcții. Voi cita pentru exemplificare câteva cazuri. În anul 1900 copilul Pepito Ariola, în vârstă de 3 ani și jumătate, cânta foarte bine la pian și improviza arii foarte frumoase, deși nu cunoștea notele, nu știa nici să citească, nici să scrie. A dat concerte, în felul său original, în fața regelui și a reginei Spaniei, a fost auzit și admirat de savantul Charles Riquet și de marele spiritist Delane. De asemenea, amintesc un alt caz. Marea orchestră de la Forges Bergères din Paris a fost condusă ani de zile de un mic copil de 4 ani și jumătate, numit Willy Fureros, care prin competența, siguranța, arta și fantezia cu care dirija orchestra, producea stupefacția întregului Paris. Multă vreme presa pariziană s-a ocupat de acest caz uimitor. Cazuri asemănătoare se pot enumera multe. Astfel, putem aminti pe Mozart, care la 4 ani executa la pian sonate foarte dificile, Beethoven, care la 10 ani era artist desăvârșit, pe Liszt, care compunea din cea mai fragedă copilărie și care la 14 ani a scris o operă, și lista continuă. Dar asemenea cazuri întâlnim nu numai în muzică, ci și în pictură. Pictorul Marcel Lavafard la 12 ani a fost ales de către juriul examinator la expoziția anuală organizată la Salonul Artelor Frumoase din Paris, drept cel care prezenta cel mai desăvârșit tablou. Dar nici lista savanților, literaților și poeților precoce nu este mai puțin bogată. Voi cita câteva exemple. Young, savantul care a pus în evidență teoria ondulatorie a luminii, la vârsta cea mai fragedă dovedea o mare inteligență, la 2 ani cita perfect, iar la 8 ani cunoștea 6 limbi. Un alt copil, William Hamilton, studia ebraica la 3 ani, iar la 7 ani știa mai mult decât oricare din candidații pentru catedra Universității din Dublin. La 13 ani cunoștea 12 limbi. Pe când avea 8 ani, în urma răspunsurilor pe care i-a dat diferitelor probleme de matematică, Brinkley exclama: "Acest copil nu spun că va fi, ci că este deja cel mai mare matematician al vremii sale." Dar un caz extraordinar care a provocat senzație a fost cazul copilului Henri de Hennecke, născut la Lübeck, în 1721, care aproape vorbea când îl năștea mama sa. La 3 ani cunoștea 3 limbi. A învățat să scrie și să citească în câteva zile. La 2 ani și jumătate a fost supus unui examen asupra geografiei și istoriei moderne. Nu se hrănea decât cu laptele doicii sale. Dar flacăra spiritului era prea puternică și trupul prea gingaș, astfel că micul Hennecke pieri la 17 iunie 1725, în cursul anului al 5-lea al vieții sale. Când a murit și a anunțat părinții că va mai reveni pe pământ. Explicațiile reprezentanților științei pozitive de azi asupra acestor exemple de precocitate intelectuală și asupra altor cazuri, foarte numeroase și variate, nu pot fi acceptate ca fiind produsul organismului nostru, al creierului nostru. Cu atât mai mult cu cât părinții acestor copii n-au fost oameni de talent, și chiar de am admite că au moștenit prin ereditate un teren propice pentru talentul lor, încă nu e de înțeles cum creierul nedezvoltat al unui copil ar fi în stare să producă manifestările cele mai înalte și mai puternice ale inteligenței umane. Iată cum explică spiritismul aceste cazuri extraordinare. Încarnarea a fost parțială, spiritul putând astfel lucra independent de corp. Din timp în timp, spiritul are posibilitatea exteriorizării în mod inconștient în sfera astrală sau chiar mentală, și ca atare el vede, aude, are o percepție mai clară, mai înaltă decât cea fizică.
Perispiritul copilului până la vârsta de 5 ani nu este încă legat pe deplin de corpul său fizic și ca atare spiritul său poate să vadă, să audă, din când în când, numai prin haina astrală și mentală, deci în planul astral și mental. Grație existenței vieților trecute și a experiențelor și cunoștințelor câștigate în aceste vieți, ne explicăm cum în viața de toate zilele întâlnim câte un copil al unor oameni simpli și săraci, care are o cultură și o manifestare intelectuală ce atrage atenția lumii și a profesorilor săi, fiind pe primul loc până la desăvârșirea carierei sale. Deși mediul în care s-a născut este umil, totuși corpul său fizic este format dintr-un material fin, neapreciat de noi prin exteriorul lui, dar mai sensibil și vibrând puternic la impulsurile venite din interior, de la spiritul său, care este cu siguranță mai evoluat, mai avansat decât acela al copiilor din mediul în care s-a născut. Această doctrină, atât de frumoasă și de seducătoare, nu este primită de toată lumea, pentru că, spun oamenii, dacă noi am trăit și în alte vremuri, în alte corpuri, de ce nu ne aducem aminte de ele și de faptele pe care le-am săvârșit în acele vieți? Argumentul ar părea puternic în aparență, în realitate însă nu este așa, pentru că noi uităm foarte ușor. Cine își mai reamintește de toate actele și împrejurările din anul trecut? Cine mai știe bine evenimentele din copilăria noastră? Ele par a fi acoperite cu un văl prin care abia mai întrevedem pe unele dintre ele. Corpul nostru fizic actual este piedica peste care nu poate trece amintirea faptelor săvârșite în alte vieți. Personalitatea noastră actuală și tot ce ne înconjoară absoarbe și întunecă amintirea vieților trecute. Prezentul corp carnal și perispiritul nu au luat parte la niciun act din trecut, neputând să redea ceea ce nu au înmagazinat. Păstrătorul a tot ceea ce am văzut, învățat, auzit și trăit este numai spiritul nostru și corpul său cauzal, condica unde sunt înscrise toate experiențele și cunoștințele vieților anterioare, de la sălbaticul plin de cruzime și vecin cu animalul, și până în momentul de față. El a trăit atunci, el a perceput împrejurările și faptele de atunci, deci numai el este veșnic, ni le poate spune. Acesta piedica pe care ne opune corpul carnal în amintirea vieților anterioare a fost stabilită de cel de sus, pentru ca actuala viață să nu fie tulburată de amintirile faptelor trecute, să fie o pagină albă pe care să înscriem numai faptele vieții actuale. Nu e bine să cunoaștem trecutul pentru că, de exemplu, se poate ca actuala ta soție să fie un spirit care într-o altă viață te-a ucis. Nu e bine să cunoaștem trecutul, cu ce dragoste l-ai mai crește pe copilul tău care în altă viață ți-a fost cel mai mare dușman. Spiritul degajat din închisoarea trupului ne poate relata nu numai din viața precedentă, dar din oricare din viețile anterioare acesteia. Starea aceasta se realizează prin magnetizare. Se adorme prin pase magnetice un om de o sensibilitate accentuată. Când a adormit, el începe să descrie aspecte din tinerețea lui, tot ce a făcut, văzut, auzit, apoi din copilărie. Continuând magnetizarea asupra subiectului, acesta se vede în altă viață, precedentă celei actuale. Se vede, de exemplu bătrân, bolnav într-un anumit sat, își descrie bătrânețea și diferite întâmplări din satul său. Făcându-i o nouă serie de pase magnetice, el se vede acum tânăr, făcând curte unei fete, descrie casa ei, fizicul ei, afecțiunea lui pentru ea și, în fine, căsătoria lor. Continuând cu altă serie de pase magnetice, acum este readus la copilăria lui. Se vede la școală, își numește colegul de bancă, descrie zburdălnicile, nedreptățile pe care i-a făcut unora dintre colegi etc. Și tot așa, treptat din serie în serie de pase magnetice poate fi dus în 2, 3, 4 sau mai multe vieți înapoi. Acest gen de experiențe au fost puse în rangul cercetărilor științifice de către colonelul de Roas și de atunci pot fi repetate de oricine posedă o cantitate apreciabilă de fluid magnetic și căreia îi se oferă pentru această experiență o persoană sensibilă. Piedica deci o constituie actualul nostru corp fizic. Dacă prin adormire magnetică, hipnoză, îl punem în pasivitate, în neactivitate, spiritul ne dezvăluie din trecutul lui. Dacă în mod normal omului nu îi se dă să și cunoască viețile precedente, ele totuși există și sunt înscrise în perispiritul său ca într-un registru nepieritor, pe care Duhul le va citi când va fi în spațiu, în viața spirituală. Sunt însă pe pământ unii oameni,
foarte rari, care au darul vederii astrale, facultate dăruită de Dumnezeu unor oameni pentru ca să demonstreze lumii existența spiritului în noi, existența vieților multiple și deci existența vieții în spațiu. Ei bine, acești oameni vad în corpul nostru ca printr-un geam, văd organele noastre, modul cum funcționează ele și leziunile pe care eventual le-ar avea. Dar în afară de această vedere în interiorul corpului nostru fizic, văd și în corpul nostru spiritual și citesc în el caracterul nostru dominant, ce suntem, cum ne numim, ce greșeli am comis etc. Descriu greșelile noastre care ne îngrozesc, pentru că noi am crezut că le-am ascuns în fundul cel mai tainic al ființei noastre și acum cu uimire constatăm că ni le știu și alții, citindu-le din sufletul nostru. Sunt cazuri când asemenea persoane ne pot spune chiar ceva din viitorul nostru apropiat. Dar în afară de acești oameni clarvăzători care ne pot spune din trecutul vieții prezente, unii somnambuli, mediumi în transă sau oameni adormiți prin hipnoză magnetică pot citi în perispiritul nostru viețile noastre anterioare. Ce am fost, cum ne-am numit, în ce țară am trăit, ce fapte bune sau rele am făcut etc. Dacă acest lucru e posibil pe pământ, în lumea noastră fizică, cu atât mai mult în viața astrală a spațiilor, spiritele evoluate vor citi în fiecare din noi cumințenia sau josnicia vieții noastre terestre. Cât ai trăit pe pământ, ți-ai putut ascunde gândurile, ți-ai înăbușit vorbele și ți-ai ascuns faptele, dar în spațiu tot trecutul tău acuzator sau lăudabil e în văzul tuturor, zile, ani, o veșnicie, până la ștergerea lor, până vei trece în planurile divine, budhic și nirvanic. Când însă se întâmplă ca trupul fizic al unui om să fie astfel constituit ca el să răspundă la impresiile lumii invizibile și la impulsurile mai delicate ale spiritului său, când corpul fizic intră în vibrație sub acțiunea vibrațiilor corpului mental și astral, atunci acest foarte rar o mare momente, în stare normală, conștientă, când vede, retrăiește peisaje, localități, persoane din viața precedentă. Această autohipnotizare mentală apare în urma unei activități intelectuale ce solicită o concentrare totală și îl pune într-un somn ascuns. Această persoană vorbește, se mișcă, gesticulează, crezi că este în stare de veche, dar în realitate ea este semiadormită. Ei bine, în această stare ne poate vorbi despre ceea ce a fost altădată, pe unde a trăit, când a murit, cu ce persoane a fost în relație și o serie de întâmplări legate de acea viață. Dacă se înregistrează toate aceste date, se pot verifica și cerceta. Ei bine, spre stupefacție celor ce au participat la asemenea ședințe și au cercetat în diferite locuri indicate, prin martori, prin acte ale stării civile, au ajuns la concluzia că datele descrise din viața anterioară sunt exacte. Viețile mai îndepărtate nu sunt posibil de cercetat, pentru că te transportă în alte neamuri, în alte țări, în alte epoci, în care s-au pierdut urmele fizice descrise de hipnotizat. În această stare hipnotizată, în epoca în care, de exemplu, îți spune că trăiește în Rusia, uneori îți scrie și o pagină în rusește cu caractere rusești, ori îți descrie o viață din Tibet sau Manciuria, îți povestește o întâmplare în limba manciuriană, deși în viața prezentă nu are nicio cunoștință despre această limbă. Dar cazurile de reamintire a vieții precedente sunt mai frecvente la copii, mai ales când în viața precedentă au murit la o vârstă fragedă. Ca să întăresc cele spuse mai sus, voi descrie un caz despre care a scris toată presa din America de Sud, Fiat Lux, din Puerto Rico, Constancia, din Buenos Aires, Reformador, din Rio de Janeiro, în orașul Havana din insula Cuba, în 1907 trăiau soții Spuglas Cabrera, care avea un fiu, Eduard de 4 ani, foarte vorbăreț și inteligent. Această familie locuia de ani de zile în casa lor din strada San Jose 44, unde Spuglas avea un atelier de tipografie. Aici se născu Eduard. Într-o zi acest copil, vorbind cu mama lui, îi spuse: "Mamă dragă, eu am trăit altădată într-o altă casă, nu în aceasta. Am trăit în strada Campanario 69, într-o casă galbenă. Îmi aduc bine aminte de aceasta." Mama sa, Cecilia, pentru moment nu i-a dat atenție, dar deoarece copilul revenea asupra acestei probleme, sfârși prin a-l asculta și îl discusu mai de aproape asupra acestei povestiri. Iată ce mai declară copilul:
Când eram în Casa Galbenă din Campanario 69, tatăl meu se numea Seiko și mama mea Amparo. Îmi mai aduc aminte că aveam doi frați cu care mă jucam și care se numeau Mercedes și Jean. Cea din urmă oară când am plecat din această casă a fost în 28 februarie 1903 și atunci mama mea și tatăl meu plângeau foarte mult la despărțirea de mine. Mama era albă și avea ochi negri și știa să confecționeze pălării. Eram atunci de 13 ani și îmi mai aduc aminte că în apropiere era o farmacie americană unde mă duceam să iau medicamente, pentru că erau mai ieftine ca în alte părți. Știu că aveam o bicicletă pe care o lăsam într-o cameră de jos a casei, când mă întorceam de la plimbare. Mamă dragă, nu mă numeam ca acum, Eduard, ci Panco. În fața unei asemenea povești, spusă cu o siguranță stranie de un copil de 4 ani, părinții rămaseră uimiți, cu atât mai mult cu cât copilul nici nu auzise de strada Campanario. În fine, părinții au căutat să se convingă de spusele copilului lor. După câteva zile părinții au luat copilul și după ce l-au purtat pe mai multe străzi au ajuns pe strada Campanario. Când au ajuns în dreptul numărului 69, copilul, ca electrizat, a exclamat: "Uite, tată, casa unde am trăit altădată." Tatăl său îi spuse: "Dacă tu cunoști într-adevăr această casă, intră în ea." Copilul se depărta de părinți, intră în casă, urcă o scară la etaj, intră prin camerele apartamentului ca și cum le-ar fi cunoscut și coborâ mâhnit că nu a găsit pe părinții săi, ci pe alte persoane pe care nu le cunoștea. Nu a mai găsit nici jucăriile cu care s-a jucat cu Jean și Mercedes. Soții Cabrera, văzând prima probă de recunoaștere a copilului, au continuat cercetările și la urmă au aflat următoarele fapte de la autorități și vecini. Casa din strada Campanario 69 până în 1903 a fost locuită de către un domn Antonio Seiko, azi plecat din Havana. Soția lui Seiko se numea Amparo și din căsătoria lor a avut 3 copii: Mercedes, Jean și Panco. Acest al treilea copil a murit la 28 februarie 1903, eveniment după care părinții au părăsit casa. Aproape de această casă există o farmacie unde Eduard se ducea să cumpere medicamente. Examinând cu atenție faptele descrise mai sus, în afara reîncarnării o explicație logică este imposibil de dat. De unde un copil așa de mic să știe nume, date, locuri și fapte, dacă nu le-ar fi trăit altă dată? Și exemple de acest gen care demonstrează adevărul reîncarnării, se citează în diferite țări și în diferite manifestări care te uimesc, cu atât mai mult cu cât pleacă de la ființe plăpânde, cu un creier în formare, dar care rețin și coordonează noțiuni atât de numeroase și de variare, arătându-se de timpuriu cu mult mai deasupra mediei intelectuale a oamenilor. Fără îndoială, copii fenomeni sunt excepții, dar ne dau exemple convingătoare despre adevărul existențelor noastre multiple. Voi descrie acum o reîncarnare care a fost anunțată mai dinainte și care a avut un mare răsunet în Europa. În orașul Palermo, prin anul 1910, în revista Filosofia della Scienza, scoasă de M. Innocenzo Calderoni, doctorul Cnirmelio Samona publica un articol dintr-o lucrare a sa, prezentată Facultății de Medicină, intitulată Psyche Misteriosa. Lată acest articol, scumpul meu Calderoni, cu tot caracterul intim al faptelor care au precedat nașterea celor 2 fiice ale mele, nu ezit, în interesul științei, a le da publicității prin apreciata ta revistă, atât de răspândită, fără a ascunde numele diferitelor persoane care au avut cunoștință de ele. Mă abțin de a le discuta și găsesc că se cuvine ca să las pe alții să analizeze faptele. Nici o știință nu progresează dacă ea rămâne în necunoașterea faptelor. Dacă în domeniul sufletului, de teamă de ridicol sau pentru alte rațiuni, fiecare păstrează pentru sine aceste cazuri, mai mult sau mai puțin rare, atunci adio progres. Îți trimit o descriere sintetică, absolut fidelă a faptelor, așa cum s-au produs, fără cel mai mic comentariu din partea mea, referitor la interesantele subiecte ale visurilor prevestitoare, arătarea sufletelor etc. Cazul pe care ți-l relatez cred că din punct de vedere științific prezintă un deosebit interes, pentru că persoanele care la început au fost puse la curent cu diferitele particularități succesive și pe care le-au observat cu un mare interes, se bucură de o considerație generală pentru moralitatea lor și,
pentru inteligența lor. În afară de narațiunea faptelor, îți trimit și declarația unora din aceste persoane. La 15 martie 1910, după o grea boală, meningită, muri în vârstă de 5 ani copila mea adorată, Alexandrina. Durerea mea și a soției mele era profundă. 3 zile după moartea fiicei mele, soția mea a avut un vis ciudat. I se părea că vede pe fetița noastră așa cum era în viață, apropiindu-se de ea și spunându-i: "Nu mai plânge, mamă, eu nu te-am părăsit, ci m-am depărtat puțin de tine. Lată, voi reveni așa micuță. Tu vei suferi iar pentru mine." După 3 zile visă iar același vis. O prietenă căreia soția mea i-a povestit acest vis, fie din convingere, fie ca să o consoleze, îi spuse că un asemenea vis poate să fie un avertisment, că fiica noastră se va renaște, și pentru a o asigura și mai bine de posibilitatea unui asemenea fapt, îi aduse o carte de Leon Denis, în care se vorbea de reîncarnare. Dar nici visele, nici explicațiile, nici lucrarea lui Leon Denis nu i-au ușurat durerea. Ea rămânea neîncrezătoare în posibilitatea unei noi maternități, cu atât mai mult cu cât avusese o sarcină extrauterină care a necesitat o operație, 21 noiembrie 1909, și care a fost urmată de dese hemoragii. Deci era sigură că nu va rămâne însărcinată. Într-o dimineață, la vreme de câteva zile de la moartea fetiței, plângând ca totdeauna, ea îmi spuse: "Nu văd decât cruda realitate a pierderii scumpului meu înger. Această pierdere este prea mare, prea crudă pentru ca să mă agăț de un fir de speranță, a unor simple visuri și a crede în împlinirea unui eveniment tot așa de nereal ca și renașterea la viață a fiicei mele iubite prin intermediul meu, mai cu seamă când știu starea mea fizică actuală." Deodată, pe când ea se văicărea așa de amar, disperată, și eu mă străduiam cât mai mult să o consolez, 3 lovituri puternice, ca acelea prin care se anunță cineva, se auziră la ușa odăii în care ne găseam și care dădea într-o sală. Aceste lovituri au fost auzite și de cei 3 copii ai noștri, care se găseau în acel moment în odaie. Ei, crezând că este una din surorile mele care avea obiceiul de a veni la asemenea oră, deschiseră ușa strigând: "Intră, tanti Ecaterina." Dar mare a fost mirarea lor și a noastră când am văzut că nu e nimeni. Acest incident ne impresiona puternic, cu atât mai mult cu cât aceste lovituri au fost produse tocmai în momentul supremei descurajări a soției mele. În aceeași seară ne-am hotărât să facem o ședință spiritistă, tipologică, pe care am continuat-o metodic 3 luni de zile și la care participa soția mea, soacra mea, eu și câteodată, cei 2 copii mai mari ai mei. Chiar de la prima ședință s-au prezentat 2 entități, una care se dădea drept fata mea și alta, o sora mea moartă de mulți ani, la vârstă de 15 ani, și care, după spusele ei, era ghidul micuței mele Alexandrina. Cea dintâi se exprima în limbajul ei copilăresc, așa după cum vorbea când era în viață. Cealaltă avea o vorbire corectă, mai înaltă și lua câteodată cuvântul fiicei mele pentru a explica unele fraze ale ei, fraze care păreau a nu fi inteligibile, sau pentru a convinge și mai mult pe soția mea de spusele copilei. În această primă ședință, Alexandrina, după ce ne spuse că ea a fost cea care a apărut în vis mamei sale și că loviturile auzite într-o dimineață au fost produse de ea, pentru a indica mamei prezența sa și a o consola prin mijloace mai impresionante, adăugă: "Nu mai plânge, măicuță dragă, pentru că eu voi renaște prin intermediul tău și înainte de Crăciun vom fi iar împreună." Ea continuă: "Dragă tată, eu voi reveni, fraților, eu voi reveni, bunicuțo, să știi și tu, eu voi reveni. Spuneți și celorlalte rude și tu și Ecaterina că înainte de Crăciun eu voi reveni." De prisos să mai repetăm toate comunicările obținute în intervalul de 3 luni de zile, pentru că în afară de câteva fraze duioase ale Alexandrinei la adresa persoanelor care îi erau dragi, ea anunța mereu revenirea ei înainte de Crăciun. De multe ori încercam să oprim această necontenită afirmație, asigurând pe micuță de grija noastră de a comunica tuturor revenirea ei, dar era în zadar. Ea continua până ce epuiza lista persoanelor iubite și a cunoștințelor. Comunicările se terminau mai totdeauna prin aceste cuvinte: "Acum vă las, Tușagina, ghidul, vrea să dorm." De la început ea ne-a anunțat că nu va putea comunica cu noi decât timp de 3 luni,
pentru că se va alipi din ce în ce mai mult de materie, de fetusul din pântecele mamei, și va adormi complet. La 10 aprilie, soția mea avea primele bănuieli că e însărcinată. La 4 mai un nou vis despre revenirea ei ne-a fost dat în localitatea Venetico, în provincia Messinei. Mamă, spuse ea, în tine se mai găsește acum și un alt suflet. Cum noi nu înțelegeam această frază, entitatea ghid, Tușagina, interveni și spuse, copila nu se înșală, ea nu știe prea bine să se exprime. Ea vrea să spună că o altă ființă plutește în jurul tău, scumpa mea Adela. Ea vrea să revină pe pământ. Din această zi, Alexandrina, la fiecare din comunicările sale, în mod constant, afirmă că ea va reveni însoțită de o soră mică și, după modul cum o spunea, părea că se bucură. Aceasta, în loc de a o încuraja și consola pe soția mea, făcea, din contră, să mărească îndoielile sale. După acest nou și curios mesaj, îi păru că totul se va termina cu o mare decepție. Într-adevăr, erau prea multe faptele incredibile care trebuiau să se realizeze pentru ca aceste comunicări să fie adevărate. Trebuia ca soția să devină însărcinată, date fiind recentele suferințe, să nu mai aibă o sarcină extrauterină, ca și cea precedentă, să aducă în lume două ființe, ceea ce părea și mai greu, acest caz neavând precedent nici la ascendenții soției, nici la ai mei. Într-adevăr era greu să dai crezare unei preziceri care privea un ansamblu de fapte așa, de complexe, contra cărora se ridicau o serie de probabilități contrare. Soția mea, contrar tuturor prezicerilor, până în luna a 5-a trăia mereu în planșete, neîncrezătoare și cu sufletul torturat, cu toate că în aceste din urmă comunicări mica entitate o ruga să fie mai mulțumită, zicându-i, vei vedea, mamă, că dacă tu continui să te lași prada acestor idei triste, vei sfârși prin a ne da o constituție care nu va fi prea bună. Într-una din ședințele din urmă, soția mea, exprimându-și îndoiala în privința revenirii Alexandrinei, că va fi imposibil ca trupul copilului care se va naște să semene cu al celei plecate, entitatea gină se grăb să răspundă, din acest punct de vedere, Adela, vei fi satisfăcută, ea se va renaște perfect asemenea cu cea dintâi, și dacă nu cu mult, dar cu ceva tot va fi mai frumoasă. În luna a 5-a, care cădea în august, noi ne aflam în Spadafora unde soția mea a fost examinată de un medie ginecolog, Vincenzo Cordoro, care după vizită spuse spontan, nu pot afirma în mod absolut, căci în această perioadă a sarcinii nu este posibil de a stabili cu exactitate, dar un ansamblu de fapte mă conduce a diagnostica o sarcină pereche. Aceste cuvinte avură asupra soției mele efectul unui balsam, o licărire de speranță se aprinse în sufletul ei îndurerat. Dar un nou eveniment care se produse nu întârzie să-i tortureze din nou sufletul. Abia intrată în luna a 7-a, a fost cuprinsă de o durere de rinichi. Aceste simptome care au durat aproape 5 zile ne-au pus pe gânduri și ne făceau să ne temem de la un moment la altul, de o naștere înainte de termen, în cursul căreia noul sau noi născuți nu vor rămâne în viață, cele 7 luni nefiind împlinite. Vă las să vă imaginați prin ce suferințe fizice trecea soția mea și ce mâhnire îi tortura inima, după speranța care a încolțit în sufletul ei. Și această stare de suflet îi agrava condiția. Cu această ocazie a fost îngrijită de Cordoro. Din fericire, contrar tuturor așteptărilor, pericolul a fost înlăturat. Soția mea, restabilindu-se complet și având astfel siguranța că cele 7 luni vor trece cu bine, ne-am întors la Palermo, unde a fost examinată de celebrul medic ginecolog Giglio, care a constatat o sarcină dublă. Astfel, o parte din comunicări se confirmară. Mai rămâneau încă multe fapte de verificat, în special sexul lor, adică nașterea a 2 fete și particularitatea ca una dintre ele să semene fizic și moral cu Alexandrina cea moartă. Sexele s-au confirmat în dimineața de 22 noiembrie, ziua în care soția mea a născut 2 fete. În ceea ce privește asemănarea fizică și morală, desigur că trebuie să treacă câteva vreme, acest lucru neputându-se verifica decât pe măsura creșterii fetelor. Cu toate acestea, ciudat, dar din punct de vedere fizic se prezintă anumite caracteristici care confirmă prezicerea. Cele 2 surori gemene nu seamănă deloc. Ele diferă prin talie, prin tenul și forma lor,
Cea mare, mai mică Antalie, pare o copie fidelă a Alexandrinei, de pe când era nou născută. Ea are în comun cu Alexandrina următoarele 3 particularități: o hiperemie, aflux de sânge, a ochiului stâng, o ușoară seborea a urechii drepte și o ușoară asimetrie a feței, identice cu acelea pe care le avea Alexandrina în momentul nașterii sale. Dr. Carmelo Samona adaug că a doua Alexandrina a venit cea dintâi pe lume, ceea ce, după părerile în general admise, ar indica că ea ar fi fost concepută a doua. În fine, cele 9 luni cât ține o sarcină normală și care s-ar fi terminat la Crăciun nu s-au scurs, pentru că nașterile duble sunt totdeauna mai avansate. Înșirăm în continuare documentele publicate cu privire la acest caz în revista Filosofia della Scienza, din 15 ianuarie 1911. Declarația doamnei Caterina Gardini, sora doctorului Carmelo Samona, către finele lui martie 1910, doamna Adela Samona mi-a povestit visul pe care l-a avut și care apoi s-a repetat a doua oară după moartea scumpei sale copile și tocmai în luna iunie am aflat că în mai multe ședințe spiritiste i s-a anunțat nașterea a 2 gemene, întocmai după cum a povestit Carmelo Samona. Palermo, 2 ianuarie 1911 de la Mercantini. Scrisoarea profesorului Rafael Wigli, pastorul evanghelic al domnului dr. Carmelo Samona. Scumpul meu amic, la 5 mai al acestui an, voi ați revenit la Palermo de la Venetico, unde afacerile voastre v-au reținut câteva zile. Nu erau trăsuri la gară, fiind toate reținute pentru un spectacol de airplane. Ați făcut, deci tot drumul pe jos de la gară la Villa Amato, pentru a-i regăsi pe ai voștri. Ne-am întâlnit în Piața Verdi și am făcut drumul împreună până la vila, aproximativ 2 kilometri. Mergând, mi-ați povestit cele 2 vise ale soției dumneavoastră, unul la 3 zile după decesul scumpei Alexandrina și altul 3 zile mai târziu. Mi-ați povestit de 3 lovituri clare în ușa camerei, în momentul în care soția dumneavoastră era disperată de pierderea copilului său, neputând crede în visele care îi promiteau revenirea sa, cu atât mai mult, după părerea ei, că anumite motive excludeau posibilitatea maternității. Mi-ați vorbit de ședințele mediumice în cursul cărora copila anunțase în 2 rânduri revenirea sa și ați mai adăugat că, la ultima ședință ea a declarat că nu va veni singură, ci cu o soră mică. Mărturia pe care vă dau aici poate confirma cazul acesta unic. Primiți, vă rog, profunda mea stimă și afecțiune. Al vostru devotat Rafael Wigli Palermo, 31 decembrie 1910, o scrisoare a marchizului Joseph Natoli, personalitate bine cunoscută în Palermo, adresată domnului dr. Carmelo Samona, Palermo, 1 ianuarie 1911. Scumpul meu amic, declar cât de minunat, după părerea mea, din punct de vedere metapsihic, este fenomenul care s-a produs la tine. În luna august a anului trecut, principesa de Formosa, bunica ta, mi-a revelat că soția ta, după pierderea adoratei sale copile, a văzut-o în vis, prezicându-i reîntoarcerea în această lume și că acest vis a fost confirmat în mai multe ședințe mediumice, în cursul cărora defuncta copilă anunță revenirea sa în compania unei mici surori. Te îmbrățișez și te salut. Iubitorul tău G. Scrisoarea principesei Niscemi, mama ducelui de Areriela, deputat în Parlamentul Italian. Vila, Niscemi, amabilul meu amic. Am participat la consolarea Adelei și a voastră prin nașterea celor 2 copile și atest prin aceasta că înainte de venirea lor în lume mi s-a povestit visul mamei și profețiile care s-au făcut, lucruri ce sunt cu adevărat minuni. M. Denis Cemi. Declarația contelui Ferdinand Monroy de Ranchibile, eminentă personalitate din lumea politică și literară a orașului Palermo, către domnul dr. Calderoni, Palermo, 4 ianuarie 1911. Scumpe amice, pot să te asigur că acum un an, în cursul lunii mai, soția doctorului Carmelo Samona, Adela Monroy, fiica regretatului meu frate Albert, prinț de Formosa, se gândea că va da naștere la 2 copii gemeni de sex feminin. Modul de prezicere al nașterii celor 2 copii a născut pe buzele mele un surâs de neîncredere. Pe de altă parte, ea mai declară că a visat pe scumpa sa Alexandrina, pe care o crudă boală i-o răpise cu câteva zile mai înainte, în cursul lui martie, în care îi anunța că va reveni pe pământ.
Adela a mai adăugat că fetița va veni însoțită de o mică soră. Asemenea asigurări, de multe ori repetate prin scumpa mea soție, le primeam cu o neîncredere desăvârșită. Mare mi-a fost deci surpriza de a vedea fericita prezicere împlinită, și în plus că una din copile are înfățișarea perfectă cu aceea a copilei decedate. Nu înțeleg fenomenul, ca să-l pot comenta, dar afirm cu toate acestea că faptul constituie o minune. Tu poți face uz de această scrisoare cum vei crede și în interesul studiilor tale. O frățească îmbrățișare de la al tău Ferdinand de Ranchibile. Exemple de asemenea fenomene sunt foarte dese pe suprafața pământului, dar ori nu li se dau crezare, ori se pierd în sânul unui anumit cerc de știutori, nedându-se publicității. Un caz de reîncarnare foarte interesant, petrecut în Franța, a fost descris de Henri Durville, în revista Psychic Magazine, în ianuarie 1914. Voi expune pe scurt părțile esențiale ale acestei lucrări, privitoare la reîncarnarea doamnei Laura Raynaud. Această femeie nu mai trăiește azi. Era dotată cu o mare putere de vindecare și bolnavii vindecați de ea se numără cu mile. Toți îi poartă o mare recunoștință. Dr. Durville a cunoscut-o și mai apoi a avut-o ca ajutor în sanatoriul său. Iată ce ne relatează dânsul despre această femeie. Povestea pe care o voi relata aici va părea ciudată multora, mai ales celor care nu cunosc mai de aproape manifestările sufletului. Această istorie este curioasă prin faptele neprevăzute care o alcătuiesc și interesantă prin problema filosofică pe care ne-o prezintă și care merită discutată și cercetată. Cum asemenea cazuri sunt excepționale, țin să relatez acest caz cu oarecare detalii. Mă voi sili a raporta pe cât posibil cuvintele exacte ale martorilor, pentru a oferi cititorilor o cât mai mare garanție. Voi cita numele și adresa acestor martori pentru că numai așa se va putea da crezare și se vor putea cerceta și mai mult asemenea fenomene. Unul din personajele acestei întâmplări preferă să fie desemnat doar prin inițialele numelui său. Răspund dorinței sale, regretând rezerva sa. Îl voi desemna cu inițialele MG de asemenea, fiind în joc o familie foarte onorabilă din Genova, în care a trăit altădată doamna Laura R. Nu voi putea spune numele ei întreg, ci o voi indica numai prin prenumele Jena și prima literă a numelui de familie. F. Nu o cunosc și nu sunt în nici o relație cu ea și tocmai din acest considerent nu îmi pot permite să-i folosesc numele într-o istorie de reîncarnare. Mai țin să se știe că ideile care vor urma nu sunt ale mele. Relatându-le, mă detașez de propria mea personalitate și de concepțiile mele științifice și filosofice. Doresc să fiu numai un înregistrator care a luat note și le expune apoi publicului. Îmi dau deci silința să fiu cu totul imparțial. Pe când Laura era încă mică, nu se arăta ca ceilalți copii de vârsta ei. Mama sa, o femeie cum se cade, care avea cam 50 de ani, a venit la Paris și între altele îmi spunea: fiica mea Laura a avut din copilărie idei pe care noi, părinții, nu le înțelegeam. Le avea din propria ei conștiință, fără să le fi auzit sau învățat de undeva. Câteodată chiar ne plictisea cu poveștile ei și i-am spus că o să nebunească dacă va continua să se gândească la asemenea lucruri. Ea spunea că cele ce vorbește preotul în biserică nu sunt toate exacte și ideile sale erau așa de puternice că refuza să meargă duminica la biserică cu prietenele sale. De multe ori, ca să o convingem să meargă la biserică, foloseam biciul. Preotul satului se interesa întotdeauna de fiica mea pentru că îi părea inteligentă și îi plăcea să discute cu ea. În toate discuțiile ei cu preotul, contesta existența raiului, a purgatoriului și a iadului și insista să spună că spiritul omului după moarte revine iar, după un timp oarecare, pe pământ, într-un alt corp. Atunci preotul se supăra foc că nu o poate corija și se depărta de ea ridicând din umeri. Preotul acesta slujește și azi în regiunea Somei, în satul Aumont, are 72 de ani și se numește Jane Buffett. Cu trecerea anilor, ideile ei, în loc să se șteargă, se întăreau și mai mult. La 17 ani ea veni în orașul Amiens. Aici se născu în ea ideea să atingă cu mâinile pe bolnavi ca să-i vindece și în orele de confidență ea expunea vecinilor și prietenilor concepțiile ei asupra nemuririi sufletului. Nu voi mai vorbi despre această epocă, ci voi veni direct la anul 1904, anul când se mărită.
Luând contact cu prietenele sale din această epocă, am aflat că ea susținea cum că omul posedă un principiu spiritual nematerial care trăiește mai departe după moartea trupului fizic, dar această viață sufletul nu și-o petrece în vreun paradis sau infern depărtat, ci în spațiu, și că după un timp sufletul revine pe pământ pentru a se reîncarna. Laura spunea prietenelor sale că își aduce aminte că a trăit altădată și îi face plăcere să povestească din această viață precedentă doar unele episoade, pentru că nu și-o reamintea în întregime. Casa unde a trăit, mai exact exteriorul acestei case, parcul care o înconjura, împrejurimile, cerul azuriu, toate erau în mintea sa ca un tablou luminos. Ea spunea că ar recunoaște casa ca și un amator de tablouri, o pânză care i-a plăcut cândva. Se vedea în acea existență, dar nu cunoștea amănuntele acelei vieți. Se vedea la 25 de ani și își descria persoana din acea viață, dar despre familia ei nu-și mai amintea nimic. Bărbatul său, Pierre Raynaud, care locuiește în Paris, strada Petrarca, mi-a mai spus din ceea ce a auzit de la soția sa următoarele: Domnule doctor, eu sunt neîncrezător în fenomenele ce se referă la suflet, și cu toate acestea recunosc că în povestea pe care mi-a istorisit-o soția mea sunt lucruri foarte ciudate. Vă pot asigura, domnule doctor, că soția mea din primele zile ale căsniciei noastre mi-a povestit despre viața pe care a trăit-o altădată. Nu mi-aduc aminte cu precizie de tot ce mi-a vorbit în această privință, dar pe cât îmi le amintesc, ea spunea că se vede tânără și bolnavă de piept, rătăcind toată ziua printr-un mare parc, într-o țară pe care nu putea să mi-o indice, dar al cărei cer era mai totdeauna senin. Dumneavoastră știți că doamna Raynaud, deși născută în nordul Franței, este un tip meridional, cu o piele creolă și păr negru, și cine o vede crede că este din sudul Europei. Soția mea își explică fizicul meridional ca urmare a fizicului din viața sa anterioară, ca un ecou al fostului ei fizic. Îmi amintesc că ea avea credința și era convinsă că își va regăsi cândva locul nașterii sale din acea viață. Ei bine, în ceea ce a văzut și descoperit la Genova într-una din călătoriile sale, sunt lucruri foarte interesante, de o coincidență uimitoare cu cele ce mi povestise înainte. O veche prietenă a doamnei Raynaud, doamna Dutileu, care locuiește la Amiens, în strada Damartin numărul 2, mi-a povestit o istorie asemănătoare cu cea pe care mi-a expus-o domnul Raynaud. De la ea am aflat câteva detalii noi. În multe seri am stat amândouă de vorbă și prietena mea mi-a vorbit de viața ei anterioară, petrecută scurtă vreme, sub un cer mai plăcut ca al nostru. Ea se plângea de clima rece a nordului țării noastre și spunea că patria sa de altădată avea un cer mai albastru, mai vesel și un aer mai cald. Anii au trecut. Laura își realizase visul său din copilărie, de a vindeca pe cei care suferă. Îi atingea cu mâinile pe bolnavi și prin aceasta obținea vindecări care ne uimeau. Faima vindecărilor sale se duse departe. Bogați și săraci se îngrămădeau în casa ei din strada Enguerrand, la Amiens, pentru a găsi o alinare. Oameni de cea mai înaltă considerație de prin împrejurimi, magistrați, avocați, medici, veneau la consultație. Dar de la o vreme doamnei Raynaud nu-i mai plăcu la Amiens și dori să vină la Paris, tocmai când lumea o asalta mai mult și o venerau ca pe Dumnezeu. Încă din anul 1911 am avut-o alături de mine pe doamna Raynaud. În acest timp am avut ocazia, zi de zi, să studiez facultățile sale și ideile ei originale. Pot să afirm că din punct de vedere mental ea este perfect echilibrată. Nu este o psihopată, nu are halucinații, nici idei bolnăvicioase. Este o femeie calmă, rezonabilă și are o mare credință în puterea vindecătoare a mâinilor sale. Rezultatele pe care le-am văzut eu singur îndreptățesc această încredere. În afară de aceasta, are o admirabilă intuiție, grație căreia mi-a prezis un număr mare de evenimente din viața mea. Cu toate acestea, n-am putut să accept ceea ce spunea referitor la viețile anterioare ale omului. Aveam nevoie de probe sigure. Doamna Raynaud mi-a vorbit de multe ori despre viața ei precedentă, dar nu puneam mare preț pe această istorioară, pentru că nu vedeam posibilitatea unui control serios asupra celor spuse de ea. Îmi vorbea că a trăit cu siguranță într-o țară din sudul Europei, într-o casă cu mult mai mare decât o casă obișnuită, care avea o terasă mare în fața sa.
Casa avea 2 etaje, numeroase ferestre mari și arcuite în partea de sus și o terasă superioară. Pe această terasă superioară îmi spunea că îi plăcea să se plimbe când era tânără, brunetă și cu ochi mari și negri. Era însă tristă pentru că era grav bolnavă. Tușa și își vedea curând moartea, din cauza bolii pulmonare. Avea un caracter mândru, sever, chiar răutăcios. Desigur că boala o făcea și mai răutăcioasă. Era molie și îi plăcea să rătăcească singură, leneșă, prin parcul casei. Acest parc avea copaci mari, bătrâni, și urca în pantă ascendentă în spatele casei. Lateral și în spatele lui erau case mărunte, locuite de un mic grup de muncitori. Moartea a surprins-o la 25 de ani, slabă, cu totul epuizată. Mai mult de o jumătate de secol a trăit în spațiu, după care s-a reîncarnat în satul Aumont, din provincia Somei. Lată pe scurt ceea ce îmi repeta din când în când. În anul 1912, principesa Fazil, care locuiește la Paris, strada Faisanderie numărul 116, într-o zi aflându-se la mine și fiind obosită, se întinse puțin pe pat. Doamna Reinaud îi ținea companie. Atunci prințesei îi veniră în minte amintiri din copilărie, Egiptul cu cerul său de foc, cu arbori de mimoze, cu portocalii, cu smochinii, cu palmierii săi și Nilul cu apele sale când verzi, când roșii, pe malul căruia se plimbă frumoasa pasăre ibis. Aproape de acest fluviu își vedea casa familiei sale, albă, înconjurată de o grădină ce se lasă în pantă până la apă. Și eu, interveni atunci doamna Reinaud, am cunoscut o țară plină de soare, dar nu în această existență. Și ea povesti principesei amintirile sale din viața ei anterioară. Nu știu dacă este în Egipt această localitate unde am trăit cândva. Cred că nu, pentru că nu mi-aduc aminte de vreun fluviu. Cred mai curând că este în Italia. De altfel am sentimentul că într-o zi voi revedea această localitate, așa de clar o am în mintea mea. Principesa surâse la auzul celor descrise, nu neîncrezătoare, dar surprinsă. La începutul lui martie 1913 am primit o scrisoare din Genova, care mă chema lângă o doamnă din aristocrația genoveză. Tocmai atunci mă aflam în plin congres internațional de psihologie experimentală și eram foarte ocupat cu prezidarea comisiei mele. Nu puteam deci părăsi Parisul. Din fericire, bolnava o cunoștea și o simpatiza pe doamna Reinaud, care o mai magnetizase. Am rugat-o atunci pe doamna Laura să plece în Italia. Acest voiaj s-a arătat plin de surprize pentru ea. Sosind la Turin, doamna Reinaud a avut vagă impresie că regiunea nu este străină. I se părea că a mai văzut-o cândva, deși nu mai călătorise niciodată pe acolo, nici nu citise vreo carte care să descrie această parte a Italiei. Ajunse la Genova. Ceea ce era până acum numai o părere, ajunse pentru ea o certitudine. Cunoștea perfect orașul și împrejurimile. Era sigură că a trăit aici în existența precedentă. Sosind la locul unde era așteptată, după puțin timp își mărturisi amintirile și dorința sa de a cerceta locul și casa unde și-a petrecut în viața trecută scurta ei existență. Domnul M.G., spiritist convins, se oferi de a însoți pe doamna Reinaud în cercetările sale. Cunoscând Genova perfect, o rugă pe doamna Reinaud să-i descrie casa în toate datele de care își amintește. Există, nu chiar în Genova, spuse domnul M.G., dar în împrejurimi, o casă mare care îmi pare că se potrivește ca formă și arhitectură cu cea pe care dumneavoastră mi-o descrieți. Să mergem acolo. S-au suit în automobil și, străbătând Genova, în curând s-au oprit în fața unei case mari, albe. Nu, nu este aceasta, zise doamna Laura, deși cunosc aceste locuri. Casa mea nu e departe de aici. Să mergem, o vom găsi dacă o luăm la stânga. Vom urca un drum în pantă și de pe acest drum vom zări printre copaci casa unde am trăit eu. Automobilul o porni după indicațiile date și ajunseră pe un drum în urcuș la o casă mare, albă, care corespundea exact celor descrise de doamna Laura, o casă mare, pătrată, cu o terasă în față, jos, și o altă terasă mare deasupra, cu numeroase ferestre mari, arcuite în partea de sus, în stilul renascentist italian, cu un parc ascendent în spate. Ah, spuse domnul G., aici este casa familiei S.,
familie foarte cunoscută în Genova. Aici am trăit eu, adăugă doamna Raynaud. Acolo, pe terasa aceea mă plimbam adeseori, slabă și bolnavă. Eram foarte suferindă și tristă. Aici am murit în floarea vârstei, acum un secol. Și automobilul porni înapoi, ducând pe doamna Raynaud și domnul MG mulțumiți de descoperirea făcută. Reîntoarsă la gazda sa, doamna Raynaud la masa de seară a dat câteva detalii și a evocat cu plăcere amintirile existenței sale anterioare, după care adăugă: îmi aduc aminte că nu am fost înmormântată ca toată lumea, la cimitir, ci corpul meu odihnește într-o biserică. Sunt sigură de aceasta. Toți au rămas uimiți. Dar timpul a trecut, doamna Raynaud și-a terminat misiunea la Genova și trebuia să se reîntoarcă în Franța. Aveam mare nevoie de dânsa pentru bolnavii mei și ea, de asemenea, dorea să se reîntoarcă înainte de închiderea congresului psihic experimental. Când a revenit am aflat de surprizele pe care i-a rezervat călătoria și imediat m-am hotărât să verific până în limitele posibilului cele spuse de colaboratoarea mea. Mai întâi, existase în casa descrisă la Genova o tânără care putea fi identificată cu doamna Raynaud, brunetă, mereu bolnavă, moartă de o boală pulmonară, în urmă cu aproximativ un secol. Și dacă a existat, unde a fost ea îngropată? Am pornit la cercetare prin intermediul unui prieten de la Genova și nu mică mi-a fost surpriza constatărilor sale. Într-adevăr, Biserica San Francisco del Barro păstrează în condica sa actele de deces ale persoanelor moarte în Casa Albă indicată de doamna Laura Raynaud ca fiind a sa. În această condică amicul meu a descoperit un act a cărui copie mi-a trimis-o și din care reproduc câteva date, în afară de numele de familie pe care îl voi desemna cu litera S. Doamna Gina S. a murit de răceală. Termenul a murit de răceală într-o țară caldă ca Italia înseamnă că a murit de tuberculoză pulmonară. Decesul a avut loc în data de 21 octombrie 1809. Corpul moartei este îngropat în biserica Notre-Dame-du-Mont. În continuare reproduc actul de deces al parohiei San Francisco del Barro, Genova, 23 octombrie 1809. Doamna Gina S., văduvă de B., stând de mai mulți ani în casa sa, mereu bolnavă, și a cărei sănătate s-a agravat în acest din urmă timp cu o puternică răceală, a murit la 21 curent, după ce a primit binecuvântarea bisericii, și azi, cu permisiunea noastră și autorizația scrisă a domnului primar, corpul său a fost transportat în biserica Notre-Dame-du-Mont. Urmează semnăturile. Când am primit actul de deces era ora 9 dimineața. Eram la masă și îmi luam micul dejun. În acea zi eram în întârziere cu toată munca mea. Mai mulți bolnavi mă așteptau. Înghițind în grabă, deschideam în același timp scrisorile primite, mulțumindu-mă să arunc o privire pe semnătura și natura lor, rezervându-mă să le citesc mai târziu. Și actul de deces a avut aceeași soartă. Am închis hârtiile și le-am pus pe birou, fugind să-mi văd bolnavii. În cursul dimineții îmi revine în minte actul venit din Italia, ba chiar am fost întrebat dacă am primit o scrisoare din Italia. Am răspuns că da, dar nu am citit-o încă. Îmi amintesc că era un act de deces al unei parohii, era vorba de o moartă cu numele Gina S. Imediat îmi veni în minte să supun actul venit de la Genova unuia din mediumii clarvăzători, pentru a vedea dacă ar putea să-mi reveleze anumite fapte interesante pentru verificare. Și pentru ca să nu fie nicio comunicare telepatică din partea mea, nu am citit scrisoarea, pentru ca experimentul să fie autentic. Pentru acest lucru m-am adresat unui medium, doamna Delpes, din strada Falguilere numărul 49, pe care am rugat-o să vină la mine să facem o ședință. Ședința din 28 mai 1913. Ședința are loc în biroul meu. După ce mediumul este bine adormit, îi prezint hârtia și apoi consemnez tot ce îmi spune, fără o influența cu nimic, lată, notele mele luate atunci. Această hârtie vine de departe. Ei, dar e departe de aici. Lată, părăsesc Franța, dar nu trec marea. Am ajuns. Sunt în Italia. Marea e aproape. Sunt într-un port. Sunt la Genova. Urmează tăcere. Uite, mă văd acum în fața unei case, o frumoasă casă, mare, albă. Dar ce fel de stil are? Văd ferestre largi și deasupra lor altele, mai mici,
care sunt arcuite. La stânga, privind fațada, văd un turn rotund. Acest lucru este inexact. Intri într-un mare vestibul urcând mai multe trepte. Casa este pe o pantă, iar în jurul său văd o grădină care se ridică în spate. Văd aici multă lume. Căutați, îi spun eu, o doamnă despre care e vorba în hârtia pe care o țineți în mână. O doamnă? Da, o văd, dar această doamnă a murit. Puteți să-mi spuneți numele ei? Un nume. Caută, suspină, apoi continuă. Nu știu dacă nu mă înșel, dar văd numele Gina. Și numele de familie? Broglie. În orice caz, acest nume are legătură cu cel care vă interesează. Nu mă pot decide, pentru că mai văd încă două nume care încep cu M. Să fie Modena, să fie Medicis. Niciunul nu e exact. Lată, văd acum unul care e desemnat cu S. Mediumul fiind foarte obosit, îl deștept. Ședința din 4 iulie 1913. O adorm pe doamna Delphes. Când a ajuns în faza de somnambulism, îi dau același plic care conține actul de deces și îi spun: "E bine, reluați povestirea de unde ați lăsat-o în ședința precedentă." Da, văd pe Gina în casa cea mare din Genova. Dar cât este de suferindă. Tușește și nu prea are o fire blândă. Are o înfățișare mândră. Pare că în curând va muri. Urmează o tăcere. Continuați, îi spun, să vedeți ce mai e cu Gina. O văd moartă, dar o văd îngropată într-o biserică. Într-o biserică? Da. Biserica este dreptunghiulară, aproape pătrată, cu coloane la intrare, și mai departe, aproape de altar, se află mormântul Jeanei. Este foarte modest, piatra de pe el nu este orizontală, ci verticală, și în urma ei mai văd 7 coșciuge. Aparții rudelor Jeanei. Coșciugul Jeanei e cu totul la stânga, lângă zidul bisericii. Această Gina n-are ea rude în Franța. Văd mai multe. Ședința durând de mult timp și mediumul fiind obosit, o deștept pe doamna Delphes. Doamna Reinaud nu mi-a spus niciodată când a vorbit de existența ei anterioară că a fost îngropată într-o biserică. Voiam să o întreb. În același timp am scris prietenului meu toată comunicarea mediumului și l-am rugat să vadă dacă descrierea din biserica era exactă. După câteva zile am primit răspunsul, din care extrag următoarele: "Scumpul meu doctor, m-am dus duminică la biserica de care te interesezi, situată la oarecare distanță de Genova. Nu e prea ușor de cercetat. N-am putut să fac toate investigațiile pe care le doream în biserică, fiind slujba cea mare și lume multă. Am căutat în zadar mormântul de care îmi scrii, aproape de altar. Biserica este într-adevăr dreptunghiulară, cu coloane la intrare și în interiorul ei. Mă voi reîntoarce într-una din zilele viitoare pentru a cerceta mai de aproape." Deci descrierea mediumului părea să nu fie exactă cu privire la mormântul din biserică, restul era exact. După câteva zile primesc noi știri din Genova. Amicul a vizitat biserica într-o zi când nu era slujbă, lată noul răspuns: "Îți trimit fotografia bisericii, n-am putut-o lua altfel din cauza situării ei. În biserică într-adevăr se află un mormânt, așa după cum ți-a spus Lucida. Este mormântul familiei S, dar nu este chiar lângă altar, ci mai departe, mai jos, ajungi la el printr-o parte. Nu am putut afla nici numărul defuncților îngropați în următorul mormânt, nici locul ocupat de Gina. Regret foarte mult." Am scris atunci din nou amicului meu de la Genova rugându-l să cerceteze dacă familia S avea rude prin Franța. Ședința din 11 iunie 1913. O adorm pe doamna Delphes, ca și altă dată, o rog să se transporte la Genova. Spontan îmi spune: "Dar ce, Gina acum s-a reîncarnat?" Sunt atrasă către nordul Franței într-o regiune de câmpie, către un mic sat aproape de un mare oraș. Văd ceva ca un curcubeu care umple satul cu biserica unde odihnește corpul Jeanei. Ce înseamnă acest curcubeu de care îmi vorbești? Înseamnă că există un raport între aceste două localități. Dar înțeleg acum, în acest sat s-a reîncarnat Gina. Dar cum am să știu eu în ce sat s-a reîncarnat Gina, după cele ce îmi spui? Așteptați. Prin orașul cel mare văd o apă importantă și apoi o biserică mare, frumoasă.
Oh, cât e de frumoasă! Este o catedrală gotică. Urmează o tăcere. Ei, dar eu cunosc această catedrală, este catedrala din Amiens. În acest caz Gina s-a reîncarnat într-un sat aproape de Amiens. Puteți să-mi descrieți casa ei? Așteptați, o caut. Uite-o! Cât de ciudat, n-are nimic frumos această casă. Ce deosebire față de cealaltă. Aceasta mică, foarte simplă. Intră și vezi ce este acolo. Intri direct într-o odaie mare, după ce urci 2 trepte. Văd apoi o altă odaie și în față o scară de lemn care duce la un hambar. Inexact. În casă văd o fată tânără, este Gina care s-a reîncarnat. Dar oare de ce s-a reîncarnat într-o casă așa de modestă? Îi văd pe părinții ei. Sunt niște țărani simpli. O văd pe micuță toată în albastru. Ce este aceasta? Corpul ei este în albastru? Nu, vreau să spun că este îmbrăcată în albastru. Are rochie și ciorapi albaștri. Ați mai văzut copii îmbrăcați în albastru? Desigur, la țară se văd copii îmbrăcați în albastru. Arunc o privire către doamna Raynaud, care stătea în spatele meu așezată pe un fotoliu. Îmi face semn că ceea ce spune Lucidă este exact și că trebuie să o las să continue. Acum fata este mai mare. O văd îmbrăcată ca toată lumea, părăsind satul ei natal. Se duce în orașul vecin, unde văd că nu stă mult timp. Văd acum doamna. Uite! Cine intră aici? Nimeni nu a intrat, fratele meu s-a mișcat puțin. Nu, cineva a intrat cu voi aici, o doamnă. Ce doamnă? Da, a intrat Gina, o văd, este aici. Se îndreaptă către doamna Raynaud. Dar este posibil. Da, sunt sigură, Gina și doamna Raynaud sunt una și aceeași persoană. Cum aceeași persoană? Chiar așa. Ce, dumneavoastră nu știați? Doamna Raynaud nu este decât fosta Gina din altă viață. Mediumul fiind obosit, l-am deșteptat. Într-adevăr, mediumul nu se înșelase. Doamna Raynaud în copilăria ei a fost îmbrăcată în albastru și s-a născut în satul Aumont, aproape de Amiens. Un asemenea caz atât de complicat nu poate să fie o înșirare continuă de coincidențe. Desigur, aici ni se propune o problemă care ar trebui să ne pună pe gânduri și care merită să fie studiată, pentru că e vorba de cea mai importantă problemă a existenței noastre, nemurirea spiritului și revenirea lui pe pământ în mai multe existențe. Revenirea pe pământ la încarnare când spiritul s-a decis și a plecat la drum spre pământ, pentru a se reîncarna, atunci un cor de spirite cântă un cântec aproape funebru, cântec ce răsună în spațiu, din sferă în sferă, până la infinit. E plângerea de milă pentru cel ce pleacă spre suferințe fără de sfârșit. Spiritele înalte îl înconjoară, îl sfătuiesc să fie tare și să sufere pe pământ fără să murmure împotriva propriului destin. Îl sfătuiesc să muncească, să învețe și să iubească. El știe acolo, dar numai acolo, că viața și suferințele ce îl așteaptă au fost alese și acceptate de el pentru ridicarea sa la lumină, înțelepciune și putere. Ajuns în lumea terestră, nu-și mai aduce aminte că el a cerut aceste suferințe și cârtește contra celui de sus că i-a hărăzit un destin atât de ticălos. Acolo sus el știe că numai prin suferințe și prin iubire poate să repare greșelile, ruinele, nedreptățile, crimele pe care i-a făcut fraților săi în altă viață. Dar jos, pe pământ, îi se pare că numai el este nefericit și pe alții soarta îi copleșește cu fericire. După aceste încurajări ale luminilor din spațiu, spiritul povățuitor ia din regiunile senine ale contemplărilor fericite din planul mental și îl coboară în abisurile unde domnesc pasiunile, unde spiritele urcă și coboară, unde află ce rău au făcut prin ura lor, ce rezultate au avut prin iubirea lor. Ajung în regiunea marilor curenți astrali. Trec mai jos prin regiunea eterică încărcată cu electricitate și, în fine, ajung în regiunea superioară a atmosferei Pământului, unde domnesc marii curenți magnetici ce învăluie globul terestru. Se coboară în regiunile ce poartă norii și unde domnesc marii curenți aerieni. Trec de înălțimile amețitoare ale munților veșnic acoperite de zăpadă, se coboară peste munții împăduriți ce își cântă melodia lor, se lasă peste regiunile dealurilor ori a câmpiilor unde se răsfață viața infinită, sub toate formele ei. Lată spiritul a ajuns în domeniul materiei fizice,
Pe pământ, lăcaș al suferinței, infernul prin care omul trebuie să treacă în evoluția lui nesfârșită, spre viața spirituală într-o veșnicie, lată satul sau orașul în care, din înălțimi, se aude zgomotul vieții. Spiritul ajuns aici se oprește, privește infinitul parcurs, își aduce aminte de lumina splendidă de unde a venit și se cutremură de întunericul ce domnește aici jos, pe pământ. Se întoarce către ghidul său și îi spune: "Iartă-mă, nu știu ce am făgăduit, nu mi-am dat seama ce am acceptat, ia-mă iar sus în cer." Și atunci spiritul ghid îi răspunde: "Curaj, tu ai jurat că îți vei îndeplini destinul. Aici pe pământ vei avea o coroană de spini, acolo sus, când te vei întoarce, vei purta coroana fericirii." Spiritul se roagă, spune că nu are putere, și se îndoiește că își va mai aminti ceea ce a învățat în cer. Atunci ghidul îi răspunde: "Observă, crede și ridică-te prin știința spirituală pe care o vei afla." Sărmanul spirit, înfrigurat, întreabă: "Unde suntem? La ce popor? În ce familie mă voi reîncarna?" Și ghidul îi răspunde: "Aici, arătându-i casa și familia, geniile cerești care țin cartea destinului tău au hotărât să te renaști și vei trăi pe pământ atât cât ți s-a hotărât în cartea destinului. Îți spun acum, dar ai să uiți, te vei naște în ziua, luna, anul anume și te vei întoarce de aici în condițiile următoare, indicând felul morții sale, și în ziua, luna și anul anume. Nu uita că spiritele apropiate de tine, prin dragostea ce le-ai arătat-o în trecut, vor veni și te vor susține. Nu uita că sunt cel ce te apăr în viața ta terestră. Eu voi veni în somnul tău din nopțile terestre și te voi povățui. Să nu le uiți și să le urmezi. Și acum curaj! Adio!" Duhul este părăsit de ghid și este îndreptat către femeia care îi va fi mamă, în care se va încarna, strecurându-se în pântecele ei ca atras de vidul unei pompe pneumatice. În curând un întuneric îi cuprinde ființa și treptat conștiința lui se stinge, ca și o candelă lipsită de unghi de lemn. Un val de uitare vine peste tot ce a știut și văzut în planurile sublime ale fericirii, se așterne de acum peste mintea lui, începe reîncarnarea terestră. Se poate ca femeia, prin încălcarea legii divine, să nu vrea să fie mamă, atunci spiritul o părăsește și, condus de ghidul care îi reapare, este condus la o altă femeie care îi va permite să se nască în lumea fizică. Și după cum acest spirit a fost silit, fără să mai revină în planurile superioare, să se reîncarneze imediat în altă femeie, tot astfel copiii care mor în fragedă copilărie sunt aduși imediat într-o nouă reîncarnare, fără să mai urce în sferele spirituale. Prin urmare, scara urcării din sfera fizică în cea spirituală și a coborârii de acolo în cea fizică ar putea fi rezumată astfel. 1. Agonia terestră. Moartea fizică. 2. Nașterea în lumea astrală. Dobândirea facultăților astrale. Viața în planul astral. Purificarea de pasiuni și sentimente inferioare. Moartea astrală, în cazul spiritelor evoluate. 3. Nașterea în lumea spirituală, în cazul spiritelor evoluate. Viața spirituală. 4. Dorința de reîncarnare, îi se prezintă Duhului și acesta acceptă încercările și suferințele din viitoarea viață terestră. 5. Agonia spirituală. Uitarea vieții spirituale. 6. Îmbrăcarea spiritului ce se coboară la reîncarnare în noua haină mentală și astrală. 7. Nașterea pe pământ. Câștigarea de noi cunoștințe în viața terestră. Circuitul acesta din planul mental, astral și fizic și apoi iarăși invers poate dura 10.000 de ani, dar toate au un sfârșit. Această roată se va învârti până când omul nu va mai fi legat atât de puternic de bunurile pământești, de dorințe, de pasiuni, de orice ține de materia fizică. Când omul se va elibera de aceste cătușe, își va termina ciclurile acestor planuri și deci nu va mai fi supus morții. De aici încolo spiritul va trăi numai o viață spirituală într-o veșnicie, în concertul marilor spirite albe, al spiritelor destinului, al spiritelor constructoare de corpuri fizice, al diriguitoarelor evoluției plantelor, animalelor și omului, în concertul conducătorilor de planete și sisteme solare. După ce l-am urmărit pe om în ascensiunea lui din lumea fizică în cea spirituală, a spațiilor infinite, trebuie să precizăm că această ascensiune nu se face la fel pentru toate spiritele, ci diferite de la duh la duh,
după gradul său de avansare. Omul nevoluat, apropiat de mentalitatea animală, când va muri va petrece foarte multă vreme în planul astral, și anume la baza astralului, până când va înțelege această trecere dintr-o lume în alta, până va fi conștient de felul de viață pe care a adus-o pe pământ. Apoi, după moartea astrală, se va ridica adormit, inconștient, prin tot restul planului astral, trecând, de asemenea adormit, prin sfera mentală, până în sfera mental superioară, cauzal, unde în mod automat se va face elaborarea și sintetizarea faptelor lui de pe când a trăit pe pământ. Rezultatul lor se va înscrie în corpul său cauzal. După aceea va pierde haina mentală, și marile lumini și ghidul său îl vor dirija înapoi în lumea mental inferioară, unde își formează o nouă haină mentală, care va avea calitatea în raport cu esențele intelectuale înscrise în corpul său cauzal. Va trece apoi în planul astral, unde va fi îmbrăcat cu noua haină astrală, de o calitate determinată de informațiile înscrise în corpul cauzal și se va naște pe pământ într-un mediu prielnic, unde va avea posibilitatea realizării condițiilor pentru a-și pune în acțiune mentalitatea, dorințele, gradul de înaintare spirituală. Dacă însă e vorba de un duh aparținând unei lumi mai avansate, de exemplu, un om simplu, cuvios și credincios, atunci spiritul său după moartea fizică se va ridica prin regiunea inferioară și mijlocie a astralului până în sferele ei superioare. Aici își va analiza viața trecută, va înțelege valoarea sentimentelor ce l-au agitat pe pământ, își va da seama de înălțimea sau îngustimea vederilor sale mentale cât a trăit printre oameni pe pământ. Când vremea traiului în astral se va fi terminat, el va muri din punct de vedere astral, va dezbrăca învelișul astral și, adormit, va trece în planul mental interior și superior, unde se va face automat sintetizarea vieții trecute, compararea ei cu cele precedente și rezultatul se va înscrie în corpul cauzal. Pe baza acestor date va fi coborât și îmbrăcat cu o nouă haină mentală și astrală și se va naște pe pământ. Însă în cazul omului care a dus o viață cu pietate, cu milă și iubire de oameni, care posedă cunoștințe despre lumea fizică înconjurătoare, care cunoaște legile ce conduc materia, când va pleca din lumea întunericului și a suferinței, spiritul său se va ridica în astralul superior, unde va sta o scurtă vreme pentru analiză și purificare, apoi conștient va trece în mental, aici văzând, auzind, va învăța, va analiza, va sintetiza, va înțelege rostul vieții în veșnicie. Aici va face școala spiritualității și apoi, știutor, va trăi vreme îndelungată o viață plină de fericire. După un timp, în sfârșit, va dori intens să revină pe pământ, dar îi se arată greutățile vieții terestre. El, conștient de legile divine ale evoluției, le va accepta. Atunci va fi adus în fața Consiliului Spiritelor de care depinde evoluția omului pe pământ, unde va declara acceptarea sacrificiului ce se impune pentru avansarea lui spirituală. Se întoarce în planul mental, astral și cel fizic. Rezultă din această descriere că durata vieții astrale și nivelul în care se va petrece această viață diferă după gradul de evoluție al Duhului. Viața spirituală, mentală are o gradație și nu devine conștientă și mai ales de lungă durată decât pe măsură ce spiritul este mai avansat. Destinul omului după ce am asistat la viața omului, rând pe rând, în cele trei planuri și am luat cunoștință că el progresează în diferitele lui vieți, să vorbim acum de importanța cauzalității, care prezidează reîncarnările sale, să vorbim despre destinul omului. Orice lucru sau faptă este rezultatul unei cauze, este efectul acestei cauze. Efectul acesta, la rândul său, poate să devină cauza unui alt efect, și așa mereu, se înlănțuiesc cauzele și efectele din activitatea vieții unui om. Poporul român spune, cum îți vei așterne așa vei dormi. Cu alte cuvinte, această stare a mea se datorește, este efectul unei cauze, a unor fapte făcute de mine într-o altă viață. Plecând de la această cunoștință, vom ști că viața noastră prezentă este urmarea vieții noastre din trecut. Nu a intervenit în existența noastră nici întâmplarea, nici norocul sau nefericirea, ci starea noastră prezentă este urmarea cauzelor anterioare, puse în joc de noi înșine, care au produs efectele din prezent. N-am știut de această înlănțuire până acum și le-am socotit ca venind din neant, fără niciun motiv.
Sălbaticul neștiutor de legile care domnesc în lumea fizică, crede că fenomenele fizice ca ploaia, fulgerul, norii, vântul sunt produse fără cauză, din întâmplare. Ca și sălbaticul în fața fenomenelor fizice, tot așa și omul civilizat, în domeniul moral și spiritual consideră actele morale și spirituale ca nefiind conduse de legi determinate, ci create prin capriciul naturii. Când omul a cunoscut legile care conduc materia și după care se produc fenomenele fizice și chimice, atunci el a putut să intre în studii amănunțite și să supună aceste legi și această materie trebuințelor sale, în folosul vieții sale terestre. În viitor, când va cunoaște și din regulile care prezidează în lumea mentală și spirituală, va putea să le dirigeze, va ști să lucreze pentru ridicarea lui morală și spirituală și nu va mai fi purtat ca un fulg în toate părțile de valorile ignoranței. Va ști că destinul său, ca orice pe lume, este supus și el legilor și că, lucrând în acord cu aceste legi, va putea să determine anumite împrejurări și deci să-și croiască viitorul dorit. Când omul va ști că este supus unui destin creat de el, va căuta ca faptele, gândurile și vorbele lui să fie de acord cu legile morale și mentale ale binelui și ale iubirii, ajungând astfel la un destin fericit. Destinul este deci legea cauzalității, legea cauzei și a efectului. Ce vei semăna, aceea vei culege. Omul în cursul vieții sale emite din ființa lui 3 feluri de forțe. Forța mentală, pe planul mental, dând naștere la cauzele pe care noi le numim gânduri. Forța astrală, pe planul astral, prin ceea ce numim dorințe. Forța fizică, pe planul fizic, pusă în acțiune de cele precedente și desemnată cu numele de fapte. Trebuie să știm că energiile mentale acționează în planul mental, dar reacționează și asupra planurilor inferioare, deci ele sunt cele mai înalte, cele care pun în vibrație și pe cele astrale, și pe cele fizice. Să nu pierdem din vedere că omul real, spiritul, și-a făcut el corpul unde locuiește și că rămâne la voința lui să-l înfrumusețeze sau să-l lase să se ruineze. Noi suntem creatorii destinului nostru. Forțele plecate din spiritul nostru produc vibrații ce se propagă prin materia mentală a spațiului, pe care o atrag, o fasonează, formând, după înălțimea acestor vibrații, un corp mental mai fin sau mai grosolan, după calitatea gândurilor spiritului. Așadar, cu cât acest corp mental va fi mai fin, cu atât facultățile noastre mentale din viața viitoare vor fi și ele mai înalte. Prin urmare, să înțelegem bine, nici o facultate mentală, nici o putere de raționare nu se naște de la sine, ci ele sunt rezultatul gândirii noastre, mereu repetate într-o viață. Nici o imagine mentală, odată creată, nu se mai pierde. O sumă mai mare sau mai mică de imagini constituie o facultate mentală. Ea crește, se dezvoltă de câte ori o imagine de același fel se mai adaugă. Cunoscând această lege, să ne silim să construim gradat învelișul mental pe care îl dorim, gândind, citind, reflectând mereu la probleme abstracte, morale și intelectuale de ordinul cel mai înalt. Moartea, după cum am văzut, ni distruge aceste facultăți și, ajunși în planurile superioare, le întărim și venim cu ele în viața viitoare mai accentuate. Pe lângă aceasta, și viitorul creier fizic și astral vor fi astfel construite ca să permită acestor facultăți dezvoltate să se exprime în viața terestră. Dacă gândurile noastre au fost pe pământ frumoase, înalte, de bine, le vom aduce și mai bune, și mai frumoase în viața viitoare. Dacă am avut gânduri josnice, de ură și fapte rele, vom reveni cu mintea stăpânită de asemenea tendințe spre rău. Cel mai important de reținut este că gândul, de orice natură ar fi el, inferior sau superior, vătămă sau ajută în prezent și viitor nu numai celui care l-a emis, ci are o influență asupra mai multor oameni. Într-adevăr, o gândire, o idee născută în corpul mental al unui om, produce vibrații în spațiu și dă naștere unei imagini formate din materie astrală, care va trăi o vreme în spațiu și va rămâne legată de cel care a produs-o printr-un fel de legătură magnetică. Dacă această formă gând ia contact și cu o altă persoană, atunci se leagă de ea și o influențează într-atâta încât va produce prin prezența sau o anumită modificare în viața ei și se va stabili o legătură de viitor între această persoană și cel ce a produs forma gând. La viitoarea reîncarnare, oamenii aceștia se vor aduna la un loc, fie pentru bine, fie pentru rău, după cum a fost gândul celui ce a gândit odată.
A doua categorie de energii pe care omul le desfășoară în viața lui terestră sunt acelea care au ca scop obținerea lucrurilor care îi plac din lumea exterioară. Acestea sunt dorințele și pornirile noastre. Aceste dorințe lucrează asupra celui care i-a produs, construiesc și fasonează corpul lui astral, după felul și calitatea acestor dorințe. Ele sunt cele care vor determina trăirile pe care le va resimți Duhul în planul astral, după moartea fizică, și tot aceste dorințe vor determina viitorul corp astral din reîncarnarea viitoare. Când aceste dorințe sunt bestiale, brutale, ticăloase, ele vor genera boli congenitale, cretinism, epilepsie și în general tulburări nervoase de tot felul. De asemenea, aceste dorințe pot genera și deformații fizice și chiar monstruozități. Locul unde se va reîncarna un om va fi determinat de felul dorinței lui înscrise în corpul astral, și anume în locul unde va putea să și le satisfacă. După cum imaginile mentale i-au influențat pe alți oameni, dorințele produc și ele niște imagini care, la rândul lor, influențează pe semenii noștri. Astfel, o iubire sinceră sau o ură feroce pentru o altă persoană leagă puternic aceste două persoane atât în viața actuală, cât și în viața viitoare, și ele se vor urmări una pe alta cu iubirea sau cu ura lor, toată existența viitoare. Să presupunem că resimțim o ură grozavă contra cuiva. Imaginea urii emisă de noi se va agăța de el determinându-l să cadă într-o iritare atât de puternică încât va ucide pe cineva. Acest ucigaș va avea destinul său ticălos potrivit faptei sale, dar și cel ce îi trimise mental ura lui va avea un destin tot așa de prost ca și criminalul, cu toate că poate nu se vor mai întâlni în alte vieți pe pământ. Autorul urii, când va reveni pe pământ, va fi lovit de o nefericire din senin, deși în viața prezentă omul nu a făcut nimic care să justifice o asemenea nenorocire. Cu toate acestea, nimic nemeritat nu poate să îi se întâmple unui om. În prezent nu mai știe ce a făcut altădată, dar lipsa memoriei nu înlătură legea cauzei și a efectului. Prin urmare, dorințele noastre de azi lucrează asupra noastră, formează natura noastră astrală, care la rândul său va avea o influență asupra corpului fizic în viitoarea reîncarnare. Ele vor determina și locul unde ne vom naște și au influență și asupra altora, atrăgându-i în jurul nostru în viețile viitoare. A treia categorie de energii sunt cele care se manifestă în planul fizic, și anume faptele noastre. Această serie de energii au o influență mai mare asupra altor oameni decât asupra noastră înșine. Ele sunt cele care vor determina anturajul nostru viitor, ba chiar și împrejurările sau mediul în care ne vom naște în viitor. Dacă am făcut bine în viața prezentă, am mângâiat, am alinat, am ajutat cu fapta pe semenii noștri, sau dacă pe de altă parte i-am nenorocit prin fapta noastră, în viața viitoare ne vom naște în împrejurări favorabile sau nefavorabile, potrivit faptelor noastre. Dacă am sprijinit pe cineva pe plan material, ne vom bucura în viitor de un destin favorabil din punct de vedere material. Dacă am cauzat semenului nostru mizerie materială, vom avea și noi destinul nostru viitor deplorabil și ne vom naște în circumstanțe care ne vor provoca suferințe fizice sau mizerie materială. Aceste consecințe sunt independente de motivul care l-a îndemnat pe om să facă fapta bună sau rea. Prin urmare, dacă un om a semănat fericire pe pământ pentru alții, va recolta și el fericire când va reveni pe pământ în viitoarea reîncarnare, indiferent de motivul care l-a îndemnat să facă acele fapte. Cu toate acestea, și motivul care i-a îndemnat să facă un bine sau un rău și are urmarea lui aparte în destinul omului. Cineva, de exemplu, construiește un azil pentru adăpostirea unor bătrâni neputincioși. Dacă această faptă a făcut-o ca să se recomande lumii sau pentru o distincție socială oarecare, el va recolta binele pe plan fizic în viitoarea reîncarnare, dar motivația, și anume satisfacerea mândriei, a orgoliului personal, își va produce efectul asupra destinului său, astfel că în viața viitoare, deși va fi înconjurat de abundență, de o casă luxoasă, în mijlocul bogăției sale va trăi nefericit, fiind un om desconsiderat. Tâlharul care fură de la cei cu avere și mai dă săracilor, pentru fapta sa că a furat va avea de suferit, va fi izolat, trist, dar va fi bogat, ca urmare a dărniciei lui din trecut. Și după cum cel ce a făcut binele va recolta binele,
Tot așa cel ce face rău pe plan fizic va recolta rău, chiar dacă a fost împins de motive bune. Un exemplu dintr-o mie. Un șef, în vederea corectitudinii, a exemplului și a bunului mers al unui serviciu, dă afară din slujbă un funcționar. L-a lovit deci în existența sa materială. Pentru gândul lui bun, pentru motivul că a dorit să fie corectitudine în viața omului, el va recolta în viitor o mulțumire deplină, dar ca urmare a aruncării pe drumul unui frate al lui, va recolta o situație materială nu tocmai de râvnit. Prin urmare, una este fapta comisă și altul motivul pentru care s-a comis acea faptă, dar trebuie să spunem că între fapta fizică și motivul care a determinat această faptă, motivul are ori mare putere în determinarea viitorului destin. Într-o viață sau în mai multe producem când bine, când rău față de atâtea persoane, încât revenind într-o viață viitoare, nu ne putem achita datoriile față de toată lumea. Astfel, va trebui să venim în mai multe corpuri, în mai multe reîncarnări, ca să ne putem achita datoriile față de toți cei cărora le datorăm. Trebuie să venim de mai multe ori la viața fizică, pentru că se poate ca într-o singură reîncarnare să nu-i întâlnim, să nu se fi încarnat toți cei față de care suntem datori, sau chiar dacă s-au reîncarnat odată cu noi, destinul i-a chemat în altă societate, în alt neam și se cere neapărat ca în viitoarele reîncarnări să ne întâlnim, pentru ca prin iubire să răscumpărăm față de ei greșelile noastre din altă viață. Înaltele spirite ale destinului sunt cele care reglează ordinea achitării datoriilor contractate pe pământ. Sufletul este condus la reîncarnare într-o anumită națiune, rang social, într-un anumit corp și pentru o anumită durată de timp, astfel ca să-și anihileze cât mai multe din efectele ca urmare a cauzelor produse de el cu gândurile, dorințele și faptele sale în viețile precedente. După epuizarea lor va reveni iar și iar, pentru achitare până la ultima centimă, a faptelor, sentimentelor și gândurilor sale față de alții. Voi cita un exemplu. Un copil se naște într-o familie de care prin trecutul său este legat. El trebuie să primească de la acești părinți fizicul care îi este necesar în viața prezentă. Dar cum în destinul său este înscris ca el în actuala viață să se bucure de o largă situație materială și cum părinții săi sunt săraci, copilul va plăcea unor oameni bogați, care îl vor adopta. Ei bine, omul bogat este fostul datornic al acestui copil, pentru că într-o altă viață Duhul încarnat acum în acest copil l-a scos din mizerie. Acum acest copil este adoptat pentru ca astfel omul să se achite de binele ce acest spirit i l-a făcut altădată. Pentru cei neștiutori, aceste împrejurări par născute din întâmplare. Ele însă nu sunt decât efectele unor cauze care s-au produs în trecut. E destinul care cere această desfășurare a evenimentelor, după conduita omului în trecut. Acest fapt iese în evidență și în cazuri de accidente feroviare, naufragii, inundații, cutremure etc. Astfel, un tren, din cauza neatenției mecanicului, deraiază și se distruge aproape în întregime. Nemulțumiți de soarta lor, angajații, constructorii liniei, cantonierii etc. vor îndrepta gândul lor de ură către instituția căilor ferate și mai ales asupra conducătorilor ei. Dar lumea nu știe că au plecat cu acest tren toți cei care au în destinul lor o datorie de plătit, și anume de a pieri brusc printr-un accident. Vor pierde trenul sau vor renunța la drum toți aceia care nu au înscris în destinul lor o astfel de datorie. Cazul se va prezenta mulțimii neștiutoare ca fiind o scăpare providențială, dar realitatea este că aceștia nu trebuiau să părăsească planul fizic printr-o astfel de moarte precipitată. Fiind dat că spiritul trebuie să revină pe pământ până ce va achita toate obligațiile sale, până ce va șterge datoriile înscrise în destinul său, și cum pe de altă parte omul în fiecare existență gândește, simte, făptuiește și înscrie o pagină nouă în cartea destinului său, se pune întrebarea, când va putea omul să se elibereze de datoriile lui și să șteargă cele înscrise în destinul său? Din cele descrise până acum am văzut că omul este legat de mediul înconjurător, de obiectele și ființele din jurul său care i-au plăcut și pe care i-a dorit. Această atracție îl va menține legat de acest fel de obiecte și dorințe și în reîncarnările viitoare. El se va reîntoarce în viitor la acel loc unde va putea realiza dorința sa din trecut. Orice acțiune este pusă în funcțiune de o dorință. Facem o acțiune nu pentru ca să ne aflăm în treabă, ci pentru ca să obținem un obiect dorit,
pentru a ne bucura de fructul acțiunii noastre. Un profesor, de exemplu, predă cunoștințe tineretului nu numai pentru plăcerea de a lumina și pe alții, dar mai ales pentru a-și câștiga existența. Toată lumea muncește împinsă de dorința de a-și face o existență mai înlesnită, iar nu numai din plăcerea muncii în sine. În toate acțiunile umane, motorul este dorința. Ea leagă mereu pe om, îl obligă ca mereu să înscrie faptele bune sau rele în destinul său și mereu revine să se achite de cele înscrise. Cu cât aceste dorințe vor fi mai puțin materiale, mai puțin egoiste, cu atât omul se va apropia mai mult de ora când nu se va mai încarna. Gândurile și dorințele noastre au reflex în viața fizică, greșelile făcute în corpul de carne trebuiesc expiate prin corpul de carne. Toate existențele noastre se leagă unele de altele, binele și răul făcut de noi se repercutează în viața sau viețile viitoare. Dacă ticăloșii și răii par a-și fi terminat viața lor în belșug și pace, o știm acum, ora justiției le va suna și lor și suferințele pe care le-au produs altora le vor suferi și ei odată. Omule, fii răbdător, suportă cu curaj încercările inevitabile și chiar necesare avansării tale spirituale, pentru că ele vor reduce ignoranța ta și te vor pregăti pentru un viitor mai bun. Fii bun și virtuos, pentru a nu fi prins în grozavul angrenaj al răului. Fugi de bucuriile josnice, de agitația mulțimii. Nu în mândria onorurilor și averilor vei afla înțelepciunea, ci prin muncă, practicarea carității și a meditației în fața conștiinței tale și a naturii. Această admirabilă carte care poartă semnătura lui Dumnezeu. În orice ființă să vezi un spirit frate cu tine și să știi că toți la un loc una suntem cu spiritul suprem, cu spiritul celui fără de început și fără de sfârșit. Dumnezeu a vrut, găsind că a sosit momentul, să se facă revelația prin comunicările spiritelor în toate punctele globului și în mod uniform, despre existența spiritului care nu moare, ci își schimbă numai existența. În aceste comunicări ni se spune că toți avem același început, toți parcurgem același drum și toți suntem meniți să ajungem la același final. Răspândirea spiritismului este acum unul din cele mai mari evenimente ale istoriei Pământului. O filosofie nouă de cea mai înaltă moralitate ni se prezintă acum. O știință vastă se deschide cercetărilor minții omenești și la orizontul vremurilor viitoare o religie generală va cuprinde tot pământul, făcându-ne mai buni, mai înțelegători în ceea ce privește rostul și menirea noastră pe pământ și în spațiu. Conferințe spiritiste despre medium și mediumitate s-a afirmat, cu mii și mii de veacuri în urmă, că omul își continuă existența lui și dincolo de moartea trupului fizic. Această idee, cunoscută în noaptea vremurilor numai de o mână de inițiați, deveni mai târziu baza tuturor religiilor de pe globul nostru. Pe măsură însă ce lumina minții a inundat și masele populare, pe măsură ce omul de știință s-a adâncit în cunoașterea lumilor, forțelor și materiilor ce îl înconjoară, această idee, a nemuririi sufletului, s-a răspândit în omenire. În alte vremuri, această idee era susținută prin argumente de către reprezentanții tuturor religiilor. Astăzi, ea se afirmă ca orice idee științifică, prin probe, prin experiențe. Din domeniul teoriei a trecut în domeniul practic, din domeniul religiei a trecut în domeniul științei experimentale. Astfel că de câteva sute de ani s-au adunat atâtea adevăruri, s-au făcut atâtea experiențe, încât s-au scris sute de volume și reviste, care toate dovedesc existența unei vieți și dincolo de pragul morții. De la o vreme, omenirea citește cu nesaț aceste scrieri și de la cunoaștere a trecut la experiențe. Astfel, 3-4 persoane se adună și cu răbdare și credință, stăruind zile, săptămâni, ani, au văzut, au auzit, au simțit lucruri, ființe, fenomene, care au sădit în sufletul lor credința nestrămutată că spiritul este nemuritor. Azi, numărul celor ce cred prin propria lor experiență în existența și a altor forme de viață, în existențele astrale ori spirituale, se ridică la milioane, la 10 de milioane și această credință se întinde mereu, cuprinzând sate și orașe, fiind acceptată și de omul simplu, ca și de omul cult. Știința spiritismului, știința sufletului, se tot lărgește și va cuprinde în veacurile viitoare tot pământul. Și este firesc să fie așa pentru că omul pătrunde din ce în ce mai mult secretele naturii, cunoștințele chimice, fizice, mecanice, biologice etc.
se tot înmulțesc și cu cât omul se adâncește mai mult în cunoașterea Universului, cu atât va apărea mai clar existența unei ființe infinit de puternică, de inteligentă, de înțeleaptă, care a orânduit totul în perfectă armonie, cu atât se va încredința de existența și a altor materii, forțe și stări de viață, deci de nemurirea omului real, a spiritului. Dumneavoastră ați urmărit de la o vreme această idee. Cred că știți că există în univers două lumi, una vizibilă, noi, cei în carne și oase, plante și animale, și alta invizibilă, ce își duce existența în spațiile ce înconjoară planetele și aștrii. Lumea vizibilă este însă condusă, influențată de lumea invizibilă. Oamenii de ieri, care au fost printre noi, după ce și-au părăsit corpul carnal au urcat în cer și trăiesc printre cei invizibili, iar de acolo rând pe rând vin aici jos, renăscându-se într-un nou trup carnal, constituind mereu omenirea ce se tot primenește. Noi, pământenii, trăim în lumea pasiunilor, a dorințelor josnice, a gândurilor dezordonate, dorim bani, case, moșii, bijuterii, mâncăruri alese, onoruri, frumusețea cărnii, tot lucruri vremelnice ce se vor risipi ca și fumul în bătaia vântului. Cei de sus, însă, nemai trăind în condițiile noastre fizice, nu mai au preocupări de această natură, ci își duc o viață numai de planuri, de analize, de cercetări, de gândire, de iubire și credință în cel atotputernic. Tot gândul lor e la cei lăsați pe pământ, toată ruga lor e către Dumnezeu, pentru iubiții lor, copii, soție, părinți, frați, prieteni care se zbat în nevoi, griji și suferințe. Noi, cuprinși de mii și mii de preocupări, îi uităm încetul cu încetul. Din ce în ce mai rar ne ducem la biserică, ca să ne rugăm pentru sufletul lor, din ce în ce mai rar ne ducem cu o floare în mână să o depunem pe mormântul lor. Ei, suflete sublime, nu ne iau în seama această uitare și vin pe lângă noi, ne văd, ne aud, ne mângâie, ne sărută, dar noi suntem nesimțitori, nu știm nimic de ei. Ochii noștri nu pot să vadă corpul lor, acesta fiind extrem de străveziu, urechea noastră nu poate percepe vorbirea lor și astfel, întristați că nu știm de prezența lor, se depărtează oftând, pentru că nu pot comunica direct cu noi. Nu pot, întrucât ei au altfel de corp, format dintr-un material mai fin, deoarece trăiesc într-un mediu mai subtil decât cel al omului terestru. Bunătatea Creatorului este însă infinit de mare. El a permis totuși o comunicare indirectă între spirite și omul de pe pământ, prin intermediul unor oameni numiți mediumi sau senzitivi, care au fost înzestrați cu anumite facultăți. Subiectul conferinței mele de azi este tocmai despre aceste persoane, despre acești aleși ai cerului, prin a căror mijlocire se face cunoscută lumea invizibilă. Un medium este un om ca oricare și nimic din exteriorul său nu trădează facultățile pe care le posedă. Însă în spatele omului de carne se ascunde un spirit mult evoluat, un spirit care a trăit multe vieți și care a suferit mult în acele vieți. Acest medium poate fi un om simplu sau un cărturar, un om sărac sau unul bogat. Nu aș greși dacă aș spune că în stadiul actual al omenirii civilizate aproape că nu este om care să nu fie medium, pentru motivul că mai fiecare numără sute de vieți, deci tot atâtea experiențe ale vieții, care le aduc, ca urmare firească, facultăți mediumice. Cred că știți și dumneavoastră că în lumea spiritelor este o ierarhie infinită. Ei bine, șefii acestor cohorte de miliarde de spirite, între alte atribute, au și această îndatorire, de a alege dintre pământeni aceste spirite avansate și a le pregăti spre a deveni mediumi. Regret că azi nu pot vorbi despre modalitatea lor de a pregăti un om, pentru a le servi ca mijlocitor. Pe scurt, pregătirea constă în a rupe corpul eteric fizic de deasupra creierului și a așeza în dreptul deschiderii create o masă de fluid solar, în același timp căutând să înlăture, pe cât posibil, acele pături fluidice, materialul inferior din toate corpurile ce închid scânteia divină, sau omul veșnic, cel divin. Prezența în dreptul capului a materiei solare, care strălucește ca un soare, arată tuturor spiritelor că acel om este răsfățatul cerurilor, este un medium. Ochii noștri însă nu văd acea lumină strălucitoare din creștetul mediumului. Un astfel de om, mediumizat, consacrat ca instrument al lumii nevăzute, are simțul al șaselea, sau simțul spiritual. Grație acestui simț,
Mediumul poate auzi, vedea, pipăi, gusta, mirosi în lumea astrală sau în lumea spirituală. Grație acestor mijlocitori, spiritele dau nevală să comunice cu iubiții lor de pe pământ, căci ele sunt mai dornice decât noi de a sta de vorbă de una, de alta, de tot ce interesează viața, în cer și pe pământ. Cu ajutorul mediumilor se află constituția sistemului nostru solar. Prin ei s-a aflat că mai sunt și alte grade sau stări de materie decât cea solidă, lichidă sau gazoasă. Grație lor se cunosc legile ce domnesc în univers și rostul vieții pe pământ și așa mereu, de-a până cunoștințele care li se permit să le spună, căci nu orice îi se poate spune astăzi omenirii, încă înapoiată. Cu această ocazie noi observăm cum vorbește, cum este, cum gândește omul care a trecut pragul mormântului. Constatăm cu mirare că omul, devenit cetățean al spațiului interplanetar, păstrează cu desăvârșire aceeași caracteristică pe care a avut-o și pe pământ. Era mândru, lăudăros, așa ne va vorbi și ca spirit. Era simplu, greu la vorbă, așa se va exprima și ca spirit. Era savant, cunoscător, elegant în vorbă, cu același elan, cu același colorit va fi și ca spirit. Cu alte cuvinte, omul își păstrează și dincolo de poarta morții calitățile sau defectele pe care i-a avut pe pământ. Tot cu această ocazie, a comunicării cu ei, constatăm că oamenii fluidici se bucură când văd că suntem miloși, drepți, credincioși și conștiincioși. Se întristează când văd că am apucat pe căi greșite, plâng sau suferă ca și când erau pe pământ. Desigur că, nemai având ochi, nemai având un corp de carne, ei suferă spiritualmente, cu corpul lor fluidic. Sunt o serie întreagă de medium de diferite naturi și de diferite grade. Voi schița pe câteva din ele, pe cele mai proeminente. Sunt unele persoane care, în timp ce stau pe un scaun, pe fotoliu sau pe canapea, simt că le vine un somn de neînvins. Au dormit astă noapte foarte bine și totuși acum pleoapele li se lasă în jos și o toropeală le cuprinde tot corpul. Se silesc să nu doarmă, ridică pleoapele, dar ele cad ca de plumb și în curând se pierd într-un somn profund. După aceea încep să vorbească, dar, curios, ele vorbesc cu alt ton și despre lucruri care acum se petrec departe, în alte orașe sau țări. Cineva de alături notează ceea ce spune, cercetează zilele următoare și află că ceea ce a spus mediumul este absolut exact. Un asemenea medium se numește de transă sau de încorporare. Mediumul de transă poate împrumuta corpul lui de carne unor spirite sau oameni fluidici. Într-adevăr, spiritul stăpân al corpului acela iese afară din corp pe partea sa stângă și se depărtează puțin de corp, ori se duce departe, iar în locul lui vine un alt spirit, care a fost lăsat, îngăduit de îngerul păzitor al acelui medium de a se introduce în acel corp de împrumut, servindu-se de el ca și când ar fi al lui, și începând cu el să se miște, să vorbească despre diferite probleme pe care dorește și are îngăduința să le facă cunoscute celor ce îl ascultă. Se poate ca un asemenea medium să vorbească în limba engleză, arabă, persană, în 7-8 limbi, deși stăpânul corpului acela nu cunoaște nici o limbă străină, fiind un om simplu, un modest țăran, un sărman meseriaș, ori o femeie, mamă a câțiva copii, excelentă gospodină, dar fără nicio cultură. Se poate ca acest medium să împrumute corpul lui unui spirit savant, care să vorbească de lucruri științifice, sau se poate să se întrupeze în el un spirit care a fost în viața lui terestră un mare orator și să auzim atunci, pe un biet om neștiutor că ne ține un discurs care ne minunează prin frumusețea vorbelor și înălțimea ideilor. În alte împrejurări, mediumul acesta de încorporare cere hârtie și creion și scrie pagini întregi, fără oprire în limba lui sau în limbi străine. Minune, el poate să scrie cu amândouă mâinile, cu una de exemplu în englezește și cu cealaltă în sanscrită, ba chiar în același timp să vorbească în limba germană. În acest caz, 3 spirite au pus stăpânire pe acest corp. Unul scrie prin mâna dreaptă, altul prin mâna stângă și al treilea a intrat în corpul său și ne vorbește. Un asemenea medium am cunoscut la Cernăuți, un învățător german numit Iosif Schmidt. Cu ajutorul mediumilor căzuți în somn se produc o serie de fenomene diferite. Astfel, pe când mediumul doarme dus, ca și noaptea în patul său, se vede cum un creion așezat pe o măsuță în văzul tuturor asistenților se ridică.
Singur, se înclină și începe să scrie pe hârtie. Toți asistenții privesc cu mirare și, după ce a scris câteva rânduri, creionul se lasă în jos și se așează pe masă. Un spirit a creat din material invizibil, ce se găsește în atmosfera noastră, o mână fizică nevăzută, care a luat creionul și a scris acele rânduri. Conținutul celor scrise e diferit, lată de exemplu un asemenea mesaj: frați iubiți, de câte ori vă năpădesc necazurile, ridicați ochii spre cer și cu tărie rugați-vă Tatălui Ceresc. Făcând astfel, veți simți o mângâiere, o ușurare, o ieșire din nevoile voastre. În alte ședințe, cu același fel de medium, se aud detonații ca de tun în sală sau în vecinătatea sălii, ori se produce o mișcare, o vibrație a parchetului și a pereților camerei, încât ai impresia că un cutremur puternic zguduie casa aceea, ori o masă, un scaun, o canapea se ridică singure în aer, unde stau suspendate un minut, 2 sau mai multe, iar apoi ușor se lasă în jos și se așează pe parchet. Cu alte ocazii, se pune pe o măsuță o hârtie albă, fără niciun creion. Apoi spiritul conducător cere, prin graiul mediumului adormit, să se facă întuneric. După 1 minut, 2 de așteptare, mediumul anunță să se facă lumina. Se aprinde becul electric și minune, hârtia cea albă e scrisă de sus până jos sau tipărită cu un mesaj oarecare. Explicația acestui fenomen este următoarea. Spiritul operator a adunat din atmosfera pământului nostru un fluid pe care l-a concentrat și modificat până a făcut din el piombagina ori o cerneală oarecare. Această materie a imprimat-o, a aplicat-o pe hârtie, urmând gândirea lui, imaginația lui, puterea lui creatoare, și astfel s-a realizat scrisul ca de mână, ori asemeni celui de tipar. O asemenea scriere se numește directă sau de participare. Seria fenomenelor ce se pot produce cu mediumul în transă e nesfârșită. Astfel, în unele ședințe însuși mediumul adormit poate să se înalțe de pe scaun sau cu scaun cu tot până la tavan, unde, dacă are un creion în mână, scrie sau face un semn pe tavan, ca să se vadă și în zilele următoare că n-a fost o iluzie, o înșelare a ochilor. Explicația pe care am primit-o din spațiu asupra acestui fapt este următoarea. Spiritele creează un glob fluidic condensat, pe care îl încarcă cu electricitate pozitivă, mai subtilă decât cea cunoscută și întrebuințată de om, iar mediumul este încărcat cu electricitate negativă. Cele 2 electricități, fiind de sens contrar, se atrag. Astfel, mediumul este ridicat spre globul fixat de spirite prin gândul și voința lor. Sunt medium în jurul cărora, după ce cad în transă, se aud vocile directe ale spiritelor. Mai rar mediumitatea așa de impresionantă ca această vorbire, cu timbrul caracteristic, propriu, al spiritului vorbitor. Asemenea mediumi sunt extrem de rari, poate unul pe continent. La alți mediumi, de îndată ce au adormit, spiritul ghid cere să se facă întuneric. Apoi, entitățile spirituale produc diferite fenomene luminoase. Câteodată apare un nor alb, care se tot luminează, până se face lumină completă în încăpere, de poți citi un ziar. Apoi, după 1 minut 2, lumina se micșorează din ce în ce, până se face iar întuneric complet. Alteori se văd fulgere, ori globuri luminoase, care se ridică și se plimbă pe deasupra asistenților, se lasă și dispar dintr-o dată. Nori, fulgere, globuri luminoase, toate sunt produse ale electricității din fluidul înconjurător, create din vibrația fluidelor. Cu ajutorul altor mediumi se produc apariții ale sufletelor rude, prieteni sau străini, care se arată ca oameni, dar sunt ca fumul de țigară de străvezii, de se văd prin ei lucrurile din spatele lor. În fine, sunt medium prin mijlocirea cărora apare o materie albă lipicioasă, viscoasă, numită ectoplasma, care în spatele unui paravan se organizează într-un corp omenesc. Când forma a ajuns perfectă, iese de după perdea, dintr-un mic cabinet format din 2 perdele negre, un bărbat, o femeie, un copil, deci o ființă omenească, îmbrăcată în haine, rochii sau diferite costume. Ea pășește spre asistenți, le dă bună seara, îi ia de mână, dacă sunt cunoscuți sau rude îi sărută, ia un scaun, se așează pe el și vorbește despre diferite subiecte, ca și un cunoscut venit în vizită. Dacă îi se oferă bomboane, apă, mănâncă și bea ca orice om. Cântă la pian sau vioară,
dacă în viața trecută a știut să cânte la aceste instrumente. Deci se comportă absolut ca și orice om. Dacă este atins, se simte că are căldură în corp, îi se aude respirația, îi se simt bătăile inimii, e un om în carne și oase complet ca oricare om. După câteva minute, o jumătate de oră sau chiar o oră, își ia adio și pleacă, dispărând în cabinetul negru. Asemenea fenomen extraordinar și la cunoștința mea, se petrece acum în fiecare sâmbătă seara în familia Alexander din orașul Mantes pe Sena și în familia Leroy din orașul Reims, în Franța. Asemenea mediumi de materializare sunt foarte rari. Rari sunt acești mediumi, dar și mai rare sunt spiritele care știu să facă din materia nevăzută din jurul nostru corpul de carne al unui om așa cum e al dumneavoastră, al meu, fără niciun fir de păr lipsă. Ei sunt savanții lumii spirituale, înalți savanți pentru că această creație vremelnică este apropiată de creația lui Dumnezeu. Cum realizarea unei asemenea creații este extrem de grea, spiritele se mărginesc de cele mai multe ori să formeze doar o parte din corpul omenesc, și de regulă fac numai capul, mâna sau bustul. Capul astfel creat are aparența unui om viu, cu ochi sclipitori, cu pleoapele clipind și zâmbind cu o mișcare absolut omenească. Alteori apare o mână perfect alcătuită, cu degete flexibile, mână ce se pierde în susul brațului într-un nor alb. Această mână planează prin aerul camerei, se apropie de asistență, îi mângâie, le scoate batista din buzunar, înodând-o și aruncând-o jos, le aduce diferite obiecte depărtate, pe care le pune în mijlocul lor sau în mâna cuiva. Astfel, ia un buchet de flori din glastră și împarte câte o floare la toți cei de față. Într-o altă ședință a desfăcut încuietoarea brățării unei doamne și a luat-o, punând-o pe mâna altei persoane. În fine, îi ia de mână pe fiecare. Dacă unul din asistenți încearcă să o strângă mai bine, constată că mâna se topește, se pierde, trece prin carnea sa și rămâne cu palma goală. Adeseori două mâini iau o vioară ori se duc la pian și încep să cânte o arie admirabilă. Se poate vedea cum aceste mâini au scos vioara din cutia ei, merg prin odaie cu ea și se opresc în poziția pe care o are un violonist veritabil. Apoi se observă cum una dintre mâini apasă cu degetele pe corzi, iar cealaltă mână mișcă arcușul, producând o muzică dintre cele mai răpitoare. Cu o altă ocazie v-am spus că în spațiile interstelare se află o materie care e extrem de impresionabilă, o materie pe care se imprimă ca și pe o placă fotografică tot ce gândește, vorbește și face omul, nu numai ca individ, ci și pe plan mondial, de exemplu, diferite manifestații, războaiele dintre națiuni, revoluțiile etc. Cerul, așadar, este o arhivă unde se înregistrează ca într-o carte mare tot ce se petrece pe acest pământ. Sunt oameni care au facultatea de a-și părăsi trupul, spiritul lor ieșind îmbrăcat doar de învelișurile sale exterioare, și astfel exteriorizat, să vadă și să știe citi în această mare carte a cerurilor despre trecutul unui om, despre viața sa din alte vremuri. Un asemenea medium intelectual, mult avansat, a fost aici în București mult iubita noastră soră, Margareta Marin, acum plecată în cer. Trebuie să știți că mediumii se împart în două mari clase, medium de fenomene fizice și medium de comunicări intelectuale. Mult prețuita noastră Margareta era una din rarii mediumi intelectuali de citire în Arhiva Divină, Arhiva Akasha, ed. Persoane cu asemenea capacități sunt foarte rare, în general unul sau doi mediumi la un moment dat pe globul nostru pământesc. Acum spiritul ei planează dincolo de zările albastre, în ceata spiritelor albe, însărcinate cu conducerea pământului, unde se roagă Tatălui Ceresc pentru iertarea greșelilor noastre. Ea vine uneori în preajma mea și a altor frați și surori, comunicând cu noi. O altă categorie de mediumi sunt cei care, deși sunt în stare de veche, aud o voce care le vorbește. Acest medium privește în jurul său, dar nu vede pe nimeni și totuși glasul continuă să-i vorbească. Spiritul care comunică se prezintă, îi spune cine este și îl face atent la un eveniment viitor, îi dă chiar un sfat. Alteori îi anunță un eveniment ce are loc în alte țări sau continente în acel moment. Mediumul întreabă oral sau mental și spiritul îi răspunde la toate întrebările. Astfel se stabilește între ei o conversație uneori destul de lungă și destul de profundă în conținut. Asemenea mediumi se numesc auditivi.
Auzul lor nu este exterior ca al nostru, ci este mental, și percep ca și cum ar avea la ureche un telefon prin care îi vorbește cineva de departe. Între spiritiștii din București se află un frate care poseda acest dar minunat, de a asculta ore întregi comunicări de la cei din spațiu. Prin intermediul lui eu primesc mesaje lungi, explicații științifice ale lumilor nevăzute. Vedeți prin câte mijloace, prin câte modalități caută cei din spațiu să comunice cu noi, să ni se facă cunoscuți, să ne dea explicații și să ne îndemne la o viață curată, cinstită, credincioasă, pentru ca să urcăm scările de lumină nevăzute care ne vor duce în veacurile viitoare până în preajma Creatorului. Sunt, de asemenea, mediumi care pe când lucrează ceva sau în timp ce stau gânditori, deodată peretele, grădina sau strada din fața lor dispare și în locul lor li se înfățișează o vedere, bineînțeles spirituală, o persoană străină sau o panoramă oarecare. Vede, de exemplu, o mare furtunoasă și prin valurile sale zbătându-se un vapor în flăcări. Vede toată grozăvia de pe puntea acestui vapor, vede cum lumea aleargă nebuna, îmbulzindu-se, strivindu-se ca să caute un adăpost, o scăpare. Vede pentru un moment chiar și numele vaporului, după care totul dispare, omul continuându-și viața obișnuită. Dar peste câteva zile, minune! Se anunță naufragiul unui vapor care s-a aprins și a pierit în valuri cu toți pasagerii. Această persoană este un medium de vedere spirituală, este un clairvoyant. Acest medium, stând cu tine de vorbă, deodată se oprește și îți spune: văd rezemat de umărul tău un bătrân de aproximativ 60 de ani, cu favoriți, cu cărare la mijloc și fața rotundă. Mi se spune că se numește Matei și că e tatăl tău. Interlocutorul rămâne uimit, căci într-adevăr tatăl său se numea Matei, era rotund la față și purta cărare și favoriți. Ar trebui să stau cu dumneavoastră multe ore pentru a vă vorbi de toate modalitățile în care se manifestă spiritele prin intermediul mediumilor. Există persoane care în stare de veche simt în mâna lor dreaptă o tremurătură, o căldură puternică sau, din contră, o răceală accentuată. În acest moment, persoana știind din experiențe anterioare că un spirit vrea să-i comunice prin scris, ia un creion și o hârtie și așteaptă cu mâna liniștită. Deodată mâna începe să scrie idei pe care însuși stăpânul mâinii le urmărește cu curiozitate, pentru că nu cunoaște conținutul textului scris. De multe ori vede că scrie într-o limbă necunoscută de el. El scrie, dar scrie automat. După terminarea manifestării, ia hârtia, o citește și se minunează și el de cele ce a scris. Un asemenea om se numește medium scriitor mecanic. Prin intermediul unor mediumi în stare adormită, apar în mijlocul asistenților diferite lucruri aduse din alte odăi sau din oraș, de la un prieten. În acest fel au fost aduse de către spirite flori de prineijă cu rouă pe ele. Se aduc cărți din alte orașe, dintr-o bibliotecă oarecare sau diferite obiecte casnice, o foarfecă, un cuțit, o scrumieră, o portocală etc. Asemenea mediumi se numesc de aporturi. Lucrurile aduse pot rămâne pentru totdeauna sau după un timp, la finele ședinței, pierd și ele. Explicația acestui fenomen este următoarea. Spiritele știu desface materia fizică a acestor corpuri până la fluid, îl transportă în stare fluidică până unde doresc, după care concentrează din nou fluidul până la starea de materie fizică, păstrându-i prin gândirea lor forma anterioară. Sunt persoane care au facultatea de a împrumuta spiritelor fluid din corpul lor, pentru ca acestea, spiritele, să-și poată imprima imaginea pe o placă fotografică. Astfel, te duci cu copilul tău să te fotografiezi, iar fotograful fiind medium, pe fotografie apare încă o figură, figura unui spirit care poate fi o rudă întoarsă în spațiu. Acest medium se numește de fotografiere. Mă opresc din descrierea diferitelor feluri de mediumități pentru a vă spune că mediumitatea este o facultate ce se sprijină pe doi stâlpi: evoluția spiritului și calitatea trupului său de carne. Prin intermediul corpului carnal, mediumitatea poate să fie și ereditară. Astfel, dacă un duh s-a încarnat, s-a născut într-o familie în care unul din părinți este medium, atunci și corpul său carnal moștenit de la părinți poate să aibă predispoziția sau calitatea de a fi medium. Presupun că ați auzit cât de simplu trăiește omul prin diferitele regiuni ale Asiei. Alimentația lui e vegetariană, viața blândă,
scrupioasă, credincioasă. Din această cauză, din generație în generație, corpurile lor sunt foarte fine, sensibile, capabile de o mare relaxare și concentrare mentală, lată pentru ce mediumii sunt mai numeroși și mai puternici în acele regiuni ale planetei. În Occident, condițiile de viață fiind altele decât în Asia, omul este mai agitat, angajat în goana vieții, are o credință slabă și o conduită incorectă. Din această cauză și corpurile oamenilor sunt mai grosolane, mai puțin sensibile. Mediumii în Europa sunt mai rari și au o forță mai redusă decât cei din Asia. Cred că este de folos să dau câteva sfaturi privitoare la primele manifestări ale mediumității. Dacă în viața dumneavoastră într-o zi ați observat că se produce un fenomen ce iese din cadrul vieții obișnuite, să nu vă speriați, ci din contră, știind că totul în lume e rânduit de Dumnezeu și fără voia lui nimic nu se produce, fiți atenți. Urmăriți cu băgare de seamă fenomenul pe care l-ați observat, să doriți, să vreți să se mai producă. Bineînțeles că la început fenomenul va fi slab și superficial, dar cu vremea se tot întărește, devine mai categoric, mai lămurit. Doamne, ce admirabil sunt alcătuite toate lucrurile în lumea aceasta! Așa a dispus divinitatea ca fenomenul să nu ți se arate mare, grandios dintr-o dată, pentru că te-ar speria, te-ar îngrozi, te-ar putea chiar omorî, ci el se arată treptat, întărindu-se pe măsură ce timpul trece, ca să te obișnuiești cu el. Natura te împinge să-l observi, să-l analizezi și te anunță că producerea lui depinde de tine, că e în funcție de voința ta. După aceea, fenomenul repetându-se, omul ajunge să înțeleagă că acele fenomene sunt naturale, sunt fenomene reale, și nu halucinații ale minții sale. El nu trebuie să-și închipuie că este bolnav și că percepe lucruri sau fenomene care în realitate nu există. Cu alte cuvinte, se procedează cu omul medium astfel ca el să înțeleagă că e sănătos și că numai el percepe fenomenul respectiv. Spiritele orânduite cu mediumizarea unui om fac o adevărată școală cu ele. Ele îl învață, îi sugerează să fie stăpân pe situație, să domine fenomenul, adică să le lase să se producă când vrea el, iar nu când ar vrea vreun spirit oarecare să profite de el ca medium. Cu alte cuvinte, omul trebuie lăsat în pace să-și trăiască liber viața, și numai la timpul hotărât, voit de el, să se producă acel fenomen. Și acum revin. Din ziua în care un om observă că se petrec în jurul său fenomene ciudate, să caute o persoană competentă și să-i ceară lămuriri ori să cumpere cărți și să se instruiască referitor la acel fenomen. Va afla atunci printre altele că cel ce dobândește un asemenea dar divin nu trebuie să speculeze ceea ce i s-a dat, să nu ceară bani pentru a demonstra fenomenul legat de ființa lui, ci cu dragoste și dezinteresat să facă demonstrații prin care să încredințeze lumea de existența lumii nevăzute. Bineînțeles că nu e bine nici să caute să facă mereu spectacol din mediumitatea lui, ci să se pună la dispoziția unui cerc de oameni serioși, morali, care sunt dispuși să-și hrănească mințile și simțurile cu cele comunicate de frații noștri din spațiu sau să facă studii referitoare la lumile spirituale. Nu se cuvine, așadar, să ții ascuns ceea ce ți s-a dat de sus, sau să cauți să dispară acest dar divin, pentru că îți vei atrage o mare pedeapsă. Să nu-ți fie rușine de ce o să zică lumea, ci să fii mereu conștient că ai primit un dar sfânt și, cu dragoste, să te pui la dispoziția celor din spațiu, care doresc să comunice celor de pe pământ, spre a-i face mai buni, mai înțelegători de vremelnicia vieții terestre și că deasupra tuturor lumilor sunt legi eterne, de neînfrânt, a căror încălcare aduce automat pedeapsă, dureri, mizerii nesfârșite. Nu ți este permisă, muritorule, această dezertare de la alegerea ce s-a făcut, pentru că tu ca spirit ai voit-o. Într-adevăr, într-una din nopțile când sufletul tău a călătorit departe de trupul carnal, te-ai întâlnit cu cetele de spirite, te-au văzut, te-au apreciat, ți-am propus să devii medium și tu ai acceptat în mod solemn. În fața acestei promisiuni, cu dragoste trebuie să slujești cerului. Cu timpul atât te va subjuga, atât te va pasiona împlinirea acestei misiuni, încât nimic pe lume nu te mai poate opri de ea împlinirea acesteia, nici dacă te-ar costa viața. Vreau să atrag atenția asupra acestui lucru pentru că de cele mai multe ori când apare unei persoane o asemenea manifestare ciudată, cei din jurul său,
Membrii familiei sale sau rudele ignorante caută să-l ridiculizeze, să-l critique, cum că e nebun, că se va îmbolnăvi, că e lucru necurator, că e o stare nenorocită de halucinație sau autosugestie. Ei caută tot felul de argumente prin care să convingă pe sărmanul nebun să nu se mai ocupe de acel fenomen, încercând să interzică sau să-l determine prin orice metode să renunțe la această activitate. Lucrarea sa spirituală va fi desconsiderată, socotită a fi o pierdere de timp, în detrimentul familiei, fiind socotit un leneș care se sustrage de la adevărata activitate, de la munca adevărată a omului normal de a agonisi cât mai multă avere. Deci cel care va păși pe acest drum trebuie să fie pregătit să înfrunte aceste atacuri din partea persoanelor celor mai apropiate, a celor ce nu știu nimic și nu pot să se înalțe cu priceperea mai sus de ceea ce au învățat, văzut și auzit în copilăria lor. Dacă ești tare pe convingerile tale, înfrânge toate aceste prejudecăți, toată gama ignoranței omenești. Azi trăim vremuri mai bune, pentru că ești liber să gândești cum vrei și să faci cum crezi. Dar ce grozăvie a fost în Evul Mediu, când preoțimea catolică era mare și puternică, dispunând de averea și viața omului. În acea vreme, Inchiziția, cum auzea că un om are daruri deosebite, îl socotea că e în slujba diavolului, că e vrăjitor, și ca atare, după o parodie de judecată, îl ardea de viu. Timpul când apare la om mediumitatea e diferit. Ea poate să apară și pe când e copil. De câte ori nu s-a văzut leagănul copilului oscilând regulat la dreapta și la stânga, ca și cum ar fi fost legănat de o mână nevăzută. Copilul acela era medium încă din fașă. Așa s-a întâmplat și în copilăria celebrului medium englez Daniel Douglas Home. De regulă, ea apare la tinerețe, când trupul e în dezvoltare și în plină vigoare. În general, mediumul este o persoană slabă, delicată, plăpândă, prevăzută cu un sistem nervos foarte sensibil, persoană ce se sperie de orice, ce nu poate suferi torturarea animalelor, ce se înduioșează până la plâns de durerea omenirii. Mai rar ca un om să acumuleze în ființa lui mai multe genuri de mediumități. Majoritatea mediumilor sunt înzestrați numai cu un singur fel de mediumitate. S-a observat și faptul ciudat ca un om într-o perioadă a vieții sale să aibă o mediumitate, iar mai târziu aceasta să piară, pentru a face locul altui gen de mediumitate. Astfel, doamna Maria Sielbert din Graz, Austria, când era tânără, era clarvăzătoare, acum a pierdut această facultate și a devenit un medium de fenomene fizice. Mediumitatea este o distincție, o elecțiune, ca atare este în legătură cu viața fizică și cu conduita morală a omului. Astfel, s-a observat de veacuri că dacă omul mănâncă prea multă carne, îi scade mediumitatea, din contră, crește dacă regimul lui alimentar este mai mult vegetarian. De asemenea, iubirea sexuală exagerată sau o purtare ce înfrânge legea iubirii față de semenul tău reduc mediumitatea. Despre materializarea spiritelor. La o oră cu trenul de Paris, în micul oraș de pe Sena numit Mantes, locuiesc în Maure Pasner. 23, doamna și domnul Alexander. Domnul Paul Marcel Alexander exercită profesiunea de negustor, în special pânze de vosci, de pe urma căreia a realizat o bună situație materială. Ei au avut un singur copil, o fetiță cu numele Madelena, care în 1918 muri, în vârstă de 19 ani. Această despărțire produse în sânul familiei o durere sfâșietoare. O jale nesfârșită se așternu pe sufletul lor, nimic și nimeni nu-i putea consola. Un client al magazinului, îndurerat și el de o asemenea lovitură a destinului, le recomandă să citească cărțile lui Allan Kardec și Leon Denis căci vor găsi acolo înțelesul vieții și al morții. Și ca să le aducă o ușurare a sufletelor lor îndurerate, le propuse să îi introducă într-un cerc spiritist, unde vor auzi sublime cuvinte de mângâiere. Oferindu-se această scândură de salvare pentru a scăpa cu ea din valurile gândurilor negre și a durerilor necurmate, domnul Alexander spuse soției sale: "Du-te, draga mea, în bulevardul Carnot și vezi ce poți culege de acolo." La ziua și locul convenit doamna Alexander face vizita de rigoare doamnei gazde, unde după câteva cuvinte schimbate cu alte 4 persoane, se așezară cu toții în jurul unei mese. În urma unei așteptări de 2-3 minute se anunță o entitate spirituală cu numele M. Gazda spune:
Cred, doamnă, că e vorba de fiica dumneavoastră, Madelena. Într-adevăr, au urmat câteva fraze de mângâiere care se adresau doamnei Alexander din partea fiicei sale plecate, fraze terminate prin cuvintele următoare: să nu mai plângi, mămică dragă, pentru că vezi, eu trăiesc și îți comunic și să mai știi că îmi faci o mare durere cu lacrimile tale. Nu mai plânge, așadar, mamă dragă. Doamna Alexander plecă de la această ședință foarte tulburată, foarte îngândurată. Să fie oare așa? Să trăiască Dalsia mea copilă. În curând este invitată la un alt cerc familial, unde între alte persoane intelectuale era un arhitect și un medic distins. La acest cerc i-a văzut cum niște cartoane dreptunghiulare acoperite cu un strat de sulfura de zinc, care are proprietatea de a lumina la întuneric, se ridicau singure prin aer, se plimbau pe deasupra capetelor asistenților, atingeau pe unul sau pe altul în semn de mângâiere și apoi se așezau din nou pe locul de unde au pornit. În tot acest timp păreau că au fost purtate de ființe nevăzute. În zilele următoare, tot la acest cerc, în mijlocul căruia era și un medium de încorporare, o ființă a spațiilor scrise pe o foaie de hârtie numele Madelena, care era o reproducere perfectă a semnăturii fiicei doamnei Alexander, de pe când era în corp de carne. Privind această semnătură, doamna a recunoscut că era întru totul identică cu semnătura copilei sale. Din momentul acesta ea este convinsă că ființa care a scris acest cuvânt e fiica sa și deci că ea nu a pierit prin faptul că și-a părăsit corpul de carne. Se întoarce acasă foarte bucuroasă și arată soțului său semnătura fiicei sale. Soțul o privește, rămâne uimit de admirabilă asemănare, dar nu-i vine totuși să creadă că această scriere vine de la fiica sa. Această necredință stârnește însă o discuție între soți, care se agravează din zi în zi, până ce îl împinge pe bietul negustor să spună: nu mi-a fost destulă durerea ce am încercat-o prin pierderea scumpei mele copile. Iată, acum constat că și soția mea începe să nebunească. Discuțiile merg până acolo că soțul interzice soției să mai frecventeze cercurile spiritiste, ceea ce, firește, soția refuză, întrucât în aceste ședințe ea primea comunicări, un balsam care vindeca rănile sufletului ei. În fine, lucrurile ajung până în pragul divorțului, doamna Alexander preferând să-și piardă soțul decât să nu stea de vorbă cu copila sa. La auzirea acestei decizii, ca sub impulsul unui ordin divin, soțul mai privește semnătura copilei sale și, fără să vrea, îl podidesc lacrimile. Curând însă își revine și se decide să asiste și el la o ședință, pentru a se încredința de adevăr. Într-o seară domnul Alexander își însoți soția la cercul ei. Ședința începe, mediumul cade în transă și la un moment dat începe să cadă dinspre plafon o ploaie de petale și de flori. Un ecran, un carton luminos, porni de la locul său, veni și se alipi de obrazul doamnei Alexander și o voce de copil se auzi în cameră: eu sunt fiica ta, Madelena, care am purtat acest ecran, iar aceste flori sunt pentru tine, iubite tată. Soțul, din acest moment, se convinse și el că fiica sa nu murise, ci își schimbase numai existența din cea fizică, terestră, în cea spirituală. 2 ani de zile soții Alexander au asistat la ședințele spirituale ale acestui cerc, unde cu dragoste se ofereau pentru demonstrarea adevărului că sufletul e nemuritor 4 persoane, 4 mediumi, și anume domnii Blaze, Del Hotel, Mage și Germain. Într-o seară de mai, în anul 1920, se produse la acest cerc un fenomen uimitor. Între cei 2 soți Alexander se interpuse un ecran, se ridică prin fața lor, urmat de o dâră de ceață albastră alburie, asemănătoare unui fum de țigară. Acest fum s-a îndesat și a crescut, conturându-se din el încetul cu încetul o ființă omenească, ființă care semăna întru totul cu copila soților Alexander, exact așa cum fusese ea pe pământ. Era îmbrăcată într-o rochie albă cu cute și avea pe cap o beretă. Apariția era fluidică și rămase vizibilă fără să vorbească timp de câteva minute. Ședințele se urmau regulat de 2 ori pe săptămână, miercurea și duminica, și aparițiile deveneau din ce în ce mai consistente, până ce într-o seară ea deveni un om în carne și oase. La această ședință memorabilă erau adormiți 2 mediumi, domnul Del Hotel în dosul încăperii și domnul Blaze după paravan. Acesta din urmă, după apariția materială a Madelenei,
spuse cu glas tare către asistenți. Aduceți o foarfecă pentru că Madalena vrea să vă dea un suvenir din părul ei. Se oferi foarfecă, iar Madalena ridică bereta, își apucă șuviță din păr și o tăie. Conducătorul acestui cerc, arhitectul, dădu să o ia, dar Madalena făcu un gest de negație, se apropie de mama ei, o apucă de mână și îi puse între degete șuvița de păr. Acest păr a rămas materializat până în ceasul de față, ca o dovadă vizibilă a neuitatei ședințe din acea seară. Cu această ocazie se constată că domnul Blaze era mediumul prin care Madalena se poate manifesta omenește. Vestea despre puterea mediumică a domnului Blaze se departe și, ca totdeauna, unii doritori de a-l acapara doar pentru ei i-au oferit marea cusarea. Astfel că el a părăsit Mantes și s-a dus la Versailles, cercul din Mantes fiind privat pentru câteva luni de contribuția lui. În curând însă Blaze se văzu înșelat în promisiunile pe care i-a primit și s-a reîntors la Mantes. S-a pus din nou la dispoziția cunoștințelor și prietenilor. Blaze era un om sărac și, de mila lui, soția Alexander îl luară în casa lor, oferindu-i adăpost împreună cu soția și copilul său bolnav. Ceva mai târziu au primit un împrumut și au cumpărat o căsuță, unde soția lui Blaze făcea comerț ca să poată trăi. Grație acestui ajutor din partea soților Alexander, domnul Blaze s-a pus cu toată dragostea la dispoziția lor. După mai multe peripeții, dificultăți omenești stârnite din sentimental de gelozie, soții Alexander primesc într-o seară de la o entitate, prin graiul mediumului, indicație că ședințele de acum înainte vor avea loc la voi acasă. Într-adevăr, în ultimele zile ale lunii martie 1922 are loc prima ședință în casa soților Alexander, în prezența a 7 persoane. Mediumul Blaze este așezat pe un fotoliu comod, în spatele unei perdele negre, în așa numitul cabinet negru. Se face semintuneric și după câteva minute mediumul cade în transă. În curând, în dosul perdelelor se formează o ființă omenească, odată bine constituită, depărtează perdelele, pășește în mijlocul asistenței și se îndreaptă către părinții săi, pe care îi îmbrățișează. Cu această ocazie, vorbi și spuse: "Bine ați făcut ceea ce ați aranjat. De acum în fiecare sâmbătă veți ține câte o ședință, pentru ca a doua zi, fiind duminică, cei ce au stat aici târziu la ședință să aibă vreme să se odihnească." Apoi Madalena se retrage în cabinet și mediumul începe să se deștepte. În ședința următoare apare din nou Madalena, se întreține câteva minute cu asistența și apoi se retrage, dar apare de această dată și un bărbat îmbrăcat militarește în costum de comandant de marină. Asistența recunoaște în el pe fostul guvernator al Guianei franceze din America de Sud, fostul pensionar și mare vindecător din orașul Mantes, Campana. El salută asistența și apoi se adresează doamnei Alexander: "Doamnă, veți urma de acum înainte ședințele tot aici. Dumneavoastră veți fi directorul acestor ședințe. Nici o altă persoană decât dumneavoastră să nu atingă mediumul vostru. La ședințele dumneavoastră va veni să prezideze din spațiu însuși Allan Kardec. Fiica dumneavoastră se va materializa mereu, iar eu voi conduce nevăzut ședințele. Aceasta este prima și ultima oară când mă mai vedeți materializat. Acum, doamnă, priviți la mine cum se deșteaptă un medium." În acel moment comandantul se apropie de medium și execută pase magnetice cu mâinile într-un anumit mod. După câteva minute comandantul se retrage după perdele, unde se dematerializează, iar mediumul curând după aceea se deșteaptă. Ședința se ridică în uimirea asistenței. Astfel au urmat în fiecare sâmbătă ședințele, din 1922 până azi, 1933, ed. La soții Alexander, în strada Maurepas numărul 23. Ele durează regulat timp de 2 luni de zile, după care urmează o pauză de 2 luni de zile. Merită să fac în continuare o descriere mai amănunțită a unei ședințe la soții Alexander. Mai întâi e necesar să prezint puțin camera unde se țin ședințele. Această cameră e așezată la etaj și are o lungime de 4,15 m și o lățime de 3,50 m. Pe latura unui perete, cel îngust, are o fereastră mascată de o perdea groasă și o pianină în dreptul ei.
La un colț al camerei este ușa de intrare, iar în colțul opus atârnă de tavan două perdele negre ce se mișcă în dreapta și în stânga pe o vergea de metal, constituind în colțul acela cabinetul negru. Lângă acest cabinet se află o masă mică, pe care stă totdeauna un coș cu flori proaspete. Pe peretele opus ferestrei se află o masă de stejar pe care este așezat un gramofon. În fața pianinei este o banchetă lungă, unde pot încăpea mai multe persoane, iar pe pianină se află o statuetă a Maicii Domnului și un crucifix. Alături de pian, pe perete, se află un tablou mare, cu fotografia Madelenei. În cabinetul negru se află un fotoliu comod pe care stă mediumul. În fine, în fața pianinei și a cabinetului sunt două rânduri de scaune pentru 12-18 persoane. În fiecare sâmbătă, la ora 20:30, sunt sosiți toți participanții, prieteni cunoscuți mai de mult, oameni cu toată credința și dragostea de a veni să stea de vorbă cu cei de dincolo, cu frații noștri, care au fost aici printre noi, oameni, și acum își duc existența ca oameni spațiali, ca oameni cu corp fluidic. Unii dintre participanți vin de la o distanță de peste 60 de kilometri, fie vreme bună, fie vreme rea. Fiecare asistent își ia locul desemnat de mai înainte, apoi odată așezat nimeni nu se mai ridică, nu-și mai schimbă locul. Se aprinde smirnă și tămâie pentru a se parfuma aerul camerei cu emanațiile acestor produse vegetale. Se face apoi tăcere. Doamna director se ridică în picioare și cu o voce tare și magistrală spune: "Rog tăcere absolută. Nu uitați, nimeni nu are voie să atingă materializarea." În acest timp mediumul stă în mijlocul sălii pe bancheta din fața pianinei, cu spatele la asistenți. Se stinge apoi lumina electrică și se face pentru câteva minute întuneric complet. Urmează o tăcere ca de mormânt. Mediumul, deși este în stare de veche, fiind un clarvăzător, vede totuși prin întuneric spiritele. El anunță că e de față și medicul egiptean. Acest medic este un spirit care a fost încarnat acum 3000 de ani în Egipt, unde a făcut mult bine omenirii, vindecând mulți oameni prin știința lui înaltă. Se face din nou lumină. De acum Blaze trece în cabinetul negru și se așează pe fotoliul său. Se sting din nou luminile becurilor albe și se aprind 3 becuri mai slabe și de culoare roșie. Urmează iar o pauză, într-o desăvârșită tăcere. Doamna Alexander se ridică din nou în picioare și anunță că o anumită persoană o numește și îi dă adresa. E bolnavă și nu-și găsește până acum leac. O voce se aude din sală recomandând răbdare. "Mă voi duce acolo să văd ce are." E vocea medicului egiptean. Doamna Alexander roagă imediat pe cei asistenți să-și îndrepte gândul către bolnavul necunoscut și, din toată ființa lor, să dorească vindecarea lui. După câteva minute de așteptare, medicul egiptean se anunță din nou și spune: am văzut și am făcut cele de trebuință, de azi în atâtea zile va fi bine." După 2 sau mai multe consultații de acest gen, începe ședința de materializare. La un moment dat se aud din unul din pereți 3 lovituri făcute de comandorul Campana. E semnul că ședința începe și deci să fie pornit gramofonul. Dinainte a fost pregătită placa cu cântecul "Cerul a vizitat pământul", cântată de un tenor, după care urmează "Berceuse de Jocelyn", cântată la vioară. Aceste 2 melodii vor fi repetate mereu tot timpul cât va ține ședința. Mediumul Blaze, așezat pe fotoliul său, după câteva tuse, gemete și suspine, adorme profund, rămânând într-o deplină nemișcare și liniște timp de 2 sau 3 ore. Spiritele, căci sunt o ceată întreagă de spirite, colaborează la fenomenele ce vor urma. Spiritul fiicei soților Alexander, fosta Madelena, se materializează cu ajutorul materialului procurat de la medium, un fel de materie viscoasă, albă, lucitoare și umedă, numită ectoplasma, că iese din corpul mediumului sau prin gura lui și a fluidelor pe care le atrage din atmosfera fluidică înconjurătoare și cu ajutorul fluidelor emise de toți asistenții. Deci cu ajutorul acestui material, ce provine din 3 surse, medium, atmosferă și asistenți, spiritul își creează prin intermediul forței de care dispune și după ideologia care rezidă în el un corp omenesc, absolut identic cu cel pe care l-a avut în viața trecută, corp, repet, absolut la fel cu al meu,
al dumneavoastră și cu al oricărui om. Odată ce corpul a fost bine constituit, de la o parte cele două perdele ale cabinetului negru și își arată mai întâi numai capul, spre a se obișnui cu lumina din cameră. În fine, depărtează de tot perdelele și se arată în fața cabinetului, înclinându-se, dând bună seara și surâzând asistenței. Grațios, pășește prin fața asistenților, îndreptându-se către părinții ei, își îmbrățișează și sărută mama, apoi pe tatăl său, sărut omenesc, sonor ca al oricăruia din noi. Părând că nu are putere destulă, se retrage în cabinet, unde își adună din nou forțe și fluide și astfel refăcută apare din nou. De astă dată ia în brațe coșulețul cu flori, îl aduce la nas și miroase, culege câteva garoafe sau trandafiri și, privind la asistenți, împarte la unii și la alții după inspirație. După o vreme se duce la pianină și ca un copil care nu știe să cânte poartă degetele peste claviatură sau lovește deodată mai multe clape. Sonoritatea pianului pare a fi un întăritor al corpului său fraged și efemer. Astfel, galvanizată, se așează pe banchetă și cu grație își potrivește faldurile rochiei. Am uitat să vă spun că rochia sa e totdeauna albă, ca un val de mireasă, dispusă simplu și în numeroase cute. La bust are o bluză decoltată, iar pe cap de cele mai multe ori un val care cade în lături pe umeri. De sub voal se văd numeroase șuvițe de păr care la fiecare mișcare ondulează și se revarsă peste sân, în diferite direcții. Rochia atârnă jos, astfel că picioarele nu îi se văd. Stând pe banchetă se întreține cu părinții săi sau cu o persoană din sală despre diferite probleme. De la o vreme, părând că obosește, că slăbește vitalitatea corpului său, se îndreaptă către părinți, îi îmbrățișează și îi sărută din nou, salută asistența, spunând, mă retrag, căci mediumul meu a început să obosească, și deodată pierde din văzul asistenței rămasă în uimire. În unele ședințe, căutând să împartă flori și persoanelor din rândul al doilea, se întinde peste cei din primul rând și atunci se desface puțin valul și bluza și cu această ocazie ei se văd brațele goale, roze, cu o carne fragedă, o piele catifelată și de un alb impecabil, ba chiar pare că, cu oarecare cochetărie în mișcări se desenează și sânul său virgin, precum și silueta șoldurilor ori a piciorului. După terminarea manifestării Madelenei, vine partea a treia a ședinței, manifestările unor spirite care nu pot să-și materializeze corpul întreg ca Madelena, ci numai o parte a corpului, de exemplu fața sau o mână. Așa apare materializarea parțială a tânărului pictor Daniel Fourier, materializarea mâinii primei soții a mediumului Blaise, numită Josephina, ba în unele ședințe chiar și mâna negricioasă a medicului egiptean. Ele iau mai întotdeauna cu mâna lor vie, vizibilă, cărnoasă câte un ecran luminos și îl poartă prin aer, ating cu el diferite persoane în chip de sărut, ori le închină în fața unora în chip de salutare. Alteori se vede cum aceste mâini iau câte o floare din coș și o oferă unui asistent. Se vede bine mâna, dar restul corpului lipsește, ca și cum spiritul a vrut să facă economie de putere și de material. De multe ori această mână te mângâie, o simți caldă, umană, ca a oricărui om. Mâna fostei soții a lui Blaise, care a fost o biată femeie muncitoare de la țară, e osoasă, cu pielea crăpată, aspră de muncă. Una din persoane căreia i se întinsese această mână a reținut-o puțin, dar curios, ea în loc să se retragă, s-a topit, a pierit, rămânând acea persoană cu mâna goală. În fine, cum ședința s-a terminat, un ecran special se ridică, trece prin fața asistenților ca și când un comandant trece în revistă compania sa. Se ridică apoi în tavan și de acolo se aude vocea gravă a ghidului campană care spune, bună seara! Sunteți mulțumiți? Pentru azi ședința s-a terminat, faceți lumină. Se aprinde lumina albă și lumea începe să-și facă reflecțiile, apoi rând pe rând se retrage, pentru a se reuni în ședința din sâmbăta viitoare. Multe condiții se cer pentru ca să aibă loc o asemenea materializare. 1. Temperatura camerei trebuie să fie caldă. La frig nu este posibilă nicio materializare, pentru că mediumul, prin faptul transei, pierde din căldura corpului său, iar dacă mai e nevoie să dea fluide umanizate din corpul lui, nu o mai poate face decât dacă temperatura camerei e ridicată. 2. Trebuie să fie întuneric sau, în orice caz,
O lumină redusă, pentru că lumina albă e prea puternică și împiedică concentrarea fluidelor. În plus, lumina zilei, lumina becurilor electrice conțin raze violete care ionizează atmosfera, făcând o bună conducătoare de electricitate și punând în pericol viața trupească a mediumului. Acești ioni aerieni lucrează asupra particulelor care constituie atomii și în loc să-i adune la un loc, îi dispersează, lată de ce spiritul, cu toată dorința, cu toată cunoștința ce o are de a manipula particulele electronice și protonice, nu mai are posibilitatea de a le aduna și deci să facă un corp de carne. Și când te gândești la ignoranța celor mulți care cer și argumentează ca aceste manifestări să se facă în plină ziua sau în plină lumină electrică, desigur că ei afirmă că aceste manifestări, făcându-se la o lumină obscură, sunt un subterfugiu al spiritiștilor. În ședințele de materializare se întrebuințează o lumină mai redusă, aceea a unor becuri electrice cu sticlă roșie sau învelite cu hârtie roșie, pentru motivul că razele luminii roșii au aproape același număr de vibrație cu cele ale fluidelor emanate din corpul omenesc. Și zămislirea copilului în pântecele mamei se face tot la întuneric. Numai cu trecerea timpului, numai după ședințe repetate, spiritul se antrenează, se obișnuiește încetul cu încetul, învață să manipuleze fluidele, particulele extrafine ale spațiilor, spre a le concentra și a face cu ele mai întâi o arătare fluidică, mai apoi una quasi umană și, în fine, una perfect omenească. Numai când spiritul a ajuns la o abilitate perfectă, numai atunci poate permite să fie atins sau fotografiat corpul materializat, atunci poate să stea în lumina zilei, cum a fost cazul materializării cu Kate King, făcută în casa marelui savant Vecrux. 3. Camera unde se ține ședința trebuie să fie departe de zgomotul străzii, pentru că vibrațiile dezordonate ale vuietului produse de circulație, de zgomotul străzii, împiedică gruparea particulelor care se dispun după anumite linii, în mod armonic. 4. Persoanele care participă să fie puține și întotdeauna aceleași. Motivul acestei cerințe este următorul. Fiecare persoană are o emanație proprie de fluide. Vibrațiile acestor fluide vor fi deci variate. Dacă vor fi puține persoane, ele se vor putea cunoaște repede, se vor înruri eteni, se vor simți apropiate sufletește. Această concordanță psihică, această simpatie face cu vremea ca să se stabilească și o armonie de fluide, adică întreaga asistență va emite fluide cu aceeași tărie, cu aceeași amplitudine, cu același număr de vibrații, creându-se o armonie ce va contribui admirabil la producerea materializării. 5. Oricare ar fi rangul și dorința celor ce ar dori să ia parte la asemenea ședințe, se recomandă să se introducă la fiecare ședință numai câte una sau două persoane străine, pentru că noua persoană din curiozitate va fi mai atentă, va privi cu ochii celui care n-a mai văzut și din ființa lui vor ieși fluide care nu sunt la același numitor cu al celorlalți asistenți. 6. Starea de umiditate a aerului din cameră sau din atmosfera ambientă să nu fie prea mare, căci în acest caz nu mai poate avea loc manifestarea. Astfel, în zilele ploioase manifestările sunt foarte slabe sau reduse cu totul, din cauza că umiditatea împrăștie ca și lumina particulele eterice. Într-o zi doamna Alexander a primit niște flori frumoase, pe care i-a stropit și i-a pus într-o carafă cu apă. Ei bine, în acea seară materializarea nu a avut loc. Ghidul Campana a explicat atunci: Doamnă, florile ce le-ați primit sunt foarte frumoase, parfumul lor e prielnic materializării, dar ele fiind prea umede, vaporii din carafa plină cu apă au împiedicat producerea corpului materializat. 7. E nevoie ca în timpul acestor ședințe să fie muzică. Undele, sonore, armonice, înlesnesc totdeauna fenomenele spirituale. Astfel, la începutul fiecărei ședințe, oriunde pe pământ, se cântă de cineva din asistenți la un instrument muzical, câteva bucăți melodioase, de preferință religioase. Se pot asculta și înregistrările pe suport magnetic, gramofon. Aceste vibrații armonice înlesnesc adunarea particulelor eterice cu care entitatea poate să și creeze corpul său de carne efemer. 8. În fine, între alte multe condiții este și starea sănătății mediumului, precum și a asistenților, dar mai presus de toate este liniștea, calmul lor sufletesc și concentrarea lor mentală.
Într-adevăr, omul pe pământ are două euri, eul inferior, personalitatea și eul superior, spiritul. Se știe că eul inferior, sub influența corpului dorinței și a celui carnal, emite din sânul său unde electromagnetice. La rândul său, și eul nostru superior, cel spiritual și nemuritor, emite valuri de energie electrică. Așa fiind, se înțelege de ce e nevoie ca atât mediumul, cât și asistenții să fie pe deplin sănătoși și în același timp calmi, senin sufletește, adică nesuferinți, neîndurerați, eliberați de patimi, pentru că ei trebuie să emită din corpurile lor, din eul lor extern și intern, energii ce vor ajuta sforțările spiritului dornic de a se materializa într-o haină de ocazie. În zilele când aceste condiții nu au fost îndeplinite, manifestarea nu a fost pe deplin posibilă. Această manifestare știrbită se traduce printr-o nesimetrie a corpului, lipsa frumuseții figurii, o ezitare a materializării, care luptă cu dificultăți și care se arată prin greutatea de a umbla și a vorbi. De aici concluzia care s-a tras: în afară de împlinirea acestor condiții, e nevoie și de o mare atenție a celor prezenți și o dorință vie ca materializarea să fie clară, puternică, în toate aspectele ei. O recomandare generală pentru toate cercurile de pe pământ unde se formează asemenea creații temporale, este ca acestea să nu fie atinse, pentru că e posibil ca ele să dispară ca fulgerul, iar dispariția lor bruscă să producă o traumă atât de puternică mediumului încât poate surveni moartea. Un asemenea caz s-a produs și la Mantes. Pe când tânăra fată se îndrepta către dreapta primului rând de asistenți, unul din ei, din curiozitate, o pipăi discret pe braț. Acest contact neașteptat, nepermis al unui om cu corpul materializat, a produs o disociere fulgerătoare a materializării, care s-a transformat cât clip din ochi într-un nor de mărimea unei portocale și care, ca fulgerul, s-a îndreptat către cabinetul negru. În același timp din cabinetul negru se auzeau gemetele mediumului și tot de acolo se auzea glasul ghidului Campana, care spunea: Doamnă, v-am recomandat să nu vă atingeți de materializare. De ce nu ați ascultat? Doamna Alexander protestează că nu a dat niciodată nimănui o asemenea autorizație și el rugă să-i spună cine este indiscretul care a făcut acest gest nenorocit. Ghidul nu a indicat pe îndrăznețul neascultător, care desigur că a făcut acest act ca să se încredințeze și mai bine de natura reală a manifestării, uitând că aici e vorba de o creație gingașă și efemeră, făcută după alte legi decât cele fizice. În anul 1926, în ziua de 5 septembrie, s-a văzut un fapt de o importanță și mai covârșitoare. Din cauze neprecizate, dar în special din cauza unei involuntare depresiuni de energie psihică a asistenților, s-a întâmplat că materializarea a slăbit din vioiciune, corpul său s-a înmuiat, figura ei s-a zbârcit, ofilindu-se ca aceea unei bătrâne, iar corpul a început să îi se turtească, afundându-se cu picioarele în planșeul casei, până în genunchi. La vederea acestei scene, mama îi adresă câteva cuvinte de încurajare și în același timp le recomandă asistenților să voiască puternic mental ca materializarea să aibă toată puterea spirituală de a se menține. La aceste cuvinte părintești, încurajatoare, și a valului de energie mentală primită de la asistenți, fetița s-a ridicat și și-a reluat forma completă, cu toată frăgezimea tinereții ei. Din cele expuse se trage concluzia că la formarea unei ființe de ocazie, a unei materializări, contribuie întâi spiritele prin forța lor spirituală, în al doilea rând mediumul, iar în al treilea rând cei ce asistă la ședință. Cu cât anii au trecut, cu cât ședințele s-au înmulțit, cu atât acest spirit, Madelena, a putut să-și creeze un trup din ce în ce mai bine organizat și deci cu o durată mai mare de timp. În anii din urmă așa de bine se perfecționase în a-și face haina sa de carne, încât în 1926, luna iunie, la o ședință Madelena se adresă domnului Alfonso Costa, fostul prim-ministru al Portugaliei și azi, 1933, ed. membru delegat al Portugaliei la Societatea Națiunilor, căruia îi oferi grațios brațul ei. Domnul Costa a declarat că a simțit lângă sine căldura corpului și frăgezimea brațului. 0. Doamne, cum să-ți mulțumim că ai permis această manifestare,
Această demonstrație că sufletul nostru nu pierde odată cu distrugerea lutului în care zace o scurtă vreme omul cel veșnic. Ce minunate simt operele tale! În mod normal, omul se zămislește, se dezvoltă până la punctul de a vedea lumina zilei în 9 luni, iar spiritele pot, dacă li se îngăduie, să-și fabrice un corp de carne în câteva minute. Vezi înaintea ta o ființă creată dintr-un fum, un om întru totul asemenea cu toată lumea, care se mișcă, vorbește, ridică obiecte, dansează, cântă la un instrument sau din voce, mănâncă bomboane, bea apă și deodată, ca o nălucire, pierde din fața asistenților. Ce minune! Parcă aud cum gândiți în mintea dumnea, mai mare decât și cu toate acestea tot ce v-am spus sunt fapte reale, naturale, dar necunoscute de majoritatea oamenilor. Cine dispune de mijloace bănești merită să facă un sacrificiu și să se ducă în Franța, spre a vedea asemenea fenomene. În acest scop e necesar ca în prealabil persoana care dorește să asiste la asemenea ședințe să scrie doamnei Alexander, pentru a supune din vremea această cerere la aprecierea maestrului nevăzut, comandantul Campana, și el dacă aprobă, vi se va fixa o zi hotărâtă pentru a lua parte la ședință. Până în prezent Madelena s-a arătat de peste 200 de ori. Faima acestor fenomene s-a răspândit în toată Franța, în toată Europa, peste tot globul. Din toate punctele pământului se îndreaptă militari, episcopi, medici, savanți, oameni cu preocupări și cu ranguri sociale diferite. Pe lista persoanelor care au vizitat acest cerc spiritist sunt trecuți oameni din America, Australia, Noua Zeelandă, ca să vadă cu ochiul lor acest uimitor fenomen, care demonstrează până la deplina convingere că sufletul este nemuritor. Au fost și din țara noastră multe persoane care au fost la Mantes și au participat la ședințe, dintre care cităm pe doamna Radovici, domnul locotenent colonel Gosianu, domnul inginer Stenulescu, doamna farmacist Bențe, domnul inginer Căpri și alții. Va veni vremea când și în țara noastră se vor forma medium de materializare și atunci mulți din necredincioșii noștri vor avea ocazia să vadă această sublimă operă divină. Terminând, aș dori să rețineți aceste puncte cardinale. 1. Corpul carnal pe care îl vedem, îl pipăim, îl îngrijim, îl adorăm și cu care ne mândrim este un simplu instrument trecător al spiritului. 2. Adevăratul om este o mică scânteie, nevăzută de ochii omului, care se află așezată în mijlocul creierului nostru. El este conducătorul corpului nostru. El este nemuritor și menit ca în decurs de miliarde de ani să prospere mereu, până va ajunge o forță infinită a cosmosului. 3. Pe pământ existăm noi, oameni, animale, vegetale și minerale, iar în cer, spiritele lor. Lumea de sus conduce lumea de jos. 4. Câteodată, când se permite de marile spirite conducătoare ale pământului, unele ființe umane ale spațiilor se pot arăta aici pe pământ. În acest caz ele au de obicei forma și limbajul uman al ultimei lor încarnări. Într-o zi, aflându-mă la cofetăria Riegier într-un cerc de colonei și generali pensionari și venind vorba despre om, de sufletul lui, mă întrebă una din persoanele asistente de la masa aceea dacă mai fac studii asupra nemuririi sufletului. Am răspuns că acest subiect mă pasionează din ce în ce mai mult. O altă persoană, din tabăra celor sceptici, declară că el nu crede în asemenea fapte. La această afirmație, un domn maior pensionar, cu numele Ștergeanu, afirmă că răuface de se îndoiește, căci de ar vedea un caz, 2, nu ar mai avea asemenea păreri. Eu am trecut printr-o asemenea probă și de aceea afirm că spiritul omului continuă existența și dincolo de moartea corpului. Și pentru convingerea dumneavoastră, am să vă povestesc o întâmplare petrecută în anul 1900, pe când eram capitan la regimentul de geniu din Focșani. La vremea aceea aveam în compania mea ca sublocotenent pe un oarecare Ion Grigoraru. Tot în Focșani pe vremea aceea exista o familie germană, consulul Germaniei în acest oraș, al cărui nume îmi scapă acum. El avea 2 fete foarte frumoase, cea mai mică fiind și o admirabilă pianistă. Grigoraru a văzut-o, a plăcut-o și ca umbra se ținea de ea. La grădina publică, la concerte, la balul de la prefectură, unde veneau și aceste fete, Grigoraru era nelipsit. Toată lumea observase înclinarea lui pentru fata cea mică a consulului.
Păreau doi porumbei ce se iubesc, încât făcea plăcere și celor ce au observat această iubire. În fine, sublocotenentul se decide să se însoare. Se prezintă părinților fetei și o cere de soție. Deși neamțul ar fi dorit să aibă de ginere un german, totuși față de tinerețea băiatului, frumusețea lui bărbătească, situația lui socială și simpatia fetei pentru el, acceptase această căsătorie. Dar a intervenit o problemă. Consulul nu avea altă avere decât o casă și un loc vast în jurul casei. El dădea ca zestre fetei lui jumătate din acest loc, atât. Cum cota de zestre era de 60.000 lei, rămânea să se stabilească dacă acest loc valora această sumă. Soția colonelului de la regimentul din Focșani, care urmărise dragostea celor doi tineri, aflând de această situație, rugă pe soțul ei să facă tot posibilul ca să înlesnească unirea acestor două suflete, care se iubesc atât de mult. Pentru acest lucru, colonelul numi o comisie de 3 ofițeri din sânul regimentului, care să vadă locul și să le stimeze. Acești camarazi, ca să vadă unirea efectuată, au declarat că locul valorează 60.000 de lei. Raportul a fost înaintat de colonel Ministerului de Război, care a dat un răspuns afirmativ. Pe baza acestei aprobări s-a făcut nunta și s-a întemeiat o căsnicie de mai mare dragul. Curând sosi și un copilaș. Când copilul avea 3 luni, a venit un ordin de la regiment ca să se detașeze un pluton pentru unul din forturile din jurul Bucureștilor, care la acea dată se terminase de construit și fusese înzestrat cu tot materialul de apărare în caz de război. Colonelul, neștiind care unitate să o detașeze, decise să tragă la sorți. A scris pe bilete companiile, le puse în chipiul unui ofițer și de față cu toți ofițerii a tras un bilet. A ieșit compania a 3-a a căpitanului Ștergeanu. Prin același sistem a fost tras la sorți din această companie un pluton cu ofițerii săi. Destinul a ales să plece la București sublocotenentul Grigoraru. A fost jale mare pe familia lui și a germanului, pentru că se despărțeau unii de alții. Și totuși ordinul trebuia executat. S-a îmbarcat în tren acest pluton, cu toată zestrea lui și cu toată gospodăria lui Grigoraru, și au pornit cu toții spre București. Trenul militar ajunse între stația Brazi și stația Prahova, de pe linia București-Ploiești, unde din cauza ploilor abundente, terasamentul se înmuiase, slăbind linia. Trenul, ajuns în acest punct, a început să oscileze. Era o zi caldă, cu zăduf. Soția ofițerului ieșise pe culoar cu copilul în brațe, privind la dreapta și la stânga. La un moment dat vagonul oscilă brusc într-o parte. Doamna își pierdu echilibrul și, într-o uitare de sine, căută să se rezeme de peretele vagonului. Prin această mișcare, copilul din brațele sale a fost proiectat pe fereastra deschisă a vagonului. Mama, văzând acest lucru, inconștientă, se repezi la ușă și se azvârli afară. În același moment vagonul se înclină și se răsturnă, târându-se câțiva metri, până la oprirea trenului. Copilul și mama au fost zdrobiți și prefăcuți într-o masă de carne și sânge. Sublocotenentul Grigoratu în acest timp se afla în compartimentul vagonului și cita niște note. Când vagonul s-a răsturnat, a ieșit pe o fereastră, căutând și întrebând unde e soția și copilul său. Soldații toți exclamau: o femeie și un copil sunt sub vagon. Grigoraru înțelese drama. O lovitură de trăsnet îi trecu prin creier și o luă la fugă peste câmp. Ajunse în comuna Brazi, la Han, obosit, cu tunică fluturând, cu părul dezordonat și plin de noroi pe ghete și pantaloni. Se opri și cu un aer dement exclamă: săracii, sunt sub vagon. Vai, soția mea, sărmanul meu copil. Țăranii au înțeles imediat că au de-a face cu un nebun. Dar în curând a venit vestea de la gară că s-a întâmplat o nenorocire. Un tren a deraiat. S-a strâns lumea, au sosit ajutoare de la Ploiești și au repus trenul pe linia ce s-a reparat. Soldații au fost dirijați mai departe la București, iar masa de carne strivită a copilașului și a soției lui Grigoraru a fost așezată într-un coșciug provizoriu, preparată spre a nu se strica și înapoiată cu sublocotenentul la Focșani, unde s-a făcut o înmormântare la care a luat parte tot orașul. A fost o jale nemai văzută în capitala județului Putna. Toate ziarele de la acea vreme au scris despre această nenorocire.
În locul lui Grigoraru a fost trimis la fort un alt ofițer, iar el a căzut într-o completă prostrație. Avea mintea tulbure, dar era liniștit. Colonelul a dispus să nu facă nimic, să fie lăsat în pace, să vină când vrea, să facă ce vrea, până își va reveni din groaznica lovitură a soartei. Într-adevăr, încetul cu încetul el se însenină, deveni din ce în ce mai conștient și își îndeplinea cât se poate de bine rolul de militar, dar era singuratic, tăcut, totdeauna trist de moarte. A trecut un an. Într-o seară de iulie mă întorceam cu soția mea de la grădina publică și în drum spre casă trecem pe strada unde locuia sublocotenentul Grigoraru. Când ajungem în dreptul ferestrelor casei sale auzim o melodie superbă interpretată la pian. Cum soția mea era o cunoscătoare a muzicii, urmase conservatorul din București, mă opri și îmi spuse: "Ce splendidă interpretare, ce digitație admirabilă! Dar cine să cânte la Grigoraru?" Și mai ales cum de cântă pe întuneric. Ei, bietul băiat, îi plăcea muzica. În fiecare seară soția sa, care era o excelentă pianistă, îi cânta la pian. "Se vede," spuse soția mea, "că a început să se consoleze. O fi având o prietenă ca să-l distreze puțin." A doua zi, spre seară, fiind prin oraș cu soția, îl vedem pe trotuarul opus pe sublocotenentul Grigoraru. Soția mi spuse: "Uite pe Grigoraru, ia cheamă el să ne spună cine cânta aseară așa de frumos." Imediat îl și chemai. După ce s-a apropiat și ne-a dat bună seara, soția mea îl întrebă: "Domnule sublocotenent, aseară trecând pe sub ferestrele locuinței dumneavoastră am auzit o muzică frumoasă, splendid executată. Dacă nu suntem indiscreți, cine cânta?" La această întrebare sublocotenentul și-a plecat ochii, s-a întunecat și a tăcut. Eu am intervenit: "Ei, dragul meu, ești tânăr, ești supărat, îți este permis ca o persoană tânără și drăguță să îți cânte la pian?" La aceste cuvinte sublocotenentul ridică capul și cu ochii holbați spuse: "Domnule capitan, memoria iubitei mele soții și a îngerașului meu nu se vor șterge din acest creier. Sufletul lor îl voi cinsti cât voi trăi. Altă femeie nu voi mai atinge." După aceste cuvinte se cuvenea ca subiectul să fie închis, dar femeia tot femeie, și soția mea reveni: "Respectăm sentimentele dumneavoastră și totuși te rugăm să ne spui cine cânta așa de măiestrit." La această întrebare nepermisă, el răspunse: "Eu." Soția mea răspunse: "Știu că dumneata cunoști notele, că plimbi degetele pe claviatură, dar de cântat și mai ales de o interpretare atât de artistică nu ești în stare." Acolo a fost o altă mână. Presat, constrâns într-un mod nepermis de insistența soției mele, el răspunse după un lung oftat: "Doamnă, v-aș spune un secret, dar vă rog, vă conjur să nu-l divulgați nimănui." Amândoi am răspuns că deoarece se face apel la onoarea noastră, nu vom spune la nimeni. Asigurat de făgăduiala noastră, el spuse: "În fiecare seară vine soția mea și îmi cântă o oră, două și apoi pleacă. Dumneavoastră ați auzit-o cântând pe iubita mea soție." La această afirmație am rămas amândoi înmărmuriți. Cum o să vină o moartă să cânte la pian? Corpul ei era la cimitir. Și soția mă atinse cu cotul, dându-mi de înțeles că sărmanul este tot nebun. Dar ca și cum ar fi înțeles starea noastră spirituală, gândul nostru, spuse: "Dacă doriți să vă încredințați de acest fapt, poftiți, veniți la mine și vă veți convinge. Lată, puteți veni astă seară, la ora 10. La această propunere am răspuns afirmativ și ne-am despărțit. Abia așteptam să se facă ora 10 seara. La această oră ne-am îndreptat către casa lui Grigoraru. Când să intrăm în casă, ușa se deschise și o bătrână ne întâmpină: "Bine ați venit! Mi-a spus fiul meu de venirea dumneavoastră, dar nu știu dacă a făcut bine de a divulgat faptul că soția lui vine în fiecare seară, să ne cânte câte o oră și apoi pleacă." Auzirea acestor cuvinte din gura unei bătrâne ce nu trecuse prin focul sufletesc ca fiul său, deci în toate facultățile mentale, ne-a făcut să reflectăm că în toată această poveste trebuie să fie ceva serios. Ne-au primit în salon și discuția se urmă despre mulțumirea ce i-a acordată Dumnezeu fiului ei, de a ști că soția și copilul său trăiesc, dar nu într-un corp de carne. La un moment dat intervine în discuție sublocotenentul, care ne rugă să-i permitem să stingă lampa cu petrol,
căci lumina face rău soției sale, așa i se ceruse din primul moment al apariției sale. Negreșit, pentru a fi părtași la marea minune de a vedea o moartă vie, am primit această propunere. Curând ochii noștri s-au obișnuit cu întunericul și vedeam bine obiectele din interiorul camerei. Deodată sublocotenentul spuse, Lato, vine. Ne-am îndreptat privirile spre ușă, dar aceasta nu se deschise și nici nu se vedea cineva. Facem ochii mari, ne concentrăm privirea și tot nu vedem nimic. Sublocotenentul ne spune după un minut, soția mea vă salută. S-a așezat la pianină și vă întreabă ce doriți să vă cânte. La această întrebare, cum era la modă pe atunci și se cânta de către toate orchestrele valsul lui Strauss, Dunărea albastră, soția mea propuse să cânte acest vals. Deodată auzim vibrând aerul din cameră de notele pianinei și un vals divin ne atrase privirile spre pianină. Simțeam cum notele se ridicau și coborau, vedeam scaunul din fața pianinei, dar nu vedeam pe nimeni cântând la pianină. Cântecul ne fură gândurile și ne-am pomenit când s-a terminat că sublocotenentul ne întreabă ce dorim să ne mai cânte soția sa. Atunci soția mea, o cunoscătoare a muzicii, ca să descopere eventuala șarlatanie, propuse să cânte Fuga, de Bach. Abia termină de spus și pianina răsună într-o execuție impecabilă cu această piesă muzicală. În fine, soția mea a propus și alte lucrări din compoziția lui Liszt și Beethoven. După câteva interpretări fără cusur, sublocotenentul anunța, acum soția mea pleacă, vă salută. Am privit adânc să străpungem cu privirile noastre și pereții, ne-am plimbat privirile prin toată camera și spre ușă, dar nici de data aceasta nu am văzut pe nimeni altul decât pe Grigoraru și pe mama lui. A aprins lampa, dar privirile noastre se întorceau mereu spre pianină. Ca și cum ar fi citit gândul nostru, Grigoratu se repezi la pianină, îi apucă mânerul lateral și o trase pe roțile ei departe de zid, zicându-ne, priviți, este o pianină obișnuită, nu are nici rulou cu foaie, nici dispozitiv electric. De fapt, la acea vreme lipsea electricitatea în Focșani. L-am privit și ne-am încredințat că nu avea nicio adaptare pentru o execuție mecanică. În orice caz, chiar de ar fi avut, acest dispozitiv nu putea să răspundă atât de prompt la comenzile soției mele, care a cerut fragmente din diferite opere ale mai multor compozitori. Am mulțumit pentru onoarea și fericirea de a lua cunoștință de un asemenea fenomen și am plecat acasă. N-am dormit toată noaptea. Am discutat despre această minune ca pianul să cânte, ca o fantomă nevăzută a soției sublocotenentului să vină să cânte, și ca el, sublocotenentul, să o vadă și să înțeleagă vorbirea ei, noi nevăzând-o și neauzind-o. Ni se părea o minune pe care nu am fi putut-o crede dacă nu am fi auzit melodiile acelea, execuția aceea divină, nu umană. Această comunicare dintre un pământean și un spirit aduse curând o schimbare, o liniște, o seninătate și o bunătate în ființa sublocotenentului, de nu mai era de recunoscut. Era iubit de toată lumea, era respectat pentru noblețea caracterului său. Afirma colegilor săi că e fericit că știe că omul nu moare, că spiritul trăiește în jurul nostru sub alte stări, că își cunoaște rostul vieții sale și că va părăsi această lume prin înnecare. Într-adevăr, destinul i s-a împlinit așa cum i se spusese de cei de sus. În anul 1912 se execută o mică manevră navală a flotilei noastre fluviale pe Dunăre cu concursul geniștilor, pontonieri. Într-unul din aceste vase, în șalupa, Trotuș, se afla și locotenentul Ion Grigoraru. În dreptul orașului Hârșova un vas austriac ce trecea în josul Dunării, lovi în coastă această șalupă, o sparse și în câteva minute s-a dus la fund cu locotenentul Ion Băncilă, maiorul Stoenescu, plutonierul Tănăsescu și locotenentul Grigoraru, care imediat când s-a spart vasul a îngenunchiat și a zis, acum, Doamne, slobozește pe fiul tău amărât în această existență pământească. Nu a putut scăpa decât sublocotenentul Gheorghe Petreșcu, azi colonel, și plutonierul Lancovache, azi capitan pensionar. Cei ce sunt mai în vârstă în Focșani pot mărturisi de aceste evenimente și personaje. Consemnat de mine, prof. Scarlat Demetrescu București, 16 mai 1926. Asterisc s-a afirmat că omul este coroana creației lui Dumnezeu pe pământ.
Această aureolă dată omului o merită pe drept cuvânt când vezi la ce înălțime de gândire s-a putut ridica. Rămâi uimit în fața calculelor lui minunate, a analizelor lui profunde, a cercetărilor și descoperirilor sale. Azi el scotocește fundul oceanelor pentru a reprezenta contururile sale geografice, încearcă să conserve razele calorice ale soarelui spre a le utiliza iarna sau spre a le transforma în alte genuri de energie necesare în industrie. Azi se cercetează compoziția atmosferei în păturile ei cele mai înalte, ori se studiază posibilitatea utilizării forței motrice a marelor. Omul scrutează cu telescoape uriașe abisurile infinitului, ori analizează prin bombardarea cu razele alfa ale toriului atomul de radiu, pentru a afla constituția lui, a electronului, protonului și neutronului său. Omul nesătule de a cunoaște caută mereu să fure secretele naturii, ale infinitului mare, macrocosmosul, ca și ale infinitului mic, microcosmosul, dar mai presus de toate se străduiește să afle ce este viața. Când te gândești că acum 100 de ani, dacă ar fi afirmat cineva că stând culcat în patul tău, vei putea asculta orchestra simfonică din Washington, opera din Milano, pe tenorul Cormai din Londra sau pe conferențiarul din Viena, l-ai fi crezut nebun. Nici în descrierile lui Jules Verne nu ai fi putut bănui că vom putea ajunge să călătorim ca păsările prin aer. Mâine veți putea vorbi prin telefon și veți privi în placa de sticlă mată figura celui care îți vorbește de la Praga ori de la Londra. Cine știe ce ne rezervă viitorul? Există o lege în universul întreg care silește ca mineralii, vegetalul, animalul, omul, planetele, stelele, toate și totul să se transforme, să avanseze spre forme mai bune, superioare. E legea evoluției, legea progresului. Omenirea, grație acestei legi, prin aleșii ei a făcut studii, observații, experiențe asupra materiei tangibile, analizabile în laborator, și a stabilit forțele care o animă, a găsit normele, legile după care aceste forțe lucrează asupra ei. Asterisc, în jurul nostru se petrec și fenomene ce se desfășoară în cadrul altor categorii de materii, ce nu se pot cerceta în laborator. Ele par a fi animate de alte forțe și după alte legi decât cele ale materiei fizice. Acestor fenomene li s-a dat numele de paranormale, hiperfizice, metapsihice. Dar în goana cea mare după cercetările lumii fizice s-a neglijat cercetarea acestor fenomene și energii. De vreo 70 de ani încoace, mari inteligențe, mari savanți ai lumii, din seria celor care au adus lumina asupra datelor științifice ce le posedăm azi, au început să-și îndrepte ochii și asupra acestor fenomene ciudate pentru ei, dar foarte normale și naturale, căci nimic nu se produce în univers care să nu fie natural. Dintre aceștia vă citez pe William Crookes, Russell Wallace, Charles Rickett, Frank Notzing, Oliver Lodge, William James, Ernest Bozano, Horowitz, Morsel, William Barrett, Lombroso, Camille Flammarion și mulți alții, unul mai strălucitor decât altul. Vă reamintesc că Crookes este descoperitorul Thaliului, al materiei radiante, al tuburilor fără aer care au condus la descoperirea becului electric de azi. El a lăsat o cale luminoasă în urma sa, plină de descoperiri și în domeniul fizicii și a chimiei. Wallace, marele naturalist, emulul lui Darwin, ne-a făcut cunoscută flora și fauna Oceaniei și Africii, regiuni necercetate până atunci de naturaliști. Rickett este membru al Academiei de Științe din Franța, profesor de fiziologie și cercetător neobosit al fenomenelor vieții umane. Cine nu cunoaște pe Oliver Lodge, profesor de fizică la Facultatea de Științe din Birmingham, unul din autorii descoperirii acțiunii ionilor în natură? Întreaga Americă îl cunoaște pe eminentul psiholog și filosof William James, fost profesor de psihologie la Universitatea Harvard din New York. Lucrarea profesorului și neobositului cercetător Ernest Bozano din Italia este tradusă în multe limbi și cunoscută în întreaga lume. Și așa, rând pe rând, tot mai mulți din oamenii de seamă ai omenirii încep să se ocupe și să experimenteze problemele transcendentale, probleme care până ieri erau desconsiderate ori batjocorite, iar cei ce se îndeletniceau cu ele erau socotiți minți obosite, autosugestionați, șarlatani ori candidați pentru balamuc. Seria acestor fenomene ciudate, uimitoare prin natura lor, e nespus de mare, dar pentru că nu dispun decât de o oră, mă voi mărgini la cele mai importante,
scrierea unui creion singur, scrierea proiectată, telechinezia, levitația, proiecții criptestezia, moniția, premoniția, telepatia, ectoplasmia. Presupunând că nu toată lumea cunoaște această nomenclatură științifică, sunt dator a da câte o mică explicație referitor la fiecare din ele. Sunt cazuri când în prezența unor persoane numite mediumi, din ființa cărora iese mai ușor decât de la o persoană obișnuită o materie eterică numită fluid, se vede cum un creion pus pe masă se ridică singur, ziua în amiaza mare, și începe să scrie pe o coală de hârtie albă. E un fenomen ce stârnește admirația și e socotit pe nedrept ca fiind un fapt nenatural, ca rezultatul unui truc. Pare ciudat, dar acest fenomen este tot atât de natural ca și când acest creion ar fi ținut și condus de o mână umană. Dar uimirea întrece limita și în mintea necunoscătorului încep să se nască bănuieli când asistenții, stând în semi-obscuritate 3-4 minute, după aprinderea becurilor electrice, constată 1-2 pagini de hârtie scrise cu cerneală în limba maternă a asistenților, ori într-o limbă străină sau chiar într-o limbă vorbită cu mii de ani în urmă. E ceea ce se numește scrierea proiectată, scrierea aplicată direct pe hârtie, fără niciun condei. Și astfel sunt lucrurile orânduite în lume, ca omul în viața lui să afle, să audă și să vadă lucruri ce pentru un moment îi tulbură mintea. Iată un caz. Stând într-o cameră mai puțin luminată, dar mai ales seara pe întuneric, asistenții văd pe un perete din fața lor o mână care scrie un text format din litere luminoase. Pare că ar fi reclamele luminoase ale cinematografelor ce în bezna nopții anunță trecătorului subiectul filmului ce rulează în acea seară, la acea sală de spectacol. Amintiți-vă de scrierea cuvintelor, Main Tackle Fairs, pe peretele palatului lui Nabucodonosor. În alte împrejurări se observă cum obiecte diferite, scaune, lămpi, statuete, călimări, se ridică din locul lor, călătoresc pe deasupra asistenților și se așează ușor pe un loc depărtat de locul de plecare. Acesta este fenomenul denumit telechinezie. Dacă dispui de un medium puternic, scrii un text pe mai multe bilete, pe care le introduci pe fiecare într-un plic bine închis. Le amesteci până ce nici tu ca autor nu mai știi în care ce scrie. La întâmplare alegi unul din ele și mediumul de aproape sau de la distanță citește, mai mult sau mai puțin corect, cele scrise în biletul închis. Aceasta este citirea prin corpuri opace, fenomen cunoscut sub denumirea de criptestezie. Cred că citesc în mintea dumneavoastră mirarea și neîncrederea. Cum să fie posibile asemenea lucruri? Până nu voi vedea și eu, nu voi crede. E firească această îndoială și e natural să doriți să vedeți pentru ca să puteți crede. Alteori obiecte foarte grele, ca de exemplu o masă mare de sufragerie, ce abia poate fi ridicată de 2 oameni, se ridică singură în aer 10-12 centimetri. În multe tratate se citează cazuri când însuși mediumul s-a ridicat până la tavan, unde a scris cu creionul, ca o amintire, ca o probă rămasă spre a demonstra și în viitor că a fost un fapt real și nu o halucinație. Acesta este fenomenul numit levitație. Cred că ați auzit și dumneavoastră de persoane care, conversând cu alții despre lucruri ale vieții, deodată se opresc din vorbă și exclamă: "Ce foc mare, văd cum arde o casă la un colț de stradă dintr-un oraș plin de fabrici, parcă ar fi rafinării." Ziarele ce apar în următoarele ore anunță că în orașul Ploiești un mare foc a mistuit o clădire din colțul străzii cutare. Acest fenomen a fost vederea din senina unui eveniment ce are loc în același timp, dar la depărtare. Alteori, pe când ești ocupat cu o lectură sau cu o activitate oarecare, îți apare o ființă aeriformă a unui prieten sau rudă. Știința populară spune că acela care s-a arătat moare. Într-adevăr, dacă notăm data și ora când a apărut acea arătare, aflăm ulterior că exact la acea dată și ora a avut loc decesul celui ce s-a arătat. Acest fenomen de percepere vizuală a evenimentelor actuale se numește moniție. În alte împrejurări, o persoană care are daruri deosebite de ale noastre, ale multora dintre noi, privindu-te în ochi ori privind în paharul din care ai sorbit puțină apă, îți spune fapte, împrejurări, bucurii ori necazuri prin care vei trece în viitor. E ceea ce se numește în limbajul comun o prezicere sau, științific, premoniție. Cum? În ce fel? Nu vă lăsați nici dumneavoastră până nu veți afla.
Dar cum să nu te miri când ai ocazia să auzi ori să citești despre faptul că o persoană gândind la ceva, un altul privind în jurul capului său și mai ales între sprâncene, îi spune cuvânt cu cuvânt tot ceea ce gândește. Mulți oameni care au avut acest minunat dar, pentru că n-au știut să și el ascundă, au fost socotiți ca asociați cu diavolul. Acesta e fenomenul numit telepatie. Dar toată gama fenomenelor ce îi sunt date omului să vadă e întrecută de arătarea în carne și oase, parțială sau totală, a unei ființe iubite sau străine care a părăsit lumea noastră materială. Fenomenului i s-a dat numele de ectoplasmie sau materializare. Acest fenomen a fost studiat 3 ani de zile în fața a tot ce a avut Anglia mai savant la epoca respectivă și anume Ian Crookes, prin intermediul mediumului Florence Cook, Charles Riquet, în orașul Alger, la Villa Carmen, cu mediumul Alice, Schrenk-Notzing și doamna Besson, prin mediumul Marta Eva, la Paris, și mulți alții. Când auzi sau citești că un om care a trecut pragul morții și al cărui corp a putrezit de mult într-un colț de cimitir, a apărut undeva în carne și oase, cu un corp cald, cu respirație și puls omenesc, care vorbește, se mișcă, cântă vocal sau la un instrument și apoi pierde dintr-o dată, nu poți să crezi, nu poți să accepți acest lucru. De ar veni toată lumea de pe acest pământ să-ți afirme acest lucru, tot nu te poate convinge, pentru că asemenea fenomene trec de puterea judecății omului dedusă din cele văzute din copilărie până acum și din cele deduse din datele științei pozitive pe care o cunoaștem. Este dar normal să zici ca și Toma necredinciosul, nu, cred până ce nu voi pune mâna să pipăi, până ce ochii mei nu vor vedea, spre a mă încredința de realitatea faptului. Da, numai în aceste condiții vă recomand și eu să credeți. Eu, ca profesor de știință pozitivă, vă fac această recomandare, vă rog mult, vă invit să doriți din toate puterile sufletului dumneavoastră să citiți, să vedeți și să experimentați. Să nu afirmați că este imposibil și să vă pierdeți vremea cu nimicnicii trecătoare, căci este imprudent să spui, imposibil. Imposibil nu există în natura, așadar nu refuzați să citiți despre aceste fenomene, să le vedeți, să studiați legile care le guvernează, să le acceptați ca fiind foarte normale. De ce vă fac această recomandare? O fac ca să nu credeți pur și simplu, deoarece credința este ceva subiectiv și subiectivitatea diferă de la om la om, după natura sufietească, după cultura fiecăruia. Deci ea nu are o bază sigură. Azi trăim într-o epocă când totul trece prin filtrul observațiilor și experiențelor de laborator. Nu ne mai e îngăduit să credem pur și simplu, ci trebuie să procedăm cu metodă și imbol științific, mai ales când e vorba de fenomene metafizice și metapsihice. Numai procedând astfel vom putea întrevedea cauzele lor și legile care prezidează la producerea lor. Grație acestei norme de conduită, azi în America, Anglia, Franța și Germania s-au creat instituții care fac diferite experiențe prin acești mediumi, creând o știință nouă, numită metapsihica. Și acum, după ce am făcut această lungă introducere, pentru ca să nu vin în fața dumneavoastră numai cu simple afirmații, vă voi descrie unele experiențe făcute de cercetători din domeniul manifestărilor psihicului nostru. Dintre aceștia citez pe Baraduci Darget, colonel de Roas, profesorul Carl Duprel, baronul Reichenbach și în ultimul timp, doctorul H. Durville. Și acum vă rog să mă urmăriți cu atenție în expunerea următoarei experiențe. O persoană care, din dragoste pentru descoperirea adevărului, se oferă gratuit la dispoziția experimentatorului, este așezată pe un fotoliu comod cu spătarul înalt. O altă persoană, numită magnetizor, se așează în fața acestei persoane și face cu mâinile pase magnetice de la cap până în dreptul pântecelui. Pentru că ochii de carne ai experimentatorului, fiind de natură fizică, nu pot vedea la rândul lor decât lumea fizică, deci nu au posibilitatea să vadă fluidele și fenomenele ce vor avea loc în timpul experimentului. Sunt invitați în această cameră un somnambul în stare hipnotică și un lucid, sau doi mediumi în stare de transă. Prin urmare, experimentatorul va ști ce se va întâmpla, pentru că va vedea prin ochii sufletești ai celor doi lucizi. Și acum, pentru că nu toată lumea știe ce e un magnetizor, vă voi spune că acești oameni au facultatea de a acumula din mediul înconjurător,
ca și un acumulator electric, mari cantități de materii eterice, de fluide, și le revarsă prin pasele lor asupra unei alte persoane. Este ceva asemănător cu ceea ce se petrece în fizică între două elemente cu potențial deosebit între care, în virtutea legii echilibrului, se produce o descărcare de energie sau de materie, de la cel supraplin la cel mai sărac. Din cauza acestui transfer de fluide se produce un proces intim în această persoană, care va avea ca rezultat fenomenele ce vor urma. Din primul moment la stânga persoanei de pe fotoliu se așează, la distanța de 1 metru, un alt fotoliu. După o jumătate de oră de pase magnetice se observă că persoana așezată pe fotoliu, deși a dormit bine noaptea precedentă, deși nu este obosită de vreun efort, simte că îi se împăienjenește privirea, că pleoapele îi se lasă în jos ca de plumb, că încetul cu încetul pierde conștiința locului unde se află și în fine, adorme profund. Nu mai aude, nu mai vede, nu mai simte nimic. A adormit perfect trecând în faza cunoscută în știință de stare hipnotică, mai exact magnetică. În același timp, pe măsură ce se continuă pasele, se observă cum din această persoană adormită, la dreapta și la stânga sa, iese un fel de fum, o ceață puțin nuanțată la dreapta în albastru iar cea din stânga în portocaliu. De la o vreme, pasele continuând, coloana din dreapta începe să se miște, îndreptându-se spre coloana din stânga. Mișcarea acestei coloane drepte se poate face prin fața subiectului, dar de cele mai multe ori trecerea se face pe la spatele corpului fizic al subiectului. La un moment dat, cele două coloane fuzionează, se topesc una în alta, formând o singură coloană verticală alburie. Se cere mare atenție din partea experimentatorului, mare prudență și mai ales multă răbdare, fiind în joc sănătatea, ba chiar viața mediumului. În minutele următoare coloana începe să se concentreze și ca urmare să se micșoreze, dar în aceeași măsură ea devine din ce în ce mai clară, mai luminoasă și în același timp din informă începe să se contureze, luând tot mai mult o formă umană. Și lucru uimitor, această imagine fluidică e identică cu persoana care doarme profund pe fotoliu. E dublul său, este fantoma ființei lui. Odată ce acest dublu s-a desăvârșit până la asemăna perfect cu subiectul adormit, el se așează pe fotoliul al doilea, luând aceeași poziție ca originalul. Orice mișcare a omului de pe primul fotoliu este reprodusă de fantoma de pe al doilea fotoliu. Acest dublu se poate reflecta într-o oglindă așezată în fața sa și se poate și fotografia, mai mult sau mai puțin corect, după împrejurări. Subiectul, deși adormit, începe să vorbească și să spună că vede pe cineva la stânga sa care seamănă foarte mult cu el. Ceva mai mult, dacă experimentatorul ridică mâna dreaptă în fața subiectului, acesta spune că și celălalt a ridicat mâna dreaptă. Repet, orice mișcare a capului, mâinilor, corpului, picioarelor subiectului e în același timp reprodusă de dublul său, de fantoma sa. Acum se procedează la următoarea experiență. Se ia o batista, se desface și cu ea se acoperă mâna subiectului. I se ridică brațul în sus și el spune, văd pe dublul meu că a ridicat brațul său drept, nu-i văd decât brațul, mâna lui nu știu de ce, dar nu o văd. Atât somnambulul, cât și clarvăzătorul de față vor vedea corpul fizic al subiectului, precum de asemenea și dublul său. Și curios, dacă mâna subiectului a fost acoperită de batistă, nici ei nu vor vedea mâna dublului fluidic. De aici s-a tras concluzia că materia fizică ce acoperă un corp fluidic nu lasă să se vadă acest corp fluidic. Dar dacă această materie fizică e bine îmbibată cu materie fluidică, atunci ea, asemenea unui geam, lasă să se vadă corpul fluidic. Lată și experiența convingătoare. Se ia acea batistă și se așează pe fotoliul unde a stat fantoma. Atunci batista se va îmbiba de materia fluidică a fantomei. De această dată, punând batista pe mâna subiectului, atât el cât și somnambulul ori clarvăzătorul de față, spun că văd podul palmei și degetele fantomei. Prin urmare, concluzia de mai sus este bine stabilită. Să urmărim acum experiența mai departe. Luăm un obiect oarecare, un buton, un ceas, o carte și îl punem în mâna subiectului. I se ridică brațul cu mâna ce ține acest obiect și el, asemenea celor doi lucizi de față, spune, văd că fantoma ține în mâna sa o carte.
Toți trei văd obiectul fluidic în mâna dublului, lată iar un fapt de o importanță deosebită. Orice corp, fie el viu, fie neanimat, are totdeauna în masa sa un dublu fluidic care este văzut de lucizi. Să nu uitați acest fapt de o importanță capitală. Corpurile fizice împiedică vederea corpurilor eterice. Tot ce v-am spus până acum nu se obține de la prima încercare. În acest domeniu e nevoie mai mult ca oriunde de multă răbdare și consecvență, atât de necesare mediumului, ca și experimentatorului, pentru câștigarea abilității și ușurinței de a lucra cu acest material subtil. Astfel se face că pe când la început experiențele erau greoaie și variabile, instabile, cu vremea devin rapide, sigure și clare. Continuând să se facă pase asupra persoanei din fotoliu, se constată că fantoma începe să-și piardă conturul, forma de om, încetează să mai reproducă mișcările subiectului și de la o vreme, devenind iar o masă alungită, se ridică vertical și se depărtează de pe fotoliul său. Să denumim această formațiune care începe să se miște fantoma numărul 2. Ajuns la acest punct, operatorul trebuie să fie atent și să-și impună verbal sau mental voința sa puternică, ca să dirigeze fantoma acolo unde dorește el, căci altfel în primele zile de experiență, fantoma se va mișca instabil, se va lovi de obiecte, neavând o deplină conducere proprie și ca urmare subiectul se va plânge că s-a lovit la picior, cap sau braț, deși nu s-a mișcat de pe fotoliul său. Începutul e greu, ca în toate. Cu timpul, acel ceva ce știința psihologiei îl denumește suflet, purtătorul de conștiință, pare a părăsi trupul așezat pe fotoliu și trece în fantomă. Din momentul acesta trupul devine un simplu instrument, o masă de carne absolut inconștientă. Acum toată conștiința a tot ceea ce se petrece în jurul său e trecută în fantomă, de unde întreține mișcarea și vorbirea corpului carnal. După aceasta, i s-a cerut fantomei cu toată delicatețea posibilă, să treacă printr-o ușă deschisă în camera alăturată. Ea răspunde la această solicitare și pornește, alunecând pe parchet sau plutind puțin deasupra parchetului, ajungând în camera alăturată. Dar experiența a fost plină de un înalt învățământ când s-a văzut că, la cererea experimentatorului, fantoma a putut trece prin perete, geam sau prin ușile închise în camera alăturată. Deci fantoma, având un corp supraeterat, are facultatea de a trece prin orice materie fizică, fie ea piatră, metal, zid, lemn sau sticlă. Tot din experiențele de mai sus s-a degajat și următoarea concluzie: fantoma poate să asculte de experimentatorul său, să execute anumite comenzi sau poate să le refuze. Cu alte cuvinte, fantoma are voința sa proprie. Rețineți acest fapt, pentru că are importanța sa, dovedind că aici nu este vorba de o sugestie și nici de o voință exterioară care manevrează pe adormit și pe dublul său, ci este o conștiință și o voință proprie care pot lucra după liberul lor arbitru. În fine, se prezintă forme noi de fenomene. Astfel, domnul D'Urville a observat că odată ce s-a ajuns la faza ca fantoma să fie capabilă de a se deplasa la distanță, dacă se continuă să se facă pase magnetice pe mai departe asupra subiectului, fantoma pare că absoarbe, pompează din atmosfera înconjurătoare materii fluidice grosolane, quasi-fizice, care intrând în corpul său o fac mai puțin transparentă, nemai permițând să se vadă lucrurile ca până acum prin corpul ei. În schimb devine mai vizibilă și capabilă de a executa acte fizice. S-a observat că trupul fizic al subiectului este legat de fantomă printr-un cordon fluidic, așa după cum copilul este legat de plasentă mamei sale. Prin acest cordon, care pleacă de regulă din dreptul umbilicului corpului carnal, circulă doi curenți, unul pe partea inferioară, dinspre pământ, de la corp la fantomă, și altul pe la partea superioară, de la fantomă la corp. Așa că orice impresie asupra fantomei se transmite corpului sub formă de senzație. Această dedublare de corp în fantomă nu trebuie să depășească 2 ore. La sfârșitul acestui timp se impune, ca magnetizorul, prin alte genuri de pase magnetice, să determine fantoma să reintre în corpul său fizic, prin partea dreaptă a acestuia. Subiectul trebuie lăsat liniștit, nemișcat și în același timp nimeni să nu se așeze pe fotoliul ocupat de fantomă, cel puțin 15 minute, pentru că fantoma a lăsat o anumită cantitate din fluidul său pe fotoliu și se cere un timp pentru ca pe cale magnetică,
tot acest fluid să se reîntoarcă în corpul subiectului. Prin urmare, din această experiență deducem că omul este alcătuit din două părți, corpul de carne și dublul său fantomatic. Dacă aveți ocazia să întâlniți în viața dumneavoastră o persoană înzestrată cu vederea lucidă, puneți-o să vă privească în întuneric și ea vă va spune totdeauna că vede în jurul corpului dumneavoastră o aureolă luminoasă, de diferite culori, de la negru, gri, albastru și până la albul strălucitor, totul depinzând de gradul de moralitate al celui observat. Această aureolă este expansiunea fantomei la exteriorul corpului carnal. Azi avem certitudinea că între fantoma închisă în corpul carnal și mediul înconjurător se face mereu un schimb de materii fluidice. Din afară, acest eter, care nu este altceva decât energie, este absorbit în interior, vitalizează corpul fizic, după care iese afară. Această ieșire de fluide din interiorul corpului nostru se face pe toată suprafața corpului carnal, dar mai ales prin extremitățile acestuia, vârful degetelor și a capului. Însă prin ochii aceste raze ies mai puternice și mai lungi decât pe oriunde, lată secretul ochilor care te farmecă, te magnetizează. Aceste efluvii emise de toate corpurile din natură, dar mai ales de corpul uman, se pot și fotografia. Nu trebuie decât să ținem mâna deasupra unei plăci fotografice câteva minute într-o cameră obscură și apoi prin developarea clișeului obținem fotografia mâinii. Examinând această fotografie vom vedea cum din vârful degetelor pleacă o infinitate de raze. Când corpul nostru fizic se dedublează în corpul carnal și fantomă, luminozitatea corpului carnal observată de orice clarvoiant nu se mai vede, pentru că ea aparține dublului care s-a depărtat de corp. Se procedează în continuare la o altă serie de experiențe. Se ia un ziar și este prezentat subiectului adormit. El va declara că nu vede nimic. Se ia ziarul și se prezintă fantomei. În orice parte îi se va așeza ziarul, fie deasupra capului, fie la spate, fie la abdomen sau vârful degetelor. Fantoma va citi cele scrise în ziar. Dar curiozitatea e și mai mare când corpul carnal adormit de la distanță va citi și el cele scrise în ziar. Abia acum spune că vede și el. Se ia apoi un ceas, se așează la urechea mediumului adormit și este întrebat ce aude. El răspunde că nu aude nimic. Se ia apoi ceasul și este dus la fantomă, care este la 3-4 metri de corpul carnal, și deodată mediumul adormit spune: ei da, acum aud tic-tac-ul unui ceas. Deci și în cazul de față percepția auditivă nu s-a făcut de corp, ci de fantomă, ca și în cazul văzului. Se poate face o experiență și mai uimitoare. Așezăm într-o cameră mai îndepărtată 2-3 persoane și pentru interesul cercetării le spunem să facă ceea ce vor ele. După aceea, fantoma este rugată să se ducă și să vadă ce se petrece în acea cameră, dar experimentatorul rămâne lângă subiect, lângă corpul carnal, ca să-l audă vorbind. Mediumul îi spune că vede în a treia cameră 3 persoane care se învârt în jurul unei mese și repetă tot ceea ce vorbesc acele persoane. Ca și pentru cele două simțuri, văzul și auzul, experimentate mai sus, mirosul, gustul, simțul tactil nu aparțin corpului fizic, ci tot corpului eteric fantomal. Astfel, dacă se pune sub nasul mediumului un flacon cu un lichid puternic odorant, de exemplu amoniac, nu simte absolut nimic. Dar dacă experimentatorul se duce la fantomă și îi prezintă acel flacon, atunci vedem cum mediumul își întoarce capul și își acopere nasul. Același rezultat ni-l dă și experiența cu simțul gustativ și cel tactil. Lată, de exemplu, punem în mâna mediumului o bucățică de sare și îl rugăm să o guste și să o scuipe afară, dar să ne spune ce gust are, dacă e bună sau rea. El o pune în gură, o scuipe imediat afară, dar afirmă că nu are niciun gust. Se face apel apoi la fantomă ca să deschidă gura, introducem în ea cu o pensă o bucată mică de sare și de această dată vedem cum mediumul scuipă și se plânge că i s-a dat sare. Cât privește simțul tactil, acest fenomen e mai apropiat de cunoștința dumneavoastră. Știți și dumneavoastră că un om căzut în stare profundă de somn magnetic devine insensibil la pipeit, este anesteziat. Ei bine, dacă înțepăm cu un ac pielea acestui medium, el nu simte absolut nimic, dar dacă înțepăm cu același ac fantoma ori punem un mic cărbune aprins pe ea, fantoma se dă înapoi,
iar omul de pe scaun țipă că l-am înțepat sau ars. După deșteptarea subiectului constatăm că pe locul corespondent are pe corpul său carnal o arsură sau o urmă de înțepătură. În cazul în care camera unde s-a făcut ședința a fost rece, fantoma fiind impresionată, se constată că mediumul când se va deștepta va avea guturai. De aici concluzia că mai întâi se îmbolnăvește ființa noastră fluidică și după aceea corpul carnal, că orice boală a fost precedată de îmbolnăvirea dublului nostru fluidic. Din cele expuse până acum reiese că ființa noastră este compusă dintr-un corp material, carnal, un instrument orb, prin natura lui insensibilă, neștiutoare, și un corp tot, material, dublul omului de carne, care simte și care posedă inteligență. Dacă se fac pase magnetice nu asupra subiectului, ci asupra fantomei, se constată că fantoma se desparte în două părți, una care se depărtează de fotoliul numărul 2 și devine mai strălucitoare, și alta care se reîntoarce pe calea cordonului în corpul carnal, făcându-l din obscur din nou luminos. Acestei părți care s-a reîntors în corpul de carne i s-a dat numele de corpul vital. El are rolul de a întreține viața corpului de carne, de a pune în funcțiune și conduce activitatea tuturor organelor. Din această cauză i s-a mai zis și corpul vitalizant. Privind acum cea de-a doua formație fantomală, se constată că are forma unei sfere alungite, un ochi cu vârful în jos, care poartă în partea ei superioară o sferulă mai mică, dar foarte strălucitoare. Întrebat mediumul ce reprezintă a doua fantomă, după reintrarea corpului său vital, el răspunde: acesta este sufletul meu, acesta sunt eu cel adevărat, căci corpul meu de carne nu este decât un sac în care locuiește acest suflet. Întrebat ce este sfera cea luminoasă, el răspunde: sfera de sus e omul veșnic, e corpul meu spiritual, iar cea mare, inferioară, nu este decât instrumentul corpului spiritual, cu care el se poate deplasa și manifesta în spațiile din jurul pământului după ce va părăsi definitiv trupul meu de carne. Acestei sfere inferioare i s-a dat numele de corpul astral. Deci din totalitatea acestor experiențe s-a ajuns la concluzia că ființa omenească se compune din trei părți: corpul fizic, corpul astral și corpul spiritual. Lată date științifice care au fost obținute de oameni învățați, înzestrați cu o voință de fier, cu o dragoste nesfârșită pentru adevăr, care ani de rândul au lucrat cu o răbdare îngerească pentru ca să afle ce este viața, ce este omul, de unde vine el și care e scopul existenței sale. Având în vedere aceste cunoștințe, am alergat și eu din casă în casă, uneori chiar și prin alte orașe, și unde auzeai că se produce un fenomen ce iese din cadrul vieții obișnuite, mă duceam să-l văd și eu. Cu această ocazie am întâlnit persoane care, fără să fie adormite de vreun magnetizor, adormeau singure și în această stare, numită transă, mi-au citit gândurile și am primit sfaturi și explicații foarte interesante. Am avut ocazia să aud pe un om sărac, cu o cultură destul de modestă, care în stare de transă mi-a vorbit de teorii științifice, a vorbit în limba arabă sau veca egipteană și ne-a scris cuvinte în limba sanscrită, de care nu avea nicio cunoștință. Prin intermediul unor astfel de mediumi căzuți în transă, de pe tot cuprinsul globului pământesc, s-a primit aceeași revelație: ființa voastră se compune din trei părți: corpul pieritor, lutul cu care sunteți învelit la exterior, corp născut din materialul planetei voastre, animat de corpul vital eteric, dar și el ținând tot de tera voastră. Când muriți, pe amândouă le lăsați pământului de unde au fost luate. Al doilea este corpul astral, sau perispiritul, corp care poartă în el simțirea, ura, iubirea, dorințele, patimile etc. Ele aparțin materiilor eterice ale sistemului vostru solar și al universului. Și în fine, al treilea, corpul spiritual, spiritul, creat de Tatăl nostru, creatorul tuturor celor văzute și nevăzute. El este ființa veșnică, e spiritul nostru ce va ajunge prin iubire și cunoaștere un înger, slujitor al luminii lumilor, al spiritului suprem ce cuprinde în sânul său tot infinitul. El, spiritul, și numai el este sediul inteligenței, voinței și memoriei. Corpul fizic, după moarte, îl veți lăsa aici pe pământ și veți pleca în spațiu numai cu corpul astral și spiritual. Acolo, după o ședere mai lungă sau mai scurtă, reveniți la naștere pe pământ,
pentru a învăța la școala vieții terestre. Și așa, din viață în viață, prin numeroase încarnări, prin numeroase suferințe, deveniți mai buni, mai înțelepți, mai știutori de cele din jurul vostru. Destinul vostru devine din viață în viață mai frumos, pe măsura silinței voastre de a împlini legile morale, legile divine. Lată în esență cele aflate prin mediumii de transă. Profesor Scarlat Demetrescu.